De ce nu se vede asta, bă? Ce nu se vede asta, bă? Așa, bă. Bună dimineața, soarele meu! Bună dimineața, scumpii mei! Ce faceți, băi, frate, băi? Bună dimineața! Am vrut să zic și eu. Bună dimineața, soarele meu! Frumos e zâmbetul tău! Dacă nu a venit afară un frig și o vreme de aia de zici că mai bine puneam colinde, ești de bun! Salutare, boys! Salut! Băi, am o veste să vă dau! Una bună pentru oameni, una poate să fie bună, poate să fie rea, băieți! Astăzi ne uităm în continuare la PMGC 2024. Este ultima zi pentru Redox să demonstreze că este o echipă, împreună cu Nigma, evident, să demonstreze că este o echipă senzațională și că vor lua până la urmă top 3 ca să se califice acolo în marea finală. Am văzut ieri o zi în care nu prea s-a livrat din partea lor, și anume zonele au fost destul de grele și destul de greu de accesat, astfel încât, gen, a fost mult prea greu să intre zone și, pe de altă parte, să supraviețuiască, să-i bată și să rămână acolo în zone. Am văzut că au fost super unlucky, frate, pe zone și chiar pot să le înțeleg frustrarea cu zona aia. A fost foarte grea, cam în orice meci, dar sperăm noi astăzi să vină karma și la noi și să avem și noi o zi bună în care, hai să nu zic că toate zonele să fie pe noi, dar zic eu o zonă sau câteva măcar în 2-3 meciuri bune, astfel încât noi știm să ținem zonele și noi știm să ne batem, doar că, na, trebuie să ai și un pic noroc, pentru că așa e PUBG-ul ăsta, îți trebuie și un pic de noroc așa în el, ești de bun. Haide, măi, Redox, măi, haide, mă, să demonstrăm. Pe de altă parte, boys, am reușit să dau de omul cu contul. De omul cu contul. Fix acum înainte de la stream am vorbit cu el. A spus că el se joacă, că ne urmărește și cu tot ce trebuie. Doar că nu știa el cu mesaje și cu de-astea și că numărul de telefonul mai are. Dar o să vedem, noi vorbim cu el după live. După live, doamne, vorbim cu el după meciuri. Și vedem acolo, discutăm cu el dacă vrea contul, dacă are ce face cu el și toate nebuniile astea. Vedem acolo după live, clarificăm totul, astfel încât 24 de ore încă n-au trecut. Practic el e în termen, să zic așa. Pedro. Și astăzi, băieți, sperăm la un minim, un win decent făcut. Nu am dat contul încă. O să vorbim exact cu omul care a câștigat, cu Pericică. Și vedem acolo după meciuri, că am zis că îl sun eu pe la un 5 când am zis că se termină meciurile. Să vorbim împreună, să vorbim împreună pe live, să audă toată lumea, să audă toată lumea cum am vorbit cu el, toate nebuniile astea. Pe de altă parte, IHC-ul trebuie să facă o minune astăzi. Se trebuie 24 de puncte din ce văd eu până la locul 11. Asta e diferența între Team Queso și Team Queso și IHC. Și știți, băieți, că IHC-ul de obicei în ultima zi ei joacă foarte, foarte bine. Hai să vedem dacă se aplică și așa, pentru că în PMGC Finals au rupt. Dar hai să vedem dacă se aplică și și acum. Nu joacă deloc slab Falcons. Sunt pe locul 4 la 126 de puncte. E clar că astăzi, după 6 meciuri, poate să fie chiar pe locul 1. Așa că nu. Falcons chiar au jucat slab în prima zi. Mi s-a părut că au jucat destul de slăbuți și în a doua. Dar ei chiar au făcut puncte și au livrat destul de multe kill-uri, sincer. Extragerea astăzi se va face în caz să te vorbești cu omul și spune, bă, nu am ce face cu el, nu vreau contul sau chestii de-astea. Dar dacă el este decis că vrea contul și că are ce face cu el, contul s-a dus către el, a fost șansa lui, a fost e dreptul lui să primească el contul, practic. Dar încă nu am dat contul, am vorbit 2 minute cu el înainte de live, că m-a sunat el înapoi și mi-a spus că chiar el se joacă. E un om destul de matur, dar aparent chiar el se joacă. Și el a făcut comanda, doar că a zis că numărul de telefon pe care încercam noi să-l sunăm nu îl mai are, știi? Nu mai ajunge locul 3, Nigma Galaxia se ducă direct în finală. Asta îmi doresc și eu, sincer. Asta îmi doresc și eu. Falcons, văd că au fost deja eliminați, ceea ce mă bucură pe mine. Nu mă bucur neapărat pentru ei, că sunt și ei o echipă bună și ieri chiar au arătat destul de bine. Dar mă bucur pentru Nigma Galaxia, că știi cum e, nu fac ei puncte, facem noi dacă e.
Dacă tot nu vrea nimeni, nu-l mai da. Îți dai seama că nu am cum să nu-l dau. Tombola o facem și extragem oameni până găsim pe cineva care să-l ia, că așa am și zis. Contul se dă. Nu pot să promit oamenilor că dau contul și apoi gata, domnule, am extras 3 oameni, nu vor 3 oameni, nu-l dau. Să veniți imediat, că au făcut ăștia 112 urgența. Să veniți imediat. Băi, și pe ce cont o să te joci? Am un cont secundar cu niște skin-uri din alea super rare din sezoanele 2-3 și o să mă joc pe ăla, cu skin-uri din alea OG așa. Ca să vedeți, băieți, că de fapt skin-urile chiar nu contează în PUBG Mobile. Skin-urile nu te ajută cu nimic la damage, la skill și la recoil și la toate nebunile astea. Skin-urile doar te ajută vizual, te bucură pe tine vizual. Dar nu trebuie neapărat să joci cu skin-uri ca să fii și bun. Ca idee. Încă nu vede ce uleg, oricum o să mai dureze până se scot alea, conectările. Așa că o să mai știu câteva zile pe el până se scoate o conectare, măcar ca să pot să-i dau omului contul. Că am toate conectorile, am toate, număr de telefon, mail, Facebook, Twitter, toate, am toate conectările, pentru că am vrut să le bag pe toate, astfel încât în caz să-mi hackuiește cineva contul, să n-aibă ce conectare să-și bage. Că îți dai seama cum ar fi fost ca eu să dau contul meu la tombolă și în ultima lună să zic, bă, mi-a furat cineva contul, nu avem cont de tombolă. Îți dai seama. Era destul de urât și am zis, bă, bag toate conectările, bag toate securizările, bag toate nebunile, ești de bun. Bună, Cătălina, bună dimineața, suflete calde. Eu să fac un opening de vreo 50.000 de UC-uri. Bun! Nu mă las, Seba, nu mă las, nu cum să mă las, ești de bun? Cum să mă las? Eu împreună cu jocul ăsta suntem așa! Împreună cu jocul ăsta suntem așa! Te pup, Mihaela, te pup. Nu se vede donația? Pe donația a fost pe... E pe TikTok donația, Alfeus. Sunt pe TikTok la cadouri din alea și n-am cum să le transpun și pe YouTube. 112 urgența! A venit cu... A, pe contul secundar de 50.000 de UC-uri! Păi acum pe contul meu secundar, dacă dau drumul la credit opening de 50.000 de UC-uri, păi cred că iau totul, ești nebun? Păi cred că iau totul, frate. Am 5 UC-uri, faci pe credit opening? Bă, da, cred că putem să facem un credit opening de 5 UC-uri. Și hai să vedem, boys, ultimele 6 meciuri. Hai să vedem ce sunt stare, mă. Nigma Galaxy. E ultima zi, practic, băieți, pentru Redox. Poate să fie ultima zi pentru el în PMGC, poate să fie ultima zi până la Survival Stage, sau poate să fie ultima zi până la finală, dacă e în top 3, intră marea finală. Salut, gata, te pup. 1-1-2, urgența. A nebunit concurența. Mâine live? Mâine suntem live cu ESF. Dar suntem live de la ora, dați-mi voie să de la 6 suntem mâine. ESF, ce joacă România la ESF? La Cupa Mondială. Da, facem live mâine de la ESF, dar facem de la ora 6. Te ninge în România, nu ninge doar la Brașov, că câteva minute am văzut și eu pe TikTok. Și bine că e de la 6? Da, și mie îmi place că e de la 6 și nu mai e chiar de ziua. Că ziua am și o treabă, frate, că sunt cu casa, cu toate nebunile și e haos un pic. Pe ce luai Redox, vezi o joacă în NGX, în Nigma Galaxy, și în momentul ăsta, dacă te uiți acolo în dreapta, este pe locul 5. A răspuns omul de ieri, chat, a răspuns omul de ieri, m-a sunat fix acum câteva minute înainte de live. Fix înainte de live m-a sunat, ești nebun? Ai 4 compatibil pe contul secundar? Nu am 4 compatibil pe contul secundar, dar am un M4 Umbrella, se numește, de la eventul cu Resident Evil din sezonul 3. Sau 4, mai știu exact. Și e foarte rare M4 ăla. Puțină me are. 1-1-2 urgența. Might not keep you in the circle forever, but there are definitely positions to play that have high ground in terms of scouting. Așa să-l pun și eu aici, să văd și eu. And you know that if you're making a wide wrap like this, a lot more time. Ba da, a răspuns omul de ieri. Fix înainte de live am vorbit cu el. Just to give you more scouting, because you really do not have a lot of information on the circle. Chiar e urât, ce anume să fie urât, mă?
Mai știu cine a scris. Mulțumesc, Spike-ule de ursuleț! Ce anume e urât, Stavule? Tu ești urât, bă. În 4 ăla. Bă, taci! Ești doar gelos că nu-l ai. Nigma Galaxy. Unde intri tu, oare, Nigma Galaxy? Unde intri tu, suflet cald, Nigma Galaxy? Unde intri tu, Nigma Galaxy? Putem un pic mai tare? Se aude ce tare? Încet, chat? Mai bine așa? Băi, mulțumesc! Zi-mă, Spike! T-au făcut ăștia infar. Bun, boys, pe locul 6 în continuare, băi, ești nebun. Locul 6, boys. Dar nebunia de live de ieri, bă. Persicată! Băi, frate. Dar aia e până la urmă. A, da, e tatăl tău, bă? Mă bucur, o să vorbesc cu el, fix după meciuri vorbesc cu el. Deci mulțumesc asta 5 puncte, mulțumesc pentru inimioare pentru Cali, băieți, mulțumesc pentru 5 puncte de la Bilboi. Mulțumesc pentru 2 puncte de la Costinopre, de la 2 porumbi. Mersi Mihai pentru inimioarele portocalii, inimioarea de membru. Jucătorul vor juca mâine pentru România, deci avem așa pe Overlaid, pe Lawrence, Arabau și Cristian. Cristian, vedeta României. Mersi Bobo, mersi Bilboi, mersi Jaba, mersi Mihaila pentru inimioara de membru. Mamă, chiar am emoții un pic pentru Nigma Galaxy meciul ăsta. E un pic cam greu. Dorin nu joacă, nu, Dorin nu. Da, Destiny Cristian, da. Salutări, salutare, vă pup, băieții mei. 1, 2, urgența. A nebunit concurența. 300.000 de tapuri! Ce da, mă, cele mai multe tapuri? Ce să vedem? Sav, cele mai multe tapuri? Alexandra, cele mai multe tapuri? Florin, cele mai multe tapuri? Lace? Ioana Iftime? Sometimes it's just not your day, it's not your week, it's not your group stage. Cristian is back, baby! With a test. Nade over towards Icy, but it's on the wrong rock there. Redox might take one in response. That does damage, but it doesn't get that full knock. 25 seconds before the blue zone is unresable as well, Blank. That nade's gonna do the trick. Icy goes down to one of them. Comes into the Snow X on the off angle there. Tixi trying to crawl forwards, but I think Nick should look to disengage here. Move compounds, but it looks like Redox has other ideas. Care și un knock VP-ul. Ar trebui câștigat fight-ul ăsta fără să moară nimeni. With the blue zone unresable almost, well, right now, Blank, it's not going to be possible. What a shift for Na'Vi and TJB on the top of Quarry. Yeah, Tongju Bao once again, no matter what circle is Bravo, bă! apparently getting the circle is the name of the game. A murit Redox, bă. Will find the entirety of Virtus Pro. Au luat fight bun, n-am ce zice. Au luat fight-ul bun, chiar n-am ce zice. Dar păcat de Redox. In alongside with Virtus Pro. So they don't have too much of a choice other than to go for the fight. And 4 elims, that'll be pretty decent for you. That knocks IWDRX out of au și probleme aici. And pushes Nigma Galaxy back up into the top 3 for the first time. Rămân 3 oameni, e bine, oricum. Who are struggling versus the onslaught. This is a TEDEREU, caută cont de PUBG, recomand pe cineva care de încredere. Nu prea recomand să-ți cumperi conturile, Redule. Sunt foarte mulți separi. Eu chiar nu am pe cine să recomand, că nu pot să pun baza în nimeni. Înțelegi ce zic? Că nu nici măcar pe bucurie, pe barabaj, pe nimeni de pe live nu recomand care mai aveau conturi și de-astea. Nu recomand pe nimeni, legit, că nu pot eu să pun eu toată încrederea mea pe care oamenii au căpătat-o timp de 6 ani să pun într-un om care poate mâine e foame rău de tot și vrea să dea țeapă. Și mă zic că, bă, TEDEREU, dar l-a recomandat pe ăla și ăla mi-a dat țeapă. Adică, știi cum e? N-ai cum. Chiar nu ai cum. Yeah, just knock your remaining. Again, nu e că nu vreau să te ajut, chiar aș vrea să te ajut cumva și dacă aș găsi o posibilitate chiar mi-aș dori să te ajut cumva, însă nu prea știu cum. Nu prea știu cum, chat. I was excited to see more from ASI8, but it feels like, you know, the plans
really did go right as soon as it moved away from that northwest side, which they're used to playing on here in the group stage. IWNRX though finding Fury. Mă, se vede pe IHC. Atenție! Au zona, IHC au zona până în momentul ăsta. Insilio at the top side of the hill. Oh, la moare. La moare, ridică acolo, moare. Aici mai bun din lume. Cel mai bun jucător din lume, chat. They've already sent 2 players down into the compound beneath, but it was a contested drop down into those sight lines. E greu, bă. E greu de zis cel mai bun. That smoke train and actually may have slipped through the cracks here. 3 players for Insilio, 3 players for IHC. Nu știu ce să zic. Nu știu, poate că Lazar, că joacă S12 cau. This set of compounds here. Neither team really wants to step too far forwards because you can see there's off angles. Tianba up a little bit across the way will take shots if they can. Bărbași, chiar să nu recomanzi. Legit. On that northern side. As it crunches over to TJB again. Da, unul TEDEREU parcă paraboi clar. Bă, unul actual, care să fie bun actual, gen. Nu care a fost bun. I mean, if you are a team that's chasing first place spot, I'd be pretty annoyed by this. The amount of times that Tongjibao has been able to secure a central position in the lobby, or at least a spot where it's sort of unplayable for a lot of teams to play at the back of it. Yes, Tongjibao, they are very good at holding these positions. However, you can't deny there has been some circle hook over the past few days. Especially on this circle. I mean, they have the high ground. A 7.000 zonă pe TJB, da. Da. Mă disperă TJB-ul. Mă disperă chinezii ăștia, pe bune mă disperă un pic. Plăga ochii mici și joacă bine, fraierii. Mă disperă un pic. Ce nu uitați, vineri, 15 septembrie, Black Friday pe tedereu.ro. Black Friday-uță pe tedereu.ro, fratelor. Bună ziua, neamțule! Zadirea presupun. Nu, clar nu Zadirea. Poate Zadirea pe Europa, dar nici pe Europa, cred că ar fi 9.000 mai bun decât Zadirea. 15 septembrie! 15 septembrie cu școala, mâncava și gura voastră. 15 septembrie, când eram eu mic, începea școala. 15 noiembrie, băieți, scuzați-mă. 15 noiembrie, că dacă vă gândeam că la septembrie anul viitor. 15 noiembrie, chat, Black Friday pe tedereu.ro, reduce de 50-60%, cam pe acolo, așa cu așa, măi. Atenție. Hello, poză! One player left for them to handle. Porsche with the nade cooking over towards Frozen. Sees him. Roll! That's on the both of the players are on the hump now. And Porsche is spotted. Sliver of HP and through the mâncăm în septembrie. Opa! Atenție! But Nigma Galaxy are on 6, Na'Vi are on 5, TJB are on 2. The chase is still as hot as ever. Ne intrat acolo, puteți să-i bate pe Vengeance, în dreapta. Of those elims through. Nigma Galaxy, e bună! 9 eliminations. What happened inside this lobby for them? Another disgusting nade over the top side from Nigma Galaxy. Tongjibao finds a shot over towards down to 3 now. A plecat imediat. Tongjibao looks more and more likely just to take absolute control, the reins over this game, the north shift as well. Damn, this Bravo, Nigma Galaxy, really wants Tongjibao to win. Bravo, Nigma Galaxy, bă. This is uncanny. A început foarte mult pentru ei. Incredible shift going their way yet again. S-au mișcat și de la Vengeance destul de repede cu revive, n-am ce zice. Unfortunately, they have just taken a knock from Na'Vi across the way, still on that east side of Quarry. They are going to have to shift north. The blue zone's putting pressure on. This is Six, who is at the back of Na'Vi's extended train position on that east side of Quarry. Will have to crunch back up to the front carriages of it. Na'Vi will have to move on in just a moment. Slap tras. Mâine la 12 pe Discord, fratelor, să te învăț un pic trasul. For Na'Vi, that compound has seen them safe for quite a while, but they need to cut out some openings on this east side. Să învăț un pic trasul pe băiatul ăla. Does move out of it. Here's Tiamba though, finding shots over northeast side. Frozen finds Navallo on a nasty backstab. Bravo, bă, Snowix, bă, ce omare Snowix. It's sad to see Navallo hit the deck. That is 10 eliminations so far for Nigma Galaxy and a really good streak out towards the top side of the lobby. Brilliant stuff, and 8 elims for Na'Vi. These top 3 spots, they're getting
confirmed on towards. I mean, IWNRX Caută pe ăla tu, bă, Snow X, bă. here with 4 relims. They're probably thinking, oh, you know what? This is a pretty decent game. Fiți-ar chinezoi ai dracu să-ți fie. Că nu vreau să vorbesc altfel, mai urât de atâta cu aia cu fu. Să nu mai zic cu fu. Ai dracu, chinezoie dracului. Futu, bă. For Zedwolf, it is a 1v2 that you'd have to be in versus Longs as well as Flower, but Îl bate un Rauf acolo. come up against. Ralph has to make this send down the hillside. The blue is pushing them like nothing else, and Flower just Bă, aveți 7 zone! Ați avut 7 zone la rând, ați făcut doar 3 kill-uri, că se spara rame! Acum i-ați scos și voi pe ăștia gratis și ați făcut și voi 6. Oh, lu. Ce nu halesc. Ce nu halesc, bă. Au avut 7 zone la rând pe Saho. Cum poți să-i bați cum poți să bați echipa care are 7 zone la rând? Dă eu și pe asta. Dă eu și pe asta și dă eu și pe următoarea și pe 9. Că oricum 9 e în mijlocul lor. Frustrant, bro. Frustrant, bro. E frustrant, bro. I mean, E frustrant, bro, jocul uneori. What are you meant to do versus Tongjabao? I mean, they control the southeast side, which is where all the teams are. There's 14 puncte de abilitate, bro, cu bătaie, frumos, cu încercat de intrat în zone, cu toate nebunile, adică, bă, noi chiar am făcut maxim din meciul ăsta, dar nu poți cu ăștia, frate, uite și tu cum stau. N-ai cum, pe bune, sunt și buni, nu pot să zic că nu sunt buni de GBU, chiar sunt buni, joacă foarte bine chinezoii. Sunt campionii pe pel, nu pot să zic. Chiar sunt buni fraierii. Bă, dar lasă-o dracu, băi, ieri toate zonele 6 sau o să le aibă pe toate, bă? Păi da, dar una e când te bați din zonă versus unul care nu e în zonă. Altfel e treaba când tu stai safe și nu vine blue peste tine. Alta e treaba. 2v1v1. Alta e fight-ul, uite, când TJB-ul e în zonă și ăsta merge pe burtă ca să intre în zonă. Altceva e, tată. Ceea sunt și aproape unul de altul, se bat între ei, dau cap în cap. Ia uite. A, mă, cât bulan să ai, mă. Cât bulan să ai, mă, mâncați-și gura ta. Oh. Oricum, Nigma chiar a făcut maxim din meciul ăsta. Chiar au făcut maxim. Maxim au făcut, bă. Mulțumesc, Escobar PMG pentru gufări și pentru cadouri, fratelor. Mulțumesc de tot. Mulțumesc tuturor acolo băieților care dau pe inima de membru. Nu e, mă, game knowledge, bă, că nu e game knowledge când... Că nu știi cum dă zona. Au doar bulan la zone. Te pup, Arsula, te pup. Nu e game knowledge, mă. Bine, au game knowledge, nu pot să zic. Dar aici a fost game knowledge, că nu... Că n-aveai unde să știi cum pică. Underwhelming performance on day 1 and even slightly underwhelming on day 2. Day 3 now the beginning of day. Dar e frustrant, mai frustrant când noi facem 10 kill-uri și încercăm să intrăm în zonă și ăștia stau în zonă și doar trag în ăștia care intră în zonă. Că îi prind în 9 și atât nebuneasă, adică nu știu, au făcut 9 kill-uri gratis, Samoria. Nu sunt pe 2, nu sunt pe 2, că Navi au murit mai târziu decât noi, au murit pe 3 sau pe 4, Navi. Fuck yeah! Oh, Apostol! Give us another one! Bă. Chiar mă oftig eu, mă oftig pe bune. Nu-i corect uneori jocul. Zona asta e 100% noroc, frate. Și nu e corect uneori jocul. Te pup, Bucurie, te pup, Alexandra, mersi, Kingule. Chiar mi se pare corect uneori jocul. N-ai ce să le faci. Bucurie, dacă nu mă înșel, mi se pare că tu ai câștigat contul, bă. Ce vei face cu el? Redox e român, da, Redox e român moldovean, practic, e și român și moldovean. El de origine din Moldova, dar are și cetățenie românească. Cum zice, cetățenie română. Îl dublează și îl dă mai departe.
Da, mă. 9 kill-uri făcute pe... Are dublă cetățenie, da. Da. Exact ce contul iarăși, bă, omul mi-a răspuns fix înainte de live. A vorbit cu omul care a câștigat contul ieri. Al treilea, practic, al treilea pe care l-am extras și nu a răspuns. Și nu avea număr de telefon, a vorbit cu el pe Facebook. Fix înainte de live. Și am zis, bă, hai să nu vorbim acum fix înainte de live în care nu doar sunt eu cu tine. Te sun eu după ora 5 și îmi spui dacă vrei contul, îmi spui dacă toate nebunile, știi? Și rămâne să vorbim cu el la ora 5 să vedem exact să vedem exact verdictul. Știi? Dacă vrea contul, el a zis că ne urmărește, că știe de live-uri, știe de tombolă. Adică nu e fix omul cu acei doi copii, chiar el se joacă, știi? Și ne știe, ne urmărește, a zis că știa de tombolă și toate nebunile astea. Știa că lumea comenta înainte de tombolă că vai, nu va fi tombola, că nu voi da eu contul și că de-astea. Știa că comentează aiurea oamenii și că s-a mirat că a câștigat contul, știi? Era așa, era destul de surprins că, sau surprins, mai bine surprins. Era destul de surprins că a câștigat contul. Și să vorbim cu el după meciuri. Am zis că îl sun eu pe la 5, că m-am gândit că pe la 5 se termină meciurile. Că de-aia se pară, nu, zicea că știe că urmărea pagina TEDEREU.ro și știa ce mai zic oamenii pe acolo de tombolă și de alea, știi? Că oamenii n-ați zis seama, comentează și că dacă participă la tombole de alea de pe TikTok care li se oferă, care li se promite iPhone 16 Pro Max și ia moe, vă dați seama că sunt mulți oameni care zic, bă, Tede, tu nu o să dai, frate, contul tău, că cum să dai tu contul tău, e țeapă, nu știu ce. Da, până la urmă a venit momentul, nu? Până la urmă o să dea contul ăsta, se dă contul. Mersi, Chingule, pentru inimă, te pupă. Da, e singurul pe care l-avem Costi aici în grupa asta, în grupa roșie. Chingule, mulțumesc de inimă! Aseară când am văzut că nu-l vrea niciunul, chiar am zis să vezi acum comentarii. Bă, eu am zis, indiferent, oricine îl vrea, că primul băiat a zis că era super drăguț. Al doilea a zis că are cont. Și m-am gândit, bă, nu, poate oamenii, nu știu, poate să și sceptici că nu cred sau nu știu, habar n-am. Dar până la urmă, boys, se dă cont. Se dă contul, pentru că am promis, mă, că dau contul, adică de ce dau contul? Am promis că dau contul la 5.000 de bilete, se dă contul. Am promis, am băgat în asta, n-aveam cum să dau înapoi. Și nici nu vreau să dau înapoi, ești nebun? Am și promis, eu nu mă țin de cuvânt și mereu când fac lucruri și când fac promoții și fac concursuri și toate nebunile astea, mereu mă țin de... mereu mă țin de promisiuni, adică niciodată n-am dat înapoi, cu nimic. Ce naibii, stau să zic că dau contul și pe unul mai dau contul? N-are mă cum. Da, o să mai joc PUBG, evident că o să mai joc PUBG. Îmi place jocul ăsta prea mult, de ce să mă lase PUBG? Oh, stai să ne punem așa. N-am cum să mă lase jocul ăsta, chat. O 171 de like-uri acolo, vă mulțumesc frumos de like-uri, boys. Bă, momentan o să mă joc pe un cont secundar și văd eu dacă am Damblaua de a mai avea skin-uri din nou, știi? Dacă am mai avea skin-uri din nou, văd eu un cont pe care le iau de la prietenii mei, nu-l cumpăr de la necunoscuți, gen. Îl iau de la prietenii mei care știu că sunt safe. Salut, Paolo, te pup. Hai că și avem cum să le primești tu, evule. Dacă tu stai în UK, nici îl livrăm în UK. Îți vând cont? Da, vole, fă-mi un preț corect la contul tău și îl dăm și până la tombolă. Bă! Poți să fii unul dintre prietenii tăi, te pup, prințele, te pup, șefărățele. Te dau cont degeaba, nu vreau un cont degeaba, pe bune, chiar nu vreau. Nu vreau să fiu la mila oamenilor, pe bune. Chiar nu mi se pare că ar fi corect să dați voi conturile voastre gratis. Legit. Also possible late rotates into IWNRX and gets a Roy if they survive Furia, but unfortunately for them it was just not quite able to work out because
I mean, Jukes, we've played Sanok so many times. The terrain south of Paradise. Sau bag bani în contul secundar dacă mi se pare mie că mi se pare mie niște skill-uri care chiar merită. Îmi dai 1 leu și ți-l dau să nu zici că e pe gratis, să zic, bă, da proste, Iulia, nu? Ivan se mai joacă. Vezi că e greu. Contul lui Ivan trebuie să-l dăm la 10.000 de bilete, mâncați-și gura ta. Că e greu contul lui Ivan. Ce 10.000, vreo 20.000 de bilete ține Tomul la 2 ani. E greu. E greu contul lui Ivanes. Even IW and RX were able to get some consistent points in that last match, make it even harder now for you to catch up to these teams and break through to top 3. And whereas at the bottom of the tables, I mean, we did have nice. here able to put them up to 10th place, which is going to be very important as we progress through the day because a gap is starting to grow here as well in the bottom of the rankings, where previously it wasn't that many points. But we didn't see Furia, we didn't see Virtus Pro really step up. Ultra Ego getting 0 points on this game. I hate to say it, Max, but it's looking like your boy Rosemary might not make it through. Well, unfortunately, it's a reality I have to kind of accept, Jason, that might be happening here. I mean, at what point do we start counting out for real some of these bottom squads in the bottom 5? Because we're going to get to that point where right now, IHC technically, oh yeah, they might be able to do a bit of a comeback, but if they still remain in that position by, you know, game 3, I'm telling you, IHC are out, then it's going to be VP. We're going to go up that list really, really quickly. Game 1's already done. Bă, și Navi se mișcă bine, bă. Dar n-avea făcut o schimbare, mi se pare, la roster, nu? La echipă. Uite, bă, ce sunt astea? Sunt 6 meciuri? Dar deja primul s-a terminat, deci mai avem încă 5 meciuri. Yes, they are, man. I mean, IHC, VP, I think they need Palanciucule, să folosesc niște telefoane Infinix se numesc ele. Nu vreau, mă, Wave-ule, codul tău, lasă-mă codul tău, că nu vreau. Nu vreau coduri care ați băgat foarte mulți bani. Până o să vă pară rău. Mersi, Daniel Miță, opriți! Nu vreau conturile voastre, legit, chiar nu vreau conturile voastre, mai ales conturile astea super valoroase. Yeah, we have to see eventually. I'm even looking at Tiamba and Get Roy here. We need to see a game if you want to. La 10.000 de bilete dăm slotul de final al lui Redox, dar tombolă. The race to make it survival stage. The race to get out of the conversation in the first. 101.000 de tapuri! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Something to fight for here going into these matches and going into. Am eu un cont apucat toată 50 de euro. Bun! Ce ieftin asta? Let's head into our first Erangel of 3 of the day with John Allen and Blaine. I absolutely agree 100% that it is gonna be Milta Power. Dimita Power către Giorgio, încolo se duce zona, ia să vedem. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see. Yeah, we do have a bit of an interesting. Ai, ăștia zer din Navi. Again, I think that when we look at these games, it is so difficult to call who's going to be dropping out. Bă, da, zer era foarte bun. There is a fair few teams that I think all of us here on the broadcast do want to make it into that top 3, but it's hard to decide. Azi era Cateringa, era foarte bun fraierul. Eu nu-ți dau nimic, că n-am. Am văzut, Evule, dar nu vreau contul tău. Nu vreau conturi în care ați băgat mulți bani. Nu vreau conturi, chiar nu vreau conturile voastre valoroase. Azi e în guild acum? It's kind of anyone's game. I mean, you're playing 3 days. You're only playing 2 days of games, which makes it very, very volatile. And it is definitely just that last chance that you are trying to cling on to. So hopefully. Nu, guildul n-are cum să-și mai schimbe rosterul în momentul ăsta. And bidding for the top 3 spots will be able to put up their best show today, because right now the top 3 just had a pretty banger game, right? A lot of double digits being displayed towards the top. Yeah, a huge amount towards that top. Oh! Hai că e mai bun în Cica un pic. Hai că e mai bun un pic zonica asta. Haide. Hai pe ei că sunt pe noi. Nu nu e același jucător, Cosmin. With Nigma, Galaxy, Tongjiba and Navi all having really strong matches. I think you look at Tongjiba 161. Let's go, boys. Let's go, champs. Cleared themselves in towards a Sper să nu mai băzone turbați așa de chinezoi. I think it'll depend on this next map, but now the fact that we are on that northwest side, Wave, suflet rece, suflet gheață.
Mai prezentator români? Bă, nu. Nu prea. Eu sunt prezentatorul vostru român, Răzvi. 139 de puncte. Deja 22 de puncte diferență față de DJB, bă. Team Queso, their countrymen, they have been looking for a little bit of an improvement so far over the course of this tournament, but right now they're on the bubble. 7WG did manage. Dacă nu mi-accept scondul de blestem, stai mă dracu cuvinte mai nebuni la cap. Auzi-l cu aia, mă, blesteam ăsta. Auzi-l cu aia. Ce vrea băiatul meu? In PMGC league stage has been individual errors. They're trying to clean that up. So I know Blank was talking about just teams having to be a little bit more disciplined, especially those bottom teams. This is one team that has to do that, but they also have to be willing to take risks. And right now, the energy is not quite there yet for Team Queso. Hopefully they can pick it up. Team Queso. Vrea Team Queso să se califice și ei, mă. Yes, Marmo. Absolutely. More discipline, individual mistakes. Am crezut că m-am mai strigat sau ceva. Their games haven't been going as strong as they could do, and right now is not the time. Pe Nigma, bă, 2? Bă, în top 3 vine astăzi. I think it's fair enough when you get down towards 12th place. Deci am observat că nu au skin-uri pe mașini sau nu au voie, nu au voie cu skin-uri. Nu au voie pentru că unele skin-uri pe mașini, uite, cum sunt pe Daci sau pe cupeuri sau pe alea, au alte dimensiuni, nu alea reale, gen, știi? Ai văzut și tu, nu știu, cum e Tesla, cum e, sunt mai grase, mai înalte, mai lungi, știi? Și toate astea, hai seama că strică hitbox-ul, știi? Strică realitatea jocului și pe de altă parte strică și unghiurile prin care ar putea să tragă jucătorii. Bă, nu mai scrieți pe chat-uri că vindeți conturi sau de-astea că vă dau mut. So it's going to be an absolute war up until those end moments, and for these teams it is a case of românul. Cred că scrie pe ecran aici jos, bro. Uite aici. Get ahead and do what needs to be done here in these matches, but it is that discipline that is required. Da, arme am înțeles că au voie doar cu armele care sunt skin-uri de PMGC. Știți că an de an au băgat skin-uri de PMGC, cum e berilul ăla de PMGC, cum e scarul ăla pe care l-am și eu mitic de PMGC, prima armă mitică din joc. Ce mai... nu mai știu ce arme mai erau. Berilul și scarul mi-aduc eu aminte. Da, am dat de om să-i dau contul, da, o să vorbim cu el fix după meciuri. AUG-ul ăla, AUG-ul, anul ăsta Groza, practic toate doar skin-urile de PMGC atât au voie. Right now, it feels like Tianba is kind of on this island on their own, just sort of the only team. De ce ne-ai că nu te super, nu m-am supărat în viața mea. Mi-aș dori să câștige Nigma Galaxy, bro, sau măcar să fie în top 3. Atât îmi doresc, poate nu vreau să fie chiar locul 1. Deși merită, din punctul meu de vedere, că merită un pic mai mult decât chinezii, parcă s-au luptat un pic mai mult. Ori chinezii știu mai bine să ia zonele, ori nu știu, mi se pare că Nigma Galaxy legit s-a luptat mult mai mult pentru punctele alea decât TGB-ul. Ghetto Roy and Vengeance are the interesting ones to me because I look downwards and Cilio, FaZe, Team Queso, Alter Ego, Furia, VP and IHC all have this pedigree behind them. So it's just odd to me seeing that, you know, it's Ghetto Roy and Vengeance who are ahead of them here. And I think that they have just had Debub, what the fuck, debub. 114 de tapuri. Bă, dacă e că s-au blocat tapurile alea, bă, nu mai merg, bă. Nu știu, bă, chat, la mie nu, la un dat merg tapurile, adică merge clasamentul de tapuri acolo, de aprecieri și după se oprește, se băguiește. Te pup, Fabiane, te pup. Doamne ajută, mersi frumos, bă. Mersi frumos, Fabiane. N-au voie să face glaciar, nu? N-au voie. Fără glaciare, salut, Ionuț. Dă-ți bă să și ciocul jos de reu? Cred că arată rău de tot. Uite ce termină pe 100%. Bă, sunt foarte pregătite, adică clar, dacă au câștigat Pelu, care, bă, Pelu e nivel de PMGC.
cum joacă chinezoii ăia toți pe acolo. E clar că au potențial imens. Au potențial imens, dar nu știu dacă și la finală. Tu le joci oricum ai 19 ani, dacă le dau jos chiar că zici că am 19 ani. All three of these teams just need one more big game and then they're pretty much set for the rest of the day because bă, Sava, sunt de acord cu tine, dar pe de altă parte când te uiți la TJB și vezi că au 20 la rând zonă de zonă, te frustrează un pic. Adică te superi un pic pe ei. Adevărat, Jordan, trebuie să facem să mor, da. Mamă, ce vreme urât afară. Vine iarna să mor, trebuie să mor, dacă nu cred că trebuie să... Și ar trebui să punem chat? Asta trebuie să stăm să ascultăm, mâncava și gura voastră. For teams at the top, the worst thing that can happen to them is to go to survival stage. Still much less favorable results, as I said before, right? For survival more favorable than getting knocked out. Vin sărbătorile. Vine sărbătorilor, fraților! Merge! Facem brad după live, la fiecare obiectiv punem un glob. Auzi, marmă. Fiecare vede ce e frază rău. La cum era? La pisicuțe Leon dăm petarda în bradă. De 27 de ani, fratelo. Bă, ce frumos sună, bă. Bă, ce frumos, bă. Alt vibe, bă, tată, bă. Altceva, băi, tată, bă. That didn't go well and it could have gone better. For instance, even that fight versus FaZe, I think cel mai mult are Steaua din vârf, da. Quite central. I think you give up the la TikTok univers faci Bradu pe foc. La TikTok univers îl arunc de la 10 metri. Bradu. If you want to catch up with Falcons, well, you can vote for them to be the team that is interviewed. If you're enjoying the interviews, you guys, the fans, have the opportunity to let us know. Cam bătrânel, măi, frate, măi. Dar aia e până la urmă. YouTube channel, you can cast your vote for either Falcons, Na'Vi or Nigma Galaxy. We're all on standby. Asta viața e frumoasă, nu contează ce vârstă ai. With 7WG at some point during the show, so make sure you are voting to say which team you want to hear from. So we'll catch up with them, get you all that juicy gossip as to what they're feeling, how they're looking at the last set. Deci ai închis melodia, că mai aveam un pic până terminam de Podovi Bradu. Make sure you head on over there to have your say. Let's go, băieți! Let's! Băi, e bună zona! Băi, e bună zona! Plenty interesting, Blank. IHC at the top of Everest, overlooking their domain.
Mersi, Ionuț Vasescu. Mersi frumos, Joja. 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 Alex, Joja de ulei? And this is one of the circles that I really want to watch. I don't think we've seen too many Everest circles before, and I always really like the dynamic. Se deblocă Virtus Pro. Ăla e nivelul lor, bro. Ăla e nivelul lor, Virtus Pro. Ce să facă ăia? Along the base of Everest itself. Ce să? Ia uite-l, poți aici că e încazemată, mâncava-și gura voastră. Mai trage, se mai bagă la cutie. Ia uite-l. Voi vedeți că în 12 minute nu s-a eliminat niciun jucător în 12 minute. După faza grupelor, ce urmează? Urmează pentru echipele care sunt între locurile 4 și 11. Urmează un Survivor Stage împreună cu Last Chance, care de acolo se califică doar 6. Dar pentru top 3 merg direct în finală. Deci Nigma Galaxy, dacă au top 3, merg în finală direct. Topped that one off with a hashtag discipline, which I think is fairly apt. He's also brought up in our group chat that this is a circle that IHC used to qualify for PMWC in the spring. So definitely something that they are familiar with and they're ready to fight for it. IVNRX, Extragere, ai luat acolo pe Yamak, bă, din Vengeance. Oh, you're right. Oh my goodness. I think it was Kalaris actually. That's my bad. Yeah, you gotta give him credit. Credit where credit's due, you know. It was Hot Jukes. Ok. Easy kill. Ai evoluat mult TJB-ul, bă, erau foarte buni oricum, Cristiane. TJB-ul, numai TJB-ul ăla care juca pe Europa acum 2 ani sau când jucau ei. Sunt TJB-ul ăia de... Sunt TJB-ul de China, boys. Ăștia, nu sunt aceiași. Atenție. Or do they send away? This is one of those spots where you can get good nades over towards the top. There's a little ditch here where you can see Falcons playing in, and I think for Na'Vi it might just be a case of leave this alone, try and head further in, but Team Cases already picked up that strong compound that sits on the western edge of Everest, and Na'Vi's been pushed out into the blue. Te busi, Rodule, salut! Navi nu mai vrea bătaie, mă! Navi fuge de bătaie într-o situație de 3v2! Le târșă! Le târșă de locul ăla 2! Le frișcă! We'll get away with 3. Japanese boys in vengeance, MDC-ule. It's a quick decision they make because they know Japanese. Stage 4. That's where the circle's going to really start. Bă, da, 2 români în finală PMGC, băieți, dacă se califică și Nigma Galaxy din top 3, avem 2 români în finală de PMGC. Ăsta e cel mai bun an competitiv pentru România. Over on this western side, so we got Nigma Galaxy Team K. So cel mai bun an competitiv pentru România, 100%. They have this small field with the ridge sides on the roads to play around with. You can see that IHC already finding the shots over towards 6, knocking him out. Uite-ți scarul ăla pe care vorbeam de PMGC. Are hit effect ăsta. Dar nu-i arată hit effect-ul, bă. Eu n-am văzut hit effect-ul când am tras în el acum. As the nade over the top from QZ to just make life all the harder. From the south side, the crunch is on. This is just a one-player flex out from Tianba. Nigma Galaxy really sit in front of the Falcons. That is their major hurdle, but it's just so hard when you've got a pest over the ridgeline just launching nades at you time and time again, even if he is getting backed off, but gets that healing on. Falcons just have to slow things down. The question I have, though, is where did Tianba go? Because of the circle shifting off of Everest, they do have to move out to the east, but there isn't too much conflict there for them to worry about. Atenție, bă. Zi, mă, nisinăurile, așa par? Așa par, așa bine par? Că doar m-am spălat. Cred că doar de-aia. Somewhat no man's land. Joacă de pe conturile lor, Ricardo. Joacă de pe conturi speciale pentru competiții. Ce face Nigma Galaxy? Unde intră? Get that spray down, another knock to the back lines, and Tianba are doing well, but unfortunately, finally an opening is found, and XC has to hit the deck as well, has to get some healing done. On their flank, Falcons are pushing in. Nigma Galaxy could third party this. Adică conturi speciale, conturii pe care sunt conturi pe care le-au primit așa direct, gen. Da, a răspuns Escobar, a răspuns, vorbim cu el după meciuri.
The shutdown onto the Falcons, their bid for the top 3 once again curtailed here in our first area. It's a sad experience for them so far, and being cut out both first few matches means that the pressure just mounts and mounts and mounts here. For Vengeance, bravo Zoix! just the one player now. Bravo, bă! Hits the deck. Nu l-au luat Zoix! Eliminations already saddled away for themselves. Navi's in a very weird spot over on the northeast side, so I can't imagine they're getting too much further into this one. E cel mai safe lucru, băieți, ăsta cu... Mamă, nu există fight aici. Luăm fight cu Insilio și team cu ESO. Mamă, e un third party aici, obraznic. E posibil să noi să ieșim cel mai bine din tot fight-ul ăsta. Moare-i fache. E bună! Nu e așa bună. Redlick at the backline launching nade after nade. Can they get Fash back up? Insilio holding well against a double crash. Yeah, Insilio, I don't know how they've kind of got away with this, but they certainly have, so well done to them. But obviously, this is not an easy position to be in for Insilio. The fact they've been able to battle back is very important for their point scoring. Mersi, Ionuțule, pentru că scoți de depot, fratelor. Mersi mult de suport, băieți. Mulțumesc mult de cadouri. Ce tapuri ale acolo și de like-uri. Avem 245 de like-uri. Trebuie să facem lejer 300 dacă dați și voi acolo pe like. Dar bine, like-ul e opțional. Evident, like-ul dacă vreți voi să-l dați. Și tapurile sunt strict opționale. Dar e gratis de dat acolo și dacă vă place vouă ce facem noi aici. Mâine, chat, mâine de la ora 6 ne uităm la ESF. Acolo unde joacă România la campionatul mondial, practic. Este în finala campionatului mondial. Top 16 cele mai bune țări împreună cu România au mers acolo către Riyadh și joacă din Arabia Saudită, băieții, mâine. Mâine joacă naționala României la PUBG. Mâine. Mâine de la 18, mâine de la ora 8, de la 6 seara, ora României. Galaxy with that high ground ridge overlooking the fields to the south, they can hold on to this. Even with 3 players, they'll have a massive impact and a great chance to pick up more eliminations. They're up to 4. Hai, Nigma Galaxy, un pic de placement aș vrea de la voi, bă. Un pic de placement, aveți zonă? Un pic de placement ne trebuie, chat. Să trecem de navi meciul ăsta, dacă se poate. Ce joacă pentru România la SF? Care e line-up-ul? Arabau, Mulzi Baby, Arabau, Lawrence, Overlaid și Cristian. Ei sunt... Ei sunt băieții care vor reprezenta acolo România. Din păcate nu am putut să-l avem pe Redox pentru că joacă la PMGC, n-am putut să-l avem pe Dorin pentru că joacă la PMGC, n-am putut să-l avem pe Exo pentru că joacă la PMGC. Practic nu aveam cum să-i aducem pe ei, care ar fi practic cei mai buni 3 români la PUBG Mobile, dar avem acolo niște înlocuitori care sper eu să rupă mâine. Sperăm noi. Arată bine echipa, e full roster nou, dar sperăm noi să fie destul de decentă. Pentru ei cum a fost eliminat, da, dar rosterul s-a concretizat înainte cu mult. S-a confirmat echipa înainte cu mult. Nu poți să-l aduci. Nu poți să-i aduci în ultima săptămână să spui că joacă. Confirmați cu o lună, 2 înainte de ESF, chat. Și ce zic? S-au suprapus programele și Dorin și Redox n-au știut exact când joacă sau Extra, știi? N-au știut exact când joacă în toată perioada asta de PMGC. Și dai seama că PMGC-ul pentru ei e mult mai important decât ESF-ul. Și în momentul în care Dorin a aflat că nu mai joacă la PMGC și a fost eliminat, nu avea cum să mai intre în echipă, n-avea cum să mai schimbe echipa atunci. Vezi că avem un jucător surpriză. Jucătorul surpriză e chiar Cristian. Cristianul care ne jucăm noi a fost adus special pentru ESF-ul ăsta. Și chiar abia aștept să văd cum joacă Cristian pentru ESF.
keeps their Chiar tournament abia aștept să alive. mor. ASI8 starting to flex out from the south side, establishing a full baseline of fire to cut teams out, trying to move from the top of the hill. FaZe lose Mela on the high ground, still Fury are close by. Doi oameni, bă. They've lost one, but they still have a little bit more power left. E pentru prima oară când Cristian, rezervă fiind mereu la Nexus, joacă acum la ESF. They'll have a difficult time moving Koyovski off. Still 7 points on the match, and that is going to prime them to be in position to make this one work. The placement points will start to kick in a little bit. FaZe accelerating away from Da, e Cristian de pe live-uri, exact, da, e Cristian de pe live-uri. ASI8 isolated on this south side. Blank, they might have a good chance here. Triple S goes down to it, and that is going to Cu 7, un punct de preț, în momentul ăsta am avea 5, 144, încă nu, ne mai trebuie. Galaxy most likely going to be going down here as well. Ne mai This is a trebuie. big opportunity for the team from Pakistan. For ASIA, like they were playing on this south side for such a long time, and again, if the circle starts to push down towards the south, you have a great control over towards that fielded area. I think what's going to come into effect though in a little bit is ASIA starting to move into the circle. There will be a lot of angles looking down that way, looking for free picks. You can see IGL-ul la România de mâine cred că va fi overlaid. Cred că overlay va face IGL-ul. Difficulty is though for the teams on the hillside, you can't take free open picks, right? For Alter Ego, you can't step up and go for shots because there's teams out to your west side. You've got FaZe who are going to be looking over at you. Luckily, they managed to find Falak, and that now flank has been curtailed somewhat. The pressure that they're feeling is lowered. Atenție că o echipă 100% mai iese acum. Da, e și Lawrence, Lawrence, overlaid, Arabau și Cristian. Whoa. Over towards Alter Ego now with 3 players still up, 4 eliminations. It's not been a horrid game for Alter Ego, but Boysil will get the explode in the vehicle, takes himself down off the back of it. I think that is just a case of trying to explode that vehicle, but took a bit too much damage from the sidelines. Mamă, cum se duc grenadele alea la vale! Opa! Oh no! Opa! Bouncing right, nearly catching it finally. S-a dus până la urmă. Puteți să lași ei ăștia, că au potențial de win chat. Au potențial de win chat. Get those reses. Just try and play on as a solo. You can't put your head up. Will get taken down. Atenție la ei. Că un win, 10 puncte pe placement, plus ce kill-uri mai fac. Cam greuți, băi. With a lack of roll down from Alter Ego, the lack of availability of that as an option, they have controlled this south side, and I'm really. IHC-ul încă în viață și ei. Au luat decizion, ok, sunt buni jucătorii buni. For ASI8, they're doing a really good job. Again, they were one of the few teams that play down towards that south side. There is a rollout you can make. I think they understood the worry that there were going to be teams looking down from the hilltop towards their position. This is why they take this lineup, and they are just causing problems for all these teams that they know are all in contest with one another. Lasă-i pe aia să mai bată, mai avem zona. 7 eliminations found for them. This could be a massive match for ASI8 to get them back into the picture here. Locul 5, boys, e bine. Locul 5 este 3 puncte de placement. Cu 7 avem 146, încă nu suntem peste Navi. Paolo. Ce nebunie de clasament, bă. Strâns rău, bă. Strâns tare, bă. Dacă merge viitor, Falcons joacă bine, gen locul 2-3 cu multe kill-uri și ei intră în joc pentru top 3. It's been a very well played game here from ASA in terms of FaZe-ul buni acolo în open. FaZe's position. O să tragă multă lume în ei, bă. Poate să fie scoși acum aici. You find IQ, Mormon goes down to Noki, but potentially Resable here. Exploding the vehicle is going to be dangerous. That might be all of FaZe. Asta zic. They know they desperately need to get. Morți toți? Nu morți toți încă. Coming in from Noki in a very shrouded position. Man's playing an assassination game right now. Yeah, he's in the circle as well. Onzen's looking for that res. The high ground regroups. Falak moved in to keep people alive, but unfortunately did go down. Bună! E bună aia! Aia e bună! A bounce over the top, and Onzen's loses his teammate, but not his life just yet. Another one comes on through, but again, doesn't quite connect. Coming through on the back line, Onzen. Dar nu-l vede nimeni, mă, pe Zenix ăla din partea cealaltă, mă! As soon as he pokes his head out. Loc de aproape. Pare bună asta!
Silio, Fash will Și, find Snow, și ne pe locul still 4, all mă. battling off on that western side. So Nigma Galaxy do make it fair way through. Avem aceleași puncte ca Navi, bă. 147 avem și noi, bă, ca Navi, bă. Parcă sunt blestemat. Remind people watching as well that we do have an opportunity to vote for a team that you want to see interviewed. IHL cu 3 English PUBG pentru moment. esports YouTube channel. You can cast your vote in the chat. But let's get locked back in onto this match as ASI8 make their bid towards the top 3. 10 eliminations. 10 kg la Sibu. ASI8-ul ăsta, Sibu. And they have control over this. Insilio. E bun asta. E bun, îi bate pe amândoi. Everybody trying to move through. IHC remember Sau nu? as well, they're looking for a top 11 spot to try and close out this game. They've descended from the top of Everest. It looked like they may have been done and dusted, but they're into a top 3 guaranteed. S-au ținut bine, bă, Insu, bă. N-am ce He zice. has not been lucky on finding those shots either. Ziol pushed behind the building, needs some healing, but the blue zone is here. ASI8 are clamping down on this position as Cam ar well. trebui să dea revive-ul Redlic aici dacă vrea să câștige meciul ăsta. Dar nu mai câștigă oricum. Nu ori câștigă. ASA8, their control from that south side has been just monstrous though. Fash not likely to be brought back up into action as Western and Redlick just attempt to try and get themselves back to a position where they can maybe fight this Nu one mi se mai pun tapurile, poate da 3000, că știu că poți dai 3000 pe oră maxim, Julia. Poate da să nu se mai pun tapurile. Mersi, Demo, pentru follow, bine venit. IHC-ul eliminează locul 3 pentru ei, bă. Câte kill-uri au avut IHC-ul? 3. 8 puncte. Bune pentru ei, bune, nu poți să te plângi. Wow. Wow. Wow, atenție, 2v2, bă. Mai ca Asia au zona. Ăla n-are viață, relică ăla. Deci stau bine câinii. Stau bine, mă, câinii. N-au ce să fac. Absolutely, what a game from them. It looked to be getting a little bit dire for ASI8, but they bring it around town on that last game. Atenție la pakistanezi ăștia. Atenție, băi, țupi la pakistanezi ăștia, băi, frate, mă. Fă! Câte kill-uri au avut ăștia? 13? Câștigat talibanii, da, bă? Nu uitați, boys! Dacă vreți să jucați și voi ca băieții ăștia, nu uitați să intrați pe TEDEREU.ro, băieți, avem aici o multitudine, o multiple variante de mănuși, de culere, de triggere, de controlere, de căști, de adaptoare, de toate nebunile astfel încât voi să jucați mult mai bine PUBG Mobile, că văd că sunteți pasionați de jocuri pe telefon și pe lângă asta vă și place să vă uitați la competiții. Cam majoritatea dintre jucători folosiți și mănuși, iar dacă vreți să folosiți și voi mănuși, aveți aici cele mai bune mănuși de pe piață, practic. Cele mai performante mănuși de gaming, să zic așa. Intrați pe TEDEREU.ro, vă dați aici pe mănuși de gaming, aveți aici mănuși de gaming și puteți să găsiți de orice buget. Ai și la 15 lei, ai și la 30 de lei, ai și la 40 de lei, ai și la 50 de lei, ai și la 65 de lei, ai și la 80 de lei. Depinde de bugetul pe care l-ai tu și cât ești tu dispus să dai pe niște mănuși. Și cu cât sunt mai scumpe, practic sunt și mai bune. Și sunt pentru orice tip de deget, da. Sunt pentru orice tip, sunt universale. Sunt pentru orice tip de deget. Adică chiar dacă ai degetele mai groase, mai grase, poți, sunt bune. Sunt bune. Și nu uitați, băieți, puteți să folosiți codul de reducere TEDEREU10, să 10% reducere. Știi cum e? Îi iei, nu îi dai, măi, frate. Știi vorba aia pe care o tot folosesc eu. Îi iei, 10% ai tăi, mă. Poți dai acolo, îți cumpăți ceva de 100 de lei, 10 lei ții înapoi, practic. Știi că de 10, practic de 100 de lei plătești tu EasyBox. EasyBox e 10 lei la noi. Livrarea la casă, la bușă e 15 lei, EasyBox-ul e 10 lei și dacă comanzi de peste 150 de lei, ai gratis livrare gratuită. Mamă, 15 kg, wow! Băi, băiatule! Băi, băiatule! 1000 de damage, cred că e cel mai mult pe care l-am văzut până acum. E singurul om care a trecut de 1000. Wow! Băi, băiatule! I love that spread from i8. It was perfectly executed. A lot of the times the meta has shifted more to like this group style play, but when you have an open field like that, you know, to be able to get those different angles, they laid down, they played it very, very carefully. Când am cumpărat prima dată pe seagă, mă, și am plătit tot, nu mi-a dat tot ce și nici să pun ideu ce fac. Adică? Adică? Să urce ASI8 ăștia pe 2, mă, cu meciul ăsta?
they play center and they get obliterated in the next 20-30 seconds. They just could not. Mamă, ce înseamnă un meci bun, bă. 25 de puncte, bro. Wow. Wow. Realistically, and he was literally just like, yeah, he was on point. He was almost single tapping. It was crazy, dude. It was ridiculous. And you know what? I mean, great on I8. O și-a avut noroc, bă, de bătaie multă, bă. Mulțumesc de subscriber, Răzvan Mihart. Mamă, redlică. Serious eliminations up top, Max. Tu-ai tras, doamne. They took out IWNRX and Na'Vi at the same time, and then they cleared Getzeroy all in one clean sweep. Da, nu știu exact, dă și tu un tichet la ei, fratelor, vezi că au acolo cea de la online. Vorbește și tu cu cineva acolo la seagă, mă. Le arăți că ai plătit, le arăți dovadă că ai plătit și toate nebunile și ajută. Păi eu cu ce să ajut, e site-ul meu? Dacă aveai vreo problemă de pe TEDEREU, puro, te ajută cu mare drag, dar ce, seagă, mă, e site-ul meu? Nu prea știu cum să te ajută la ei. Cred că au, ce și eu au suport de la online sau poți să dai mail sau ceva și le arăți, bă, uite, am plătit așa și așa, nu mi-au intrat TC-urile. Sunt sigur că s-a făcut tranzacția și vezi tu acolo. No, I disagree. But yeah, I think you're right. A big part of that match though was asta e că mă-i dau un cod să-l utilizeze pe Midas Buy. E, uite, auzi? Auzi, mâncați, și îți dau un cod pe care să-l utilizezi pe Midas Buy, deci probabil verifică mail-ul să vezi dacă ai primit codul ăla, bă. E, pup, regele meu, te pup. And coming down from that spot, it just like I think I just avoided the cluster of teams and was able to just, if anything, get a ton of. Ia uitați-l pe Ramon, e la Media Day. Dar întrebarea mea e, de ce face și el poze? Oricum e rezervă. Bă. That's crazy stuff. That's absolutely crazy stuff that we just witnessed from I8. So this game is got to be one of my favorite games so far for this group. This is madness from so many. Au că Erangel, mă, că noi nu mișcăm bine pe Erangel, băieți. Asta e amintire. Ce rezervă că e team captain. Păi da, mă, și capitanul de ce trebuie să facă poze? Cred că e prima oară când văd 1000 damage plus. Și la 4 kill-uri oricum. Și că Salome de ce are fan. Mi-a dat un băiat din joc care are multe skin-uri, un link de unde iau UC-uri. Am luat o ofertă a 200 de euro, 22.000 de UC-uri. Încă nu mi-a venit de 2 zile. Oare se procesează plata? Da, Adriane, 100% că se procesează plata, nu că ți-ai luat țeapă tu sau ceva. Cât se luat țeapă, Adriane? Cred că aia era prea... Bă! Underperforming player on the team as he kind of shuts me up in this last match, proving he can frag out with his teammates. But we do see I8 coming into second place at 151. Adriane, cred că s-a procesat plata direct pe contul lui, fratelo. If I'm perfectly honest, Max, we didn't expect I8 to be top 3. Cred că dea 200 de euro și mai ia băiatul la alte skin-uri șmechere. Și tu arăți bine seartea astăzi. Da, moderator fără membru? Cred că o să scoatem toți moderatorii care nu mai au membru. Și-au urcat fraierii pe 2, bă. De la 150 de lei, îți dă 3 bilete, că eu așa am primit. Da, mă, da. Îți dă 3 bilete, dar acum ce să-ți mai dea 3 bilete, că tombola s-a închis. Tombola s-a terminat deja, fratelo. That is madness from this squad. I was thinking they would just be middle of the pack, Jukes. Yeah, you know what? I think it's time to get. Dar vedeți voi ce urmează pe decembrie. Am ceva pregătit pentru decembrie, nu mai am răbdare să... Nu mai știu mai... Nu mai știu să mai vorbesc. Nu mai am răbdare, ești nebun, aș vrea să vă zic de acum de ea. De campania pe care o să o avem de decembrie. Membrii faci fără abonament să mor, bă, bune. Pe bune. Bă, Paul Petrache. Câte și pe 200 de euro să-ți bag cu ce ori de că am o ofertă bună? Lasă acolo.
part of the conversation of Te puși ce mai mult de mezolf. E bun copilul ăsta. E bun copilul. So much is currently happening. Câteva ce mai sunt? Încă 4. The amount of pressure these guys are dealing with right now. I mean, you were talking about nerves, I think, earlier today, Juxana. It must be getting to some of these players. Yeah, and you know the reason why I say that is because not just because some people are going to be like, "What do you mean, dude? There's still like plenty of experiență, bă, tâmpiților. Bă, se stâmpiți rău. Last game, I'm telling you, da, barabașe. Just teams sending it on each other because you're going to need some squads that need 20 eliminations, so they're going to start pushing. Ia uite-l pe ăsta, Lazare, ce mulet are. Stai, Lazare încă doarme. By the time you know circle 4 comes around, so. Atenție ce mulet are băiatul ăla. These teams truly understand the urgency of what is happening here. Yeah, we still have 4 matches left to go. Nu e rău, ne mișcăm bine fastele astăzi. E bine. They just proved that hey, if we get a good position, right, we're going to get into top 3 and the same's going to go for so many other squads. We kept talking about it for so long, Jugs, too. We're looking at I8 right with this chicken dinner. They overtook not 1, not 2, but 3 teams with that game alone. They overtook IW. No, actually, wait. Am I? No, they overtook 4 teams, right? They were behind Falcons, IWNRX, Nigma Galaxy, and Na'Vi. They overtook 4 teams with that 1 win, and we keep mentioning how close it is between all of those squads fighting for top 3. One big game like that, if you're in the bottom, like 5 or 6 position in the ranking, in the grand finals, in the very last game, I'm telling you, that last game on Miramar se face cumva tsunami în burta mea? Madness. So I really can't wait to get to that point because we're going to see some of the coolest fights ever, I believe. Like, these teams are going to really be sending everything they have in their arsenal in that final game. Yeah. Especially when it comes to IHC. I mean, I saw IHC that last game, right? And they were lasting towards the end. And I was like, I was so conflicted. Because guys just risk it and push just to try to win the game here and now. Se înjura Lazar cu barabajea seara pe live? Atâta pot și ei. Doar să-i jure. But this game going forward, they gotta risk it if they want to continue on here. Otherwise, they're going to be done for the rest of the year, and that is not what we want to see, especially from somebody who's been the champions of the big show not too long ago. Yeah, I mean, desperate time required desperate measures for some of these squads. Do it, send it all, or just go home at the end of the day. We'll have to see how it goes, but as we get ready for our third match of Doamne ajută! Sau doamnele, cum vreți voi. Și doamnele. Things are really haide, up here, and we stai bărbața militară, haide. The volatility at the top of the tables with ASIA blasting their way up into second place, Blank, and things can still degeaba scoadițe și încă nu l-am dat. Încă n-am confirmat cu omul că îi dau codului și tot. I think it's my fault, honestly. Ba, haide, tat. Apparently not. It was just like, hai, că sunt pe noi, mă. They can get their way through and just owning a lot of the squads here inside the lobby. We get a heavily eastern leaning play path. Așa un pic cam drăgușor, așa pare cam două cornițe. This has helped out Tongji Bao as well because always getting towards Severny has not really been a problem. Gildie calificată, deci ai gildie invitată, nici măcar calificată. Probably dropping down towards Osnavka military base unless they decide to go for something a little bit interesting, but I don't think that they'll be changing their game plan just yet, honestly. Ultriga out towards Lipovka, who have been consistently shut down by fair few of our other squads inside this lobby, and it is sad to see. I really would like to see Ultriga do a little bit better here, but it's just not happening at the moment. Băi, chat. It's just such a tough lobby to make your breakthrough. Virtus Pro dropping down on the south side here. A split drop on the west side of that military island, all the way on the south as well. There's a potential split there. Is it going to pay off? No, it's not a military. That could have been miraculous for Virtus Pro, but instead... Or are they going for a long drop? Marți, cred că... Este așa un pic. Marți trebuia să ajung la gaming video Awards-ul ăla. Și marți avem și live. Știți că marți începe și Farming Simulator 2025. Băi, Sav! Te lua farming-ul! Cine a zis că mai își ia farming-ul? Mânți! Marian! I've enjoyed how they played out from Pachinki side. They usually have good control over towards the rest of the map. Playing off the back of this. And they are somewhat of an aggressive team when it comes to edge pushes on the third parties.
So it makes sense for this to be a good drop spot for them. So far, though, man, it's been such a good group. I think Group Yellow was very fun to watch, but there were some specific teams that we were expecting from at least day 2 to just maintain that top 3, and they did. They absolutely did. Here it has just been up and down all over the place for all of our teams on that top side. I think from what we've seen from ASIA, it's not even... Să-l pupă Lazar să înceapă el live-ul și după... Maybe after this next match, but it's not out să înceapă el live-ul și of după the comentăm amândoi, nu? possibility that could ladder up to a top 3 at the end of the day. Yeah, it's an outside chance now, but as they were saying back on the desk, Ce fă o mică gurița mea? a pretty big game here. Da, ție. It's still all very, very possible to make these work. Ce? And we'll see if they are able Da? to do so. But Wow. 163, Impressive. Still quite far behind the mark set by Team Spirit last week of 225 Bravo. for that top role. Bravo. It doesn't matter if you qualify with 10 points or 100 points. It is still a qualification, and getting that first place spot Yes, baby, is of course. also really, really great news. Poți să ieși pe aia altă și pe aia altă, pe care vrei tu. Booking that direct ticket to the grand finals in London, which is fantastic. Da, ia-o pe aia neagră mai bine, că e mai... Well, if nothing else, it means you can actually Te-au rugat la Siv, dar mă, dacă au făcut 25 de puncte nebunii, că aveau 126. Au făcut 25, gândiți-vă că erau pe locul 5 sau 6, nu știu pe cât erau. Spuneam ce crezi că se auzea la 1 mașină. Ia zi viața mea, se auzea la 1 mașină. Venit poliția. De cât e o geantă și de unde comand? Ce, gențile pe care le are Anto Sava? Right now, if you consider where we were last week in this sort of same era of matches, in terms of being Le-ai pus pe site? 3 of the last day, Nu, le-ai pus doar pe Instagram, nu? 4 and maybe 5 teams competing. Ia, bă, intră, ori scrie Antoniei, Antonia.alână, ori intră pe marmos.clothing și scrie acolo pe marmos.clothing, pe care vrei tu. Că practic tot ăla e. Salut, Lazar, salut! I think for Tongjibao, it's actually really important they get into the top 3, like they were saying before, and from a lot of Ia the spunem și noi asta coverage așa. we had from Altat. 7 by the stage. Tongjibao just didn't have a lot of time to prepare, right? And I think that is something that's really, really quite... Something that we need to hammer home here is that if they get into a top 3... Tot a răspuns cu contul, da, am vorbit cu el fix înainte de live chat, fix cu câteva minute înainte de live, m-a sunat pe Facebook și am vorbit cu el. Dar i-am spus că, bă, nu vreau să vorbim toate nebunile la telefon acum, că nu sunt pe live și nu aud și oamenii să dovedim tot că e totul legit și că totul e... Ia vezi, bă! Ia vezi, bă, spy trap-uri! I-am zis, bă, te sună... Am spus omului, de fapt că nu i-am spus, bă, că eu mân vârstă, nu mi-aș fi permis. I-am zis, mă, ne vedem la ora 5 la telefon, ne auzim la telefon la ora 5 și un pic, ca să vorbim direct pe live, ca să audă toată lumea, să fie totul safe, știi? Să fie totul legit, ca să nu creadă nimeni de pe live sau cine s-a băgat în tombolă, că na, am dat eu contul altcuiva sau tâmpenii de asta, știi? Că dai seama că oamenii o să zică că am făcut eu manevrele astea, da. Eu încerc, am fost șansa lui, a spus că îi dau 24 de ore, dacă îmi răspunde, vorbim, îi dau contul și facem tot ce trebuie, știi? I wonder if there's something to be said for moving some vehicles into a position that looks like people are holding in the buildings on the far side of the bridge. Da, am excitat de spație ție? Ce se întâmplă ce mie, mă, Ică? Slow them down on their approach. Yeah, I'm not sure. It's an interesting one. I think there were some. Nu cred că am jucat cu el la Vadani, poate doar local team sau ceva. Some road spike set up. Și după meci urmează să vorbim cu el la telefon, astfel încât se audă și pe live și tot. It's definitely curious to see how these teams are causing problems for other squads. I think if the road spikes were already set up by Designerii and just left, yeah, they were. La luat pe... L-a luat pe roți! Oh no! L-a luat pe roți în ochii! That is so hilarious. Cica, cine a pus bă alea acolo, mă? Knowing this would happen, yes, that they can't hold them out, but what they certainly can do is really deal some damage to the vehicle presence. Eu ce ușor merge Falac? Is the other one going to catch them? Falac on the swivel, trying to dodge them. Yeah, go left. Ce le-a pus aici? A arătat din aur ce le-a pus sau? Just go on that. Goodness me, that is unfortunate.
That's actually hilarious. I really. Salut, Emilian, salut. Mersi de cont. Te pup. And in one of the second to last Aaron goals to do it on the day. Ceea ce am înțeles că mâine ar fi event nou? That vehicle's done for. Yeah, it's on the rims. No way to get that one Ce, back. mâine apare event nou? And it's on the rocks as well. Team Queso, as we hop on over towards the center. 11 noiembrie, din ce am înțeles eu. Playing out to the east side of Rostock, just southwest of Yasnaya. Da, nu? Of those fields. And playing pretty chill right now. They are certainly not chill on the standings, though. They only managed to, well, they didn't manage to get anything really. Na, ia uite-ți făceați pe aia în Brașov. On 90 points, Alter Ego, Furia, Virtus.pro, all breathing down their neck, and 8 points now, Bucuria a pus. 11th to 12th. This is the biggest this bubble Apoi has în been, I Brașov, think, ia uite. for all of this group stage so far. Zăpadă. That's probably the biggest we've seen that bubble jump be. 8 points. Frumoasă pe aia în Brașov. Yeah, it actually is a bit of a separation. Când faci vlog cu Andy Popescu, bă, dacă vrea să facă, facem un vlog? Cu mare drag, ești nebun. Cu mare drag facem. Am. Wow, it's the safest they felt in a long time. Am de vorbit. Am ce să vorbesc în vlogul ăla. N-ar fi un vlog doar despre mașină. Care la noi în București plouă. Bă, cred că mai bine Ninja. Sau nu, mai bine nu Ninja, că nu am cauciucuri de iarnă. Nu, mai bine nu Ninja, de fapt. Nu Ninja cu o tracțiune în spate. Nu. Tricked you. We're on the edge. Just kidding. We're in the middle again. How do you like them apples? Goodness me. Ai făcut focul Barabașile, ai dat drumul la sobă. Priority for a lot of these teams. ASAA, they're already making their way through. No more spike traps, hopefully, to be laid out in front of them as they pass IWNRX on their left-hand side, trying to make their approach and getting ahead of Zona de TGB. teams all condemned. Kidding. Dacă iar văd... Fac cu spumele. Fac crizele. Nu, fac crize! O să fac crize! S-au blocat scaunul. Cât îi faceți de durabilitate? Bă, dacă ninge cu cauciucuri de vară, o să cer să fac drifturi cu ea. Să fac cerculețe și atunci poate dau și într-un cap de pod, într-un... nu știu, într-o delimitare de aia de parcare, să văd de ce e stare. Să văd cât poate să ducă, știi ce zic? Într-un stâlp, într-un ceva. Asta zic. Bă. You know what? That actually makes so much sense. And it's basically truth now, I think. You've said it. Bă, suntem la 5 puncte de top 2, adică nu ne putem supăra, legit. Just unreal on this one, but still not out of the woods just yet. With the number of teams descending on this location, Getzo Roya now close by, Phaser in the hill, Alter Ego. As we take a look at a replay, this was the pickup from Phase. Bă, Phase ăștia nu știu, mie mi se pare că sunt destul de bunicei. Nu știu ce fac la teamfight-uri, la fight-uri astea de echipă, full squad versus full squad. Sunt cazane, tată, nu știu. O să ai titlul la video before and after. I feel like there should be more on a circle like this. De un faro aripi pe ceva, nu vreau să mă gândesc cât costă, nu știu. Nu știu cât costă, că sunt faruri de alea laser, cred că costă 400 de milioane. Unu. Nu vreau să mă gândesc. 3 days of play now in terms of figuring out these rotates, analyzing those rotates as well, so they're all making these interesting decisions. E bine că am făcut cascul la ea, Doamne ajută. Western rotate, you can see them here on your stream. Doamne ajută. They go towards shooting range. It's a smart decision, smart choice, one that was born of necessity as well, considering they are in 15th place, but they know they need a strong match, and if they can make a gamble, a bit of a risk, they're not going to have a lot of scouting done, but they do get in towards that western side of shooting range. And now they need to backstab towards IWNRX. Which I imagine IWNRX are not going to be happy about because they're desperate for some big Casco e 2500. But 2500 chat casco pe an. More important for them to stay in the tournament. Mult rău. Absolutely. Virtus.pro moving in on that west side. IWNRX are actually moving up north. Mi s-a părut ca multicel, măi, frate. Dar aia e până la urmă. N-ai cum să nu ai casco, că nu se știe ce se întâmplă. Pe Nigma au zona pentru că au intrat ei cumva în zonă. Da, 2500 de lei, da. Like IWNRX starts taking shots down towards IHC.
2500 pe an, chat. Let's take a look at the map here in terms of positioning. Weird circle though, dude, because we're heading down towards that south side again, and Rozok is still in. Nigma Galaxy is praying that the circle continues to move down towards the south because they have a strong spot over towards the warehouses on high in Rozok, giving them a bit of that high ground advantage, allowing more scouting to come through later on. Asta se pare că dacă n-am dat contul să-i dau lui, care și nevoie de un cont și poate îl dau lui. On the circle to sit themselves over towards that western side. I think that was very lucky for them that Bun this așa. happened, but they made a quick decision. Îl dau lui, bro. Îl dau lui, ce mai contează. These wide wraps are now killing off Tiamba. Și am nevoie. Corect. Corect. Cine mai are nevoie de cont? Că facem o tobulă. Pun numărul 1 Barabaj, numărul 2 Iulia, numărul 3 Alex, numărul 4 Denis și cine pică, ăla pică. Bun. Uite, numărul 7 Kevin David, numărul 9 Dionisie. Bun. Up to that north side and a little squonky south shift. Squonky. Haide, Nigma Galaxy. Hai, păi, că sunt pe noi, băi. Tată, bă, se joacă foarte lent început în early game. Se joacă foarte lent. Pentru că sunt ultimele meciuri. Toată lumea. Sunt echipe care se bat acolo pentru top 11. Și vedeți, uitați-vă și voi ce strâns e top 11. Deci top 11-15. Sunt echipe care vor top 3-ul. Și sunt destul de multe echipe care vor top 3-ul. Pe care și Nigma Galaxy. Echipa lui Redox. Și e foarte lent și echipele încearcă să intre doar în zone și să se bată doar atunci când e nevoie maximă, gen. Îl dau la fiecare câte o corectare și îi las să joace pe contul meu cu porția. I don't think they mind too much as long as they're able to put up consistent points, but it feels less to me now that Tiamba's making a break for top 3 and now just accepting the fact that they're likely going to be going through to survival stage and just looking for consistent points on the games. Le dau câte 4 ore la fiecare. Ce conector poți să ai? Facebook, Twitter, număr de telefon, mail? Și ca tot, nu? 4 conectări împărțit și 24 de ore împărțit la 4, 6 ore fiecare. Pătura 1, pătura 2, pătura 3, pătura 4. Mamă, ce păcat de la care o să fie pătura de noapte. Le faci orar ca la școală. Și cod QR 5, bun. I mean, only 2 players though means that it's more of a survival spot. Și Gmail cu Google 6, deci 4 ore, bă, fiecare. Cum am zis eu la început, 4 ore fiecare. Ăia suntem. Atenție! Cel mai prost fai la casa asta. Bă, nu halezi niciodată să mă bat la casa asta. Uite, na, uite cum a murit Vengeance. Easy. Yeah, deleted. Cu toate de noapte ghinionist. Adevărat. Păi și dacă vrea cineva, de exemplu, nu știu, bagă o 1009. Ce fac? Fac toți cotizații, toți 4, toți 5, toți 6, fac cotizații să aibă 1000 toți? Yeah. Over. Well, I mean, that is still... Nu prea știm, măi, mărăsăule, măi. Dar atenție mare, dacă IHC-ul face un meci bun, meciul ăsta, să zic, mai au 3 meciuri la dispoziție în care pot fi măcar top 11. I mean, it's as I said, like right towards the start, it's in silly. Mai bine le închiriam pe zi. They're not having massive games, but they are just survivors in Bă, are sens. They're making some solid rotates. Gets a Roy sent into this position. Are sens. Very quickly, Blank, the one that they've just been able to hold off successfully. And IHC e cea mai mare dezamăgire de la grupa asta, clar. They have lost a player, which is unfortunate. It's unlikely that they go. De nu vrei să ieși în 4, că am nevoie chiar, te urmăresc de mult. I would say top 7 from this position. I feel like that's fairly likely as Furia losing their last player. Team Queso able to pick that one up. And actually, remember Team Queso? Well, Mamă, mi-e foame. 4 points now behind the bubble. Cred că un comand? Ce un comand? Okay, so again, Zi repede!
we were talking about them earlier in terms of their Pizza! energy being quite low Unde today. știai? But they need to bring Era that greu de- energy up. When era the greu de Ventus ghici, going nu? down, You're right, there is now an opening to be had. And Cilio going against Era Team greu de Queso, ghicit. though, Legit, chiar cred că era greu de this ghicit. crash, and these crashes, I think there's only one that's worked out for them, and it is versus Alter Ego previously on day 2 on Chiar era foarte greu, băi, să credeți că TEDEREU nu mănâncă altceva în afară de pizza. Crashes coming through from Team Queso, I hate them. Legit. I think that they're ill-informed. There's no smoke's been thrown down. Because doar la mine to cover chat? off windows. Cred că doar la tine, Cărcălinu. There's no Doar la tine. pre-grenades, there's no backstop. De 1 decembrie face reducere pe site? Da, reducere de 100%, le dăm pe gratis. De ziua României, cum se dau micii și fasolea cu cârnați la arc acolo. La arc de triumf. Dăm și noi curere și mănuși gratis de 1 decembrie. Ziua României, mă. Dar stai! Noi cred că trebuia să dăm de ziua Chinei. They've managed to take all but one down, and in comes a third party from it as well. With Alter Ego crashing into the far side of the compound, now it's all on IWNRX to just keep their head down. Eu mă de la tine și spălăria. Mersi, Eduard, mulțumesc mult tău, bro. Bă, noi chiar am încercat pe TEDEREU.ro să punem produse care chiar merită cu adevărat. Adică sunt încercate de mine înainte. Adică, nu, eu știți că eu sunt cât se poate de corect cu voi și nu încerc să vă fraierez pe niciunul dintre voi. Și voi, și la conturi, și la tot ce am făcut, tombole, concursuri și tot. Am încercat să fiu 100% corect și imparțial față de oricine. Pentru că așa mi se pare că ar fi cel mai corect. Și, mă luai atenție! Pampola, ce bun e. Și vă dați seama că eu chiar am încercat pe TEDEREU.ro. Cred că e un business. Și dați seama că vrei vânzări multe, eu am luat-o pe ideea că, bă, nu-mi doresc atât de multe vânzări încât să păcălesc oamenii ca a doua oară să nu mai revină, ci îmi doresc să fie produse de calitate și produse bune, astfel încât să-și mai ia și a doua oară, și a treia oară, gen, știi? Won't be able to find too much. The fight has already concluded there. Phase back off as well. They sent out to try and third party. They left. Eu chiar îmi doresc să avem clienți fideli, gen. Nu se bat prost Nigma Galaxy deloc. Deloc. E foarte bine unde stau acolo. Rauf e foarte bine că stă în hală. E bine, nu se bat prost Nigma Galaxy, chat. Mamă, ce e aici, tată? Bao though suffering to FaZe on the side. I mean, FaZe is taking another fight all at the same time. That's Team Queso out. A murit un om! Really bad news for them. A Redox oricum, nu știu, are ghinion să moară astăzi. Mamă, Morban a murit de granada aia de la 200 de metri. Wow. Bao retreat back into their cave there on the northern side. Alter Ego go for the crash onto TJB. Alpha goes down first. It looks like TJB were ready, but a third-party potential from Getso Roy makes this fight dangerous, even if they conclude it now. One knock sent back, and there's da, mi-a răspuns fix înainte de live. Am vorbit cu băiatul cu contul și am spus că îl sun fix după meciuri, îl sun să discutăm pe live, să se audă tot pe live. IHC could move over and third-party this as well. Finally, a shot comes through, and that's exactly what they were looking for. Demo moves in and takes a player of Getso Roy down. There are 4 teams fighting in this compound. It's a strong compound as well to play. Really nice sightlines. The 3-story bate și navi acolo, bă. ability going forward, and the exit does give you those little ridge sides to play off the back of. Bao though done a fantastic job to stay in this one with Triple S as well as Longs. But bravo, bă, Nigma Galaxy! You can see ASI8. Bravo, Nigma Galaxy! Third party merchants! Got Navi as well, trying to. Și bate și pe Navi, scoate și pe Navi. Doamne, ce? Doamne, Nigma Galaxy, scuzați. Nigma Galaxy. Ce echipă mare? Sigma! Galaxy! Down in this conflict. There is a really big opening. Unfortunately, the Galaxy, they're on 3 players. Bine, băi, tată, bă, asta înseamnă jocul, bă. Third party, baby. Ia-ți omorât pe Asi, ia-ți omorât pe Navi. Fix echipele care erau lângă voi, bravo! Let's go, champ! Over on that eastern side. Și ați intrat și în top 8 de placement. Dă zona cu acele apă, dă zona cu acele apă. Versus Bao, but that high ground, the 3-story gives them so many options, so many angles to play from. Circle keeps them in with that cut. I think for Nigma, am băgat mult la M4 ăsta verde chat, am băgat mult rătul pe skin-ul ăsta de M4. Mi-a picat de mult din vreo 20.000 de UC-uri.
on the north side of Rozhok and just play across that way, you can slightly cut out the angles coming through from Tiamba by playing far over towards the west. But I'm curious to see what their next move is. So many teams să treacă apa, da? Trebuie să face, se duc cu mașina în apă, intră în apă și intră în apă și de acolo în apă e low, e nașpa că au low ground-ul ăla, bă. They're looking to see themselves safer. May even overlap Tiamba, who has been sort of... Hai, mai băteți-vă și voi, mă, mai... Că nu vreau să vorbesc urât, mai dați-vă în balabuc. Că n-am nimic cu voi, chiar demonstrați. Joacă bine, fraierii, n-am ce zice. Dar au și bulan mult. Păi de-aia n-a vorba, Sergiu. Trebuie să calificate deja în finală? Păi avem pe Exo, care e invitată, DRX, coreenii, Alpha 7, brazilienii și Team Speed. Team Speed, rușii. Taking a tumble down the cliff side, taking a lot of damage as well. This is dangerous. Tiamba are there. Atenție, bă, la Tiamba, bă. Ah, ce mă nervează ăștia cu podul. Dar uite, vezi să mai facem ceva de Tiamba. XC does find Ralph on the crossing. This is what I sort of expect them to go for, is to drop the smokes. He's a little bit closer to the eastern side as I might have liked, and they did have time with that blue coming in, but IHC, they quickly read the scenario. Nigma Galaxy's a little bit slow on this crossing, but they can stay alive. Da, Nigma Galaxy păcate nu mai are cum să plece de acolo. The big refresh on a lot of the utility and the meds coming through from the wipe over towards ISI 8. Nigma Galaxy should be fine for now. I just hope they brought enough smokes with them. Nigma Galaxy, 6 elims, those rocks that sit on the riverbank right now, keeping them safe from Tiamba. Obviously, Ralph decided to peek up a little bit and was punished for it on that angle. Coming through from underneath the bridge, and the nades can start to come in from IHC. Teams moving downhill. I mean, it shows you that those ridges, they feel like they can play. Falcon's position, that's what I was saying, I feel like is one of the strongest right now in the circle. This fight needs to conclude. Alter Ego, okay, they try and go for it, but TJB, so ready for it. Ai, mă, Alter Ego, cum să vă bată, bă, TJB-ul așa? Cum, bă, să vă bată, bă, TJB-ul așa, bă? Ai faci live după ce de contul? De ce nu, Radu? Nu știu de ce primesc întrebările astea și de ce credeți că e neapărat nevoie să mă lase PUBG sau ceva dacă nu am un cont. E un joc, chat. Wow! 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 Wow, FaZe, ați demonstrat și voi meciul ăsta că sunteți cu adevărat echipă bună, rău. Da, că mănâncă nasul un pic. Bă, Tiamba, mai dați-vă în balamul, bă, și voi de chinezoi, turbați și voi. Că voi sunteți numai de încurcate, ați încurcat și pe Nova se califice, ați încurcat pe mai mulți. Mai dați-vă în balamuc de chinezoi nebuni. Mai băteți-vă și voi, mai să mai păcălim și niște placement, mă gândesc, nu? Oricum noi putem să dăm revive-uri în apă. Și avem zona în apă! Tiamba acolo ar trebui să moară, bă, legit. Insilio, faceți ceva, frățiorii mei. Found their mojo. They're looking to push this one further. 8 eliminations Opa? in the phase with all 4 players up. A big asta înseamnă mai multe grade pentru Bond ăsta? Vine! Na, nu vine. Luăm, bă, un top 4, bă. Luăm chat un top 4 minim, zic eu. Luăm un top 4 și meciul ăsta, nu e rău. 10 punctane. Pac, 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 ne descurcăm. Am ceva acolo, e mai aproape de TJB totuși. Au și aia vreo 170 de puncte TJB-ul, că nu știu câte puncte de placement au luat, nu știu pe ce loc au murit, pe 7, cred, nu? Pe 7, 164, 169 au. Bravo, Nigma Galaxy! Ce echipă campioană! Încă un kill au făcut, nu știu pe cine au făcut kill-ul. N-am văzut acolo, că eram atent la ăștia să fie eliminați și Tiamba ăsta. Și e win pentru FaZe. Oarecum își asigură și ei top 11-le. E un win meritat pentru FaZe din punctul meu de vedere. Meritau și ei un win după multe fight-uri pe care le-au pierdut și multe meciuri pe care le-au pierdut aiurea. Nu e rău. Sau, de ce nu
putem să furăm chiar win-ul din ce văd eu acum. Dar acum a luat-o Narva pe aici. A luat o zonă foarte bună Narva. Dacă îi scoate pe Isilio, oamenii care ne încurcă... Ne încurcă e HC-ul, bro. IHC-ul de asemenea, le trebuie și lor un win dacă vor să fie și ei totuși în top 11. Că intre și ei acolo în Survivor Stage. Ok, IHC-ul pleacă, IHC-ul pleacă. Oh, sau nu, s-a dus așa. Uite coaie unde și-au pus mașinile. Au experiență fraierii. Au experiență fraierii. Isilio, eliminați și ei. Deci facem undeva la 12 puncte minim meciul ăsta. Bune. Acum ori noi, ori IHC-ul, că eu cred că FaZe-ul totuși va câștiga meciul. Sunt full squad, au high ground, au cam rețeta necesară pentru a câștiga meciul, din punctul meu de vedere. Dar hai să vedem, nu știu. Încă suntem 3 oameni, încă se poate întâmpla orice. Dar eu sunt uneori, poate că sunt prea corect. O zonă încă. Vai, Doamne! Bă, atenție că avem noroc și noi un pic de zonică de aia. Uai, hai bă, tată, bă. Măcar... Hai top 2. Hai top 2, mă. 6 puncte cu ce mai păcălim un kill 2 pe acolo. Păcălim și 15 puncte pe ăsta, e bine, mă. Oh my god. Oh my god, ce meci ar fi, bă. They're maintaining presence. They do have the next circle as well. We'd like IHC-ul să fie scoși oare? They're still able to play off the back of that embankment. The question is how do they really escape from this position? Hai să mergem, mai sunt încă 3 meciuri. Un Ranger și 2 Miramar. După. Mamă, se joacă. Se joacă, mâncava și gura voastră, se joacă la... Bravo, bă, Nigma Galaxy. Nu prea mai au gloanțe, băieții. Și utilități cei drept văd. Uf, îl dă nou pe Ziol. Over the top they go. Onzen spray down with the Bison's. Yol's down as well. Rogue is there, the last to stand for IHC. There's damage done to Ventura. Știu că nu și kill după el, sincer. Nu știu dacă ajunge la uf cu grenada aia până acolo, tat. Și mori, nu, mă. IHC are not out just yet. They didn't manage to confirm. Rogue is still there and a potential to rest Yol. With Ralph going down, FaZe are looking to continue to put pressure onto this lobby with a big elimination game. We'll see if they can convert in the final moments here. Mela tries to light up the sidelines, but Rogue is just slipping through the cracks time and time again. N-ar nu știu că mai are gloanțe. Și-au multe gloanțe, bă, FaZe, bă. Au omorât mult și au luptat mult. Nu merităm top 3-ul, bă. Nu top 3, mă, băieți. Un punct acolo de placement contează. Nu vine să cred ce face Rogue acolo. Hai, bă, FaZe! They still need to clear out the last 2 players, and that is them down. FaZe bring themselves back into the light off the back of one game on our angle. De 7 ore acolo! În smoke-urile alea! Playing on the outside, harrying everybody before them. Alter ego, and the heart is pumping for FaZe Clan. The lifeblood. Nu are voie, bă, să facă de-astea. Ești la competiție, bă, chinezeule, că ce ai pățit? Ești la competiție, frate, trebuie să fii fair play, ai nebunit. Bă, e frustrant, bă, frustrant, bă, Nigma Galaxy, bă. Chiar pot să cred că e frustrant să mor. Uneori este frustrant să te uiți un pic așa cu așa. Un pic, dar... Au avut mă și noi câteva zone acolo, nu pot să zic. Nu pot să zic. Dar am avut și noi câteva zone acolo, bă. IHC couldn't get it done that game, Max. I mean, they needed that win. I said it, like they had to win. Hai, mă, viața mea, că sare orezul din tine, ești nebun. Și mi se pare că a suferit un pic cam prea mult pentru win-ul ăsta, cel puțin finalul destul de ușor meritat. Adică ușor obținut. Nu neapărat ușor meritat, că nu sună prea bine. Ușor obținut. Îți dai seama că era nervos Redox pe Redox a fost cam cel mai bun în fight-uri din Nigma Galaxy. Și fix el moare primul și na, e nasol.
The thing is about phase 2, right, Jukes? They didn't just get it for free. Eu cred că totuși Nigma Galaxy a murit pe locul 3, nu? Super early, clear their backside, eliminate TJB, and then an only Cred că totuși pe 3 au fost, mă. So phase, sure, they were confident in the late game, but it all started in that mid game to make sure they secure that spot in the first place. Pe 3, nu? 3 cu 7 kill-uri, cred, nu? 12 puncte. Nu, ce loc au luat meciul ăsta? Ce loc au murit, practic. Uite, mă, și pe ăsta cu 1000 damage. Ce se întâmplă, bă, în ziua asta, bă, în ultima zi, mă, încep să dea ăștia damage așa mult. A urcat pe 2, da, a urcat pe 2, da. Asta e sigur că a urcat pe 2. Și ușor ne apropiem și noi de TJB. Atenție că ne apropiem noi un pic de ei. Am avut meciuri bune. Nu de win, n-au fost meciuri de win, dar au fost meciuri bune. Un win ne mai trebuie un ultimul meci. Ce-ar fi ultimul meci, băieți, ăsta pe Erangel, că noi jucăm bine pe Erangel, Nigma Galaxy. Ce-ar fi să... ce bine a jucat ăsta, bă, cu DBS-ul, ce frumos a tras. Ce-ar fi chat să fie fix ultimul Erangel, să fie și win. Mersi, Sirotule, mulțumesc de cadouri, mulțumesc Cara, mulțumesc Cedo, mulțumesc... Cine mai era acolo? Zic că am mai văzut oameni. Madalin, te pup, fratelo! Davidu, mulțumesc, bă! Mulțumesc, David. David M. Cosmin acolo. Da, sunt câteva puncte diferență, adică le putem face în 3 meciuri. Le putem păcăli în 3 meciuri, ce drept. Needed to go for a win. I don't like the fact that they played it passive. I think playing it passive is something you do when you're right there in kind of like where FaZe position was last game, right? Like, hey, you just need to put some points on the board. You know, you're not in the best position. But I think IHC needed to go a little riskier here. And some people be like, well, if you're riskier, you're going to really just destroy your chances of making it in the top. But if you don't, where they're at on the leaderboards, I mean, I don't know. I get so frustrated because I wanted to see IHC just go for the push. If they went out, it's okay. Sunt aceeași cameră, mă, toți? Am văzut pe ăla din spate de Nigma Galaxy. Păi ciudat să stea toți în aceeași cameră. Sau mă rog, da, oricum nu se înțeleg între ei că sunt din țări diferite. Ce-i drept? Nu e ca și cum dacă vorbesc aia de la FaZe între ei, se și înțeleg cu alții. 16 kill-uri, boys, wow! Wow! În sfârșit. 8 kill-uri și locul 3! Oho! 13 puncte pentru Barosani. 8 kill-uri aparent, nu știam de unde 8 kill-uri. Dar bine, mă! Cosmin, David, mulțumesc, băieți mei! Vă pup! Se pe locul 6 în continuare, nu? Da. Câte puncte mai trebuie pentru locul 5? Pentru locul 5 încă vreo 13.000 de puncte. Caută, bă, pe Ginuța, bă, pe locul 1, bă! Asta mă bucur pentru Ginuța să fie acolo, ea pe locul 1. Merită și ea că face live-uri de alea balamuc până la 12 ziua. Da, 3 dimineața. I mean, what were they prior to this game? Let me go ahead and double check. Yeah, they were... they were in last place. But dar contul, bă, a răspuns omul pe care l-am ales ieri. Fix înainte de live am vorbit cu el și i-am spus, bă, hai să nu vorbim acum, că nu sunt pe live și nu aud oamenii, vorbim când sunt pe live, te sună pe la 5 și un pic când se termină meciurile, te sun și vorbim atunci. Omul ne știa, ne cunoștea, știa de TEDEREU Bucuresti, știa că ai dat în tombolă, știa de tot. For it, but if I especially don't see a win, Seba! It's over. You know what, Jukes? Bună, suntem pe 2. Suntem pe 2, hai mă pe ei, mă. Hai, bă, chinezoia, bă, chiar m-aș bucura să fie pe 1. Pentru Nigma Galaxy contează foarte mult și pentru tonusul lor și ăsta, pentru... 10 puncte! Mersi, băi nebune, mersi multe, bă, pentru ursuleții acolo. Ce sunt ăia, mă? Ursuleții le zic eu, cred că ursuleți sunt. A, da, nebună pe toți. Te pup, mersi multe tot. Te pup, te pup. They have to go for it in this next match, or I would count them out fully for sure. But maybe a question for you, Max. 10 puncte, tat! With that massive victory they just mi le pune pe cap alea, mă? Cam puțin tel, măi. Mersi, Cristi! Un pic cam puțin, măi, frate. Le pune pe cap alea? Nici nu am văzut. Că nu i-a dat studio.
Cam puțin de măi, frate, băi, Lucia Login, te-a fratelor. 10 puncte, atenție! Că avem un pic mai multe placement decât voi, TJB-ule, cu 5 win-uri. Chinezoi urâți ce sunteți. Avem un pic mai multe puncte de placement decât voi, băieții mei. 11 peste Navi, 6 peste Asiate. Bune, bă. Și VNRX-ul ce face, tată? E VNRX. Fercăs. Și uitați-vă la Face, locul 7, bă, tată. Ce vin și ei în clasament aici. Locul 7, bă, și ei, bă. Nu știu dacă mai se poate bate pentru top 3 totuși Facebook, cam târziu. Aici e derby, bă. Locul 10, 11, aici e derby. Aici și HU poate să vină, băieți, pe locul 11. Au 18 puncte, bă. Au recuperat fraierii. Au recuperat, bă, fraierii destul de mult, bă. Momentum, but it just fell flat on its face in this game. So unfortunately, they need to pick it up big time for our now next 3 matches. We're already halfway through the last day here for Group Red, and atenție că poate IHU păcăle și eu în top 11, bă. Ori mai intră Survivor, se mai liniștesc ei, se mai alea, se mai alea. Văd cum păcălesc pe acolo, nu știu ce, hau, miau. Și să vedeți voi ce fac. Dacă nu-i vedem noi pe IHU în finalul, să nu spuneți mie, cucu. Mersi, Lucian, și pentru cufăr. Ani, te pup, bine ai venit, salut. Orice rană, coasă-mi coasă. IHC de la campioni, de la campioni la campioni. Aha, Extragere, Miramar. Ăștia orice rană, coasă-mi coasă. Nu e una ca Mercedes-a mea frumoasă. Că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu sare de se rupe casa, seara într-un Mazda. Zic că mă face să urăsc, seara într-un Mazda, cu sare de se rupe casa. Curul se lasă de se rupe casa. Ce vrea să zic autorul? Cu curul de se rupe, cu curul de se... Cum a zis, mă, ăla că nu mai știu. Cum zice Marmo? Curul sare de se rupe casa. Așa cred că e, nu? Așa cred că, da. Curul sare de se rupe casa. Ce vrea să zică? Pe oricum nu mai sunt ținutule, că nu mai au ei de-asta de pe România. N-au mai au ei. Poate o să fiu de la elite influencer de la sau nu știu. Seara într-un Mazda. Uite, mă, ISF-ul, mă. Deci ISF-ul, băieți, avem așa. Saudi Arabia, Kyrgyzstan, bunii, campionii de anul trecut. Mongolezii cu nu, ăștia nu sunt DHT. Jale. Jordania, Pakistan. Și nu sunt ăia de la... Sunt de la Seven Element. Myanmar, Indonezia, Ucraina, bunii Ucraina. Franța nu au echipa aia bună. Turcia, Fireflux-ul. România cu Cristian, Lawrence, Arabau și Overlaid. Bulgaria, Egiptul, Maroco, Chile și Brazilia. Crezi că au PUBG Academy acum? Îi sare? Ce-i sare, MDC-ule? Îi sare Planeta seara într-un Mazda. Da, la Franța au băgat rezervele. L-au băgat pe Hendrick, pe Mbappé și pe Vinicius. Că îi sare Planeta Bă, măcar top 4 să fim la ESF-ul ăsta. Nu mă aștept la locul 1 la ESF, deși mi-aș dori. Dar nu mă aștept pentru că sunt foarte multe echipe mai bune decât noi și mai pregătite pentru competitiv și pentru ESF decât noi. Vorbim de Kyrgyzstan, vorbim de Ucraina, vorbim de Turcia. Mbappé n-a fost convocat? Oricum e Kazan Mbappé. Kazan de țuică e. Kazan de ciorbă Mbappé. Dacă îl bagă pe Hendrick, livrează mai mult Hendrick. Dar e greu și cu Vinicius acolo, n-ai ce să-i faci și lui Vinicius.
Maro, de când sunt chipsurile astea aici? Ah, nu mai sunt. Am găsit și niște chipsuri, am găsit și chipsuri. Asta de 2 luni aici, iubitul meu. Omul că trăiește dublează, bă! Bă! Hai să și ne reset la tapuri, că apare reset, tapurile nu merg. Hei, o să sună ce? Vicențius! Vicențius, mă! E prea egoist Enric ăla, e un pic. Asta dai seama, cred că e egoist din dorința de a arăta și el că face și el ceva acolo, știi? Vreau să joacă cu echipa aia forță? Nu. Nu joacă cu Lubs, nu joacă cu Alpha 7, joacă cu o echipă pe care nu o cunosc din punctul meu de vedere. Adică nu joacă știți voi. Sunt Rafa, Adrian, Romulozin, Seven și Cezar. Unul din Inco, 2 din Intense Game. Nu știu dacă sunt ceva de ei. Voi să spuneți. I like that a lot. Thank you so much, Senator. And for everybody currently watching at home, let us know in the comments below what plays will Team Falcons finish. Back to you guys. Nu face-o Team Falcons. Team Falcons top 8. Aveți că... Asta de că își face permisul laser, după vine el și ți aduce ce ai nevoie, curier personal. Bă! Pe laser... Și în ce mașină aș vedea eu pe laser, iubitul meu, Marmo? În ce mașină l-aș vedea eu pe laser? Ce mașină o să aibă laser prima lui mașină de începător? Matiz. Matiz pe gaz. Mică. Parchează ușor. Consum mic. Motor mic, impozit mic. Ai exam? Cred că am mai vorbit despre asta cu ce mașină are laser, nu? Am mai vorbit, nu? Polo 1.4 TDI. Oho! Ia vezi că Polo 1.4 TDI e talent rău. Chat! Chiar e talent rău de tot, ia. Polo 1.4 T. Bă, ce a scris 1.34? Ia ați venit, tată, la ce preț se vârte un 1.4 TDI de ăsta obraznic? Wow, sunt și de-astea noi, euro 6. Ia uite-l, tat. La 2000 de euro. Ia uite, tată, buburuza asta. Consumă asta apă, ești nebun? Te costă mai mult sucul din casă. Sucul de frigider te costă mai mult decât asta. Ia autotat. Aoleu, dar ăsta face pe automată. Trebuie automată, băieți. Există polul ăsta 1.4 automat? Nu știu ce. Opel, Astra, H. Cum se numește, mă? Cabrio. Da, asta, mă. Dar nu lei, mă, în euro. Băi, 4000 de euro mașina asta. Twin top, da, asta, mă, ia auto. Audi A2 e urât rău de tot, pe bune. Urât tare Audi A2. Ia auto, tat. Vezi că e talent. Vezi că e tare asta. Arată mișto pentru banii ăștia. Ia uite piele pe ea. Lasă-l, mă, pace pe Barabaj, Lazare, te pui cu Barabaj la minte. Bă, bune. Când conduceai tu tractor manual, el mergea cu bicicleta. Sau, mă rog, când dădeai tu la maneta acolo la tractor. Da, tu ce mașină ai? Ce mașină ai, Barabaj? Nu știu exact ce mașină ai. Scuze, nu, n-am... Barabaj, cum merge cu bicicleta? Pe bune? Pe bune?
Peugeot 206 CC e prea veche la măi, ăla e vechi. 206 CC e vechi. Uite mă, Emanuel și asta n-are piele. Dar vezi că aia cu piele era criminală. Vezi că asta pe bune e criminală. Bine, adusă de pe Germania, are 400.000 de kilometri real, dar câte vrei și tu. Părere BMW F36? Să mai E36 te gândești, nu? Vrei să zici E36, nu? Pisicuța. Ce F36? Ce se întâmplă aici? Găsim mașina lui Lazar. Îi căutăm mașina lui Lazar. Cum stai tăia în asta în dreapta? Cum ți se pare? Ia uite ce piele ai. Ia uite. Manuală, bă, și asta, bă. Ia uite. Cinstită, corect. Corect, asta mi-a plăcut cel mai mult, bă, cu pielea asta, bă, e criminală asta, bă. Mai frumoasă asta, nu știu, e mai... E mai frumoasă să cu pielea asta, mă jur. Ia uite, are și navigați. Nu știu dacă e automată, mă, sau manuală, că nu-i văd, dar hai să vedem dacă scrie. Cutie manuală, mă. Manuală, auto 180 de cai. Sau... da, și mie îmi place mai mult, parcă e mai simplu așa cu călărească. Volkswagen Golf 6. Atenți! E, asta e deja mai scumpă un pic, asta e că este 7. 6 benzină automat, Bisenon, Highline, DSG Euro 5. A, se adusă de pe Germania. Asta câți kilometri zice că are? Oh, bă, eram sigur, undeva sub 200.000, 180.000 sunt kilometri aia clasici. Exact așa, o ei, să mor. Undeva 180.000 de kilometri. Frumos și casa, frumos și dacă mă întreb pe mine. Albă, făcută cu negru. O, ce scaune are. Bată Caterinca. A? Ia uite ce scaune ai. Să te întinzi, să te ia pe ele sau să te întinzi. Ia uite, Dyna Audio. Vezi că e... Vezi că e mai ștou. E mai ștou. Îmi place, bă, Alcantara, nebunii, vezi că e talent. E talent. Chiar îmi place. Mă, cu ce parfum te-ai dat de miroși așa bine? Ce bine miroși. Cu al meu? Asta e deja GTI, asta e deja... E GTI, mă, sau? Da, e GTI, ăsta, mă, are deja ediție limitată 235 de cai. Ia vezi stat! Asta e deja avion, vezi că m-am dat cu un Golf 6 GTI de ăsta, vezi că e tare. Vezi că e tare. Mă întind că doar până la Baia Mare sunt 10 ore. Adevărat. Vezi că e Caterinca un Golf de ăsta 6 GTI, mi-a plăcut și mie când m-am dat cu el. Uite, eu am condus un Golf 6 GTI, eu n-am știut că există așa ceva. GTI Adidas Edition, mâncava-și gura voastră. Nu știu dacă găsesc vreo unul pe aici. Pe mobile sigur găsesc. Eu n-am crezut că există Adidas Edition. Avea scaune Adidas, mâncava-și gura voastră. Băi, baby, pup eu gurița ta. Nu e. Ce? Da, pe aia în cealaltă. În cealaltă mașină. Ia, mă, Golf 6. Unde găsesc, doamne? Scriu aici. 6 GTI. 6. Ce ploră? Ia-o și o pui pe acolo, dacă e. Uite, mă, găsesc, ia. Uite, mă, uite. Așa cum zice, na, uitați-vă, mâncava-și gura voastră, na. Omul, ce plouă afară, mâncava-și. Ia uite scaune, mâncați-și. Let's go!
scaunele! Talent, scaunele. You know, for IWX, not a real one. Ah. For them, I think Let's go, the champ! difficulty they're running into it, they seem scared in a lot of their engagements, when they're rolling through. I don't really know how you fix that, honestly, because it's a mentality problem. Gol 6 GTI, dar tempo tău este mai bombă, tată. Băi, Albert, bă, compara prețurile, bă, tată. Nu mai comparați prețurile, că e diferență mare. I mean, they're still doing fun stuff. Păi, șmecher, da, pare că o calarăți la început, dar te obișnuiești cu ele și să mai caterincă scaunele decât alelalte. Love that. And it works. Nici nu vreau să mă uit, ce nici vreau să mă uit. Usually those type of players just completely fall flat, but we got one of the vehicles down, that's for sure. But for IWX, definitely need a little bit more of that juice coming through from this team, because they are known to be quite an aggressive squad. But what we're seeing here is a lot more safe plays. I'd like to see something different come off the back of that here. Cum era vorba aia? BV și restul, Mercedes și restul, Audi și restul. Leaning on the horn here for TJB, letting it be known. Yes, un pic să văd și o zona. More of that juice coming through. Ok, champ. Nice. Nice, e bună, Cica, e bună. It's a non-zero possibility that we end up a military island, but I'm giving it a 10 to 15% like. Mercedes e altceva, da? Îți dai seama că e altceva când îți dă eroare pe toți senzorii. E tare, Mercedes. We're much more likely to end up in those Gatka fields around that quarry area. E tare, măi, tare, Mercedes. There's definitely a possibility to head it back down Când that îți dă way, eroare so I și think pe teams need to be blinchiul de aware frână. of that happening, as we have had some funky circles in the past. Mă aud eu, ștergi de munci și cu PV-i dai la punci. Bă, mă omoară vorba asta, să mor dacă nu mă omoară. Bă, mă omoară vorba asta, nu știu, dar o știu de mult. Dar încă e bună rău de tot. Care să fie nepotul de aceea mă apuc? Îți dă eroare și la ștergătoare la Mercedes, jur. El zice că n-are erori acum, dar ce să... Bă, e bună rău de tot, bă, nu, mereu e bună. Mereu e bună să mor. Wow, Fendi. Welcome back to a quick interview with the 7WG, and I'm actually joined by the coach from ASIA, Trenda. You guys were able to get a chicken dinner. You're currently in the top 3. Da, mă, dar nu știu, bă, eu cred de părere că orice mașină, dacă o îngrijești tu cum trebuie și faci schimburile cum trebuie și îi mai faci și de-astea preventive, gen îi mai schimbi ulei în cutie dacă e automat, îi mai faci o distribuție din timp și de-alea, dar nu se strică, mă, nimic. The team is pretty confident. They like. Oh, they're confident. Don't. Asta e din India. We will go more aggressive. This time, more aggressive. So omoară indienii pe engleză, mă jur. Orice T la ei e D. We are on the third spot. Third spot of market. I appreciate you, brother. Thank you so much for your time. Back to you guys. N-am idee, Sava, să mor. Fantastic stuff coming on through. I mean, orice mașină e bună, mă, orice mașină e bună. Eu am ținut seria 3 și încă îl țin de 5 ani de zile și nu mi-a picat nimic pe el. Bă, cum? O mașină pe care am luat-o la 200.000 de kilometri, chat. Bă! Your head level when all those around you are losing theirs, and that is how winning is done. Well, for ASIA, I always enjoy watching this. Ce face, bă, Spider-Man ăsta? In PUBG Mobile, it's definitely a way that it works. To get it up on high and go. Dar vreo 350k, nu mă că am verificat-o, tâmpit dracului ce ești. Am dat cu 200k, chat, am dat cu 200k și acum are 270.000 de kilometri mașina aia. Bă, nu a căzut nimic de pe ea! Nu cade nimic la 10 ani și 270.000 de kilometri! N-ai cum, mă, mâncați, n-ai cum, nu. Eu zic că... Da, bine, am făcut distribuția din timp, am schimbat uleiul de cutie din timp, revizia mereu la 10.000 sau sub 10.000. Mereu. Cauciucuri bune mereu. Uite, ne-ai făcut 70k în 5 ani. N-am mers mult cu ea, Ridiculous feat to grab, but like I said, dacă m-am dus în alte țări sau în alte orașe cu evenimente, cu chestii, a fost plătite mereu avioane, știi? Am avion plătit, de ce să mă duc eu cu mașina mea să o cătrănesc pe acolo, pe drumuri și pe alea, când pot să zbor cu avionul, fac o oră, nu știu unde, știi? Mereu am fost cu avionul când am fost la evenimente și de-alea. Dacă se plătit avioanele și se decontează, respect. Yeah, really nicely done. Am făcut 38 în 13 ani, da, ea mea a fost doar pentru mine și atât. Really impressed me and some of the greatest talents coming out from Pakistan.
Și plus că în București n-ai unde să umbli de mult, nu faci mulți kilometri în București, stai mult în trafic, gen. N-a făcut mult, păi da, 70.000 în 5 ani înseamnă vreo 15.000 bani, 14.000 bani. E super puțin. And they have just absolutely come up blasting, which is a little bit unfortunate. It means those chicken dinners haven't been going elsewhere. Otherwise, things may have been a little bit different. If day one TJB had returned, this would be a very Da, în București faci ori, nu kilometri, să mor ca la tractor. A whole lot more. Să mor dacă nu, da. Strange to even consider that to be a possibility. Getso-Roy, they have continued to keep up that sort of middle of the pack pace, getting into these late games, moving quite efficiently and effectively, but not really holding up in those fights on the other end of it. However, they are still profiting and should likely be in the survival stage, but definitely possible that they could slip down as well. Care au zis în 2 ani, da, mă, da, probabil că tu o folosești de muncă, de nebunii de astea, știi? Keeping the 5-finger grip on the game so far, but they are now in a little bit of a dangerous scenario. Au venit și la muncă astăzi. Vasilio, Respect, ce pot să zic. 18 points, Tiamba 121, and FaZe sărbătoare. for the first time E in a long duminică, time been mă. able to pick up that 7th place. And not too far behind Falcons at the moment, and we had a nice interview there. Mai durează un pic până se bate, dar totuși IHC, ok, că am mai vorbit de asta, ca 18 puncte până la locul 11. Până la Vengeance. Are you expecting hot drops? It's like, yeah, but you got to look on the bright side. Is there someone hot drop? Să vedem ce face IHC-ul. 12 points, right? Păi da, au folosit România-Germania și tot așa. Păi da, la România-Germania bași kilometri la greu, frate. Obvious that they were very much working on their rotates. Chiar bași kilometri forți. Ooh, this is big actually. Coming through those first 3 days, but I like that now they're looking further towards their team fights because that is certainly am văzut că era și Dominos. And we saw that from the very first match of the day there on Sandhawk, where instead of going for the full 4-man push towards FaZe, they lose that fight out, and that might have been the opening that FaZe needed to get towards this position. Ați văzut s-a urcat nebunul ăla? It's crazy. There are 2 teams waiting for the E bunicică, doar că dacă sar de acolo te presează cineva revive. Slice straight on through that approach, and TJB on 2 gonna divert into the crates here. It's interesting. Trebuie să te păcălească cineva cu revive acolo. Take on this path. I mean, you're using that cover from the west, from the east side, and trying to get around Everest, I suppose, and send all the way out on that west side of Gatka Fields. Maybe a little bit of a change of plans after they lost 2 of their players, but we'll see if they can adapt into this one. Flower, Triple S, both fairly solid, well, very solid players for the roster, so not out of it just yet. We'll see how much further they can go. But this is good news for teams looking to take that top spot from them. Yeah, absolutely. I think that when you look over towards some of our squads who are chasing, Tiamba's never quite been able to get. Sorry, Tongjibao's never been quite able to get fully ahead of the squads in 2nd and 3rd place. They've definitely made a good breakout for it, but it's not happened just yet. Another circle that benefits ASA, they can just calmly chill down towards the southeast side. No one's going to want to go towards Military Island because they know that no one is heading out there in the first place. They know the circle's likely not going to end up towards the southeast side. Good shots from IWNRX as well with that scouting position off. S-a întâmplat chat! Unima Galaxy, atenție! Dacă nu mai stă atent la meci, mâncava și. Is coming in fairly quickly and Zedwolf will once again take up position on that high GPU și ei aparent aproape scoși. Că nu m-am uitat, bă. Rauf! Aolo, Rauf și Redox, nu știu cum au lipit și mâncați și. Bine, Rauf e și omul care deschide rotațiile, știi? Și prin primul, de obicei, ți-o mai iei așa. Ți-o mai iei așa un pic. Ne punem pe partea asta aici. 376 de like-uri chat! Un like acolo ne-ar ajuta enorm de mult dacă vreți să dați și voi un like. Zolf l-a omorât. Zolf l-a omorât pe Rauf. Spider-Man. Yeah, I mean, first pro 15th place. Spider-Man. Massively far away from breaking in. Da, se pe amândouă cosmin, da. The survival stage. Vedeți, aici joacă Dima Gali și că joacă Free Fire. Down towards the bottom 5 line. I mean, IHG's even been able to get towards 80 points. Ce mă joacă rău pe locul 2? It's wild how close this is. Trebuia să ne uităm la Twisted Minds de săptămâna trecută, locul 16. De ne rugăm de ei să facă 10 puncte, nu? Even going into group Green, sorry. Nu joacă bine Nima Galaxy, auziți chat. Atenție! Atenție că ce joacă ăștia, că nu joacă nimic. Weaker squads, but still very strong. For Group Red, on the other hand, I think this is way more evenly matched to the point where I think you wouldn't be unhappy to see any team
drop out Atenție. of survival stage and one of these teams from the bottom 5 jump up. I don't think it would feel like anyone was stealing, away a spot towards the survival stage because they all sort of deserve to be there in their own rights. It'll be interesting to see how many teams from each group make it through the survival Ceea ce înseamnă stage as well. tâlhâină. Înseamnă subțire, nu? See if, because of how closely fought it is, we're going to see some Team. very strong Chitiche ăla teams gros. from the top of Group Red Că le all încurc. the way down through the middle of it, have a really good go. Tine at subțire, those nu? final Bun, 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 stages, bun, see if bun, they can bun, get bun, all the bun. way through it as well. Maybe, and it kind of feels this way, right? Where looking at the survival stages, you're taking 9 of our very, very best teams out of there, right? The top 3 from each group, and you're giving the middle of the pack a little bit more of an opportunity to shine. I think you're considering the fact that you're going to see one of TJP, IWNRX, Na'Vi, ASI8, all of these teams potentially lose that spot and have to go over. Îți cu ai subțire? Da. A big shift over on the circle sends it to Ferry Pier and ASI8. A reușit, bă. A venit, mare fericire în viața mea. Yeah, Na'Vi was able to make a cool rotate over towards the eastern bridge and move down. Hai, mai stați și voi un pic pe baras. ASI8 to just be quite calmly chilling over on this side. They already find mai stați și voi un pic pe They have been brazen on their approach here. Bă, lasă-l, ești pe live? expect anyone to come down here. Saf, ești pe live? Marian, ești pe live? Mânți, ești pe live? But Na'Vi with a very interesting rotation looking to take up that position from ASI8. I love this. I really do love this, and it's very indicative of a team currently in fourth ți-ai luat Farming Simulator? Direct Tănești marți? as well in ASI8, who currently in Să third place. So this is că mi-aș lua o mașină massive in terms of veche. the standings. Când o să mă mut. Când o să mă mut. Deci tu l-ai cumpărat de 3 săptămâni. Bun. Când o să mă mut și o să pot să am curtea mai mare, să pot să pun mașina în curte, mi-aș lua o mașină veche. Ba, cred că tot BMW. Apare marți, apare pe 12, apare Farming Simulator 25. 2025. Great opportunity for them. They're playing as 3 on ASI8, but one of them's trapped down the cliff face. UZM split off. Falak is completely out in nowhere. And so, whilst they are as 3, they're basically 3 solos right now. Ce bani, nu știu cât costă. It's painful. I mean, cât apare savule? Inside this lobby to being a case of we have such an amazing amount of Da, space to play around with. am vorbit cu băiatul fix înainte de live, înainte să dau drumul la live, am vorbit cu băiatul de cont și a zis să rămânem să discutăm la telefon după meciuri, vorbim la telefon. 50. Ok, 50 de euro. Yeah, and he should do as well. Puncher goes out. This is a great comeback coming through from UZM. Scuze, dar vorbește Iulia mult. Spune să mai tacă, a nebunit! Vorbește mult! La Sibiu acolo nu se vorbește așa mult. Sau se vorbește mult la Sibiu, nu cred. Mamă, ce meci agitat rău de tot, băieți, meciul ăsta. Foarte greu pentru multe echipe meciul. Da, vreau să mă bag, pe Farming Simulator, că mi-e place Farming Simulator. M-am jucat foarte mult Farming Simulator 21, 22. Așa că 20 a fost sau 19. Sau nu mai știu cum erau, 19, 20 și cum am jucat sigur. Mult. 6 goes down to IQ. Is a good comeback coming through on the side of ASI8. Again, it's so important on the standings. ASI8 and Na'Vi both battling out for that third place position. So any damage ASI8 can get done here is really pivotal. E bună. To get ahead of the problem here, and the best thing that they can hope to do, because they should understand that this is ASI8. Cred că le ia și bucurie. ASI8 that they're going up against. Nu mă las de PUBG, băi, nu mă las de PUBG. Ce n-ai cum să mă las de PUBG, ați nebunit. Even if it costs them their lives, what it creates is a situation where they can get a reset on the game. Out goes the ball. Good shots right now from Lemon, looking to finish things off for them. Nici Asi, nici Na'Vi nu merge bine, e bună, nici CJB-ul, dar nici noi nu suntem străluciți. They thought that Na'Vi were going to be across the bridge already, but a back step there and Lemon drops out while the zone does 20 more seconds to try and find this shot, try and find the shutdown, and he's tagging the damage out into the water for Uzum. He is going to eat the final bullet there, and Lemon. Salut, vecine, salut! It's a bitter taste in their mouths. I mean, there was some retribution, but Na'Vi exact their toll as well. Yeah, unreal play, actually, from Na'Vi. Again,
they just give up on their teammates, because I think that's totally off the back of an understanding of where ASIA are dropping. Should be 3 elims going through to them as well. Observării ăștia nu prea dau, frate. Nu prea dau și ei foarte mult pof de Nigma Galaxy. Ori poate că nu se bate atât de mult, ori nu prea îi arată, băi, frate. Right towards the end of it, disengaging us too, though. I mean, you're right, that is kind of the best of a bad situation. Tiamba looking to try and get rid of Tunch, but he won't go down that easy. They're launching nades on the inside, but he's already managed to Mamă, ce zonă de câmp turbată. Building, do a lot of damage. Keep that hold on going. It's interesting though, because ASIA and Na'Vi both have gone down. This is IWNRX, this is Falcons, both with a big opportunity in big positions as well on this circle blank to make a lot of ground up and get back into such that tight grouping of teams towards the third place bubble. Yeah, and again, this is the aggression that I wanted to see from IWNRX in this position. Nu vreau, Ali, nu mai îmi trimite. Nu mai trimite, Ali, că nu ți-l dau. Nu intru pe el. Nu-l vreau. Să te pe mine, cred că adevărat, poate cred ăștia comentatorii că le au pe ea de la gură. Și la FS-ul nu. Dar vreau să știu sigur că vi luați, ca să nu mi le iau ca tâmpitul singur. Vreau să știu sigur dacă vă luați toți farmisatori, dacă ne jucăm toți. Așa am vorbit acum 2 săptămâni. Că ne jucăm toți. Then get up into the ridge line that stretches that tree-covered ground, but at the moment IWNRX really not letting anyone else in, because this east side is popping off with Incilio taking heavy casualties, and FaZe continue to put pressure on the lobby. Nu vreau. Dacă nu vă cer banii, pe bune! Cere-le bani la băieți. Cere-le bani la băieți. Pe PC sau tel? Pe PC, pe calculator. Close by, playing secret agent Cody Banks right now. Yamek doesn't spot it. Ce faci, mă, aici, Flip? Flip! Fratelo, ce faci aici, bă, tatu, mă? Step up, move forward. And this is a dangerous run that he's making. But it's the only play that he can make in this moment. Și stau bine ăsta acolo. More first aid kits either. I think he's working with bandies as well as some stims. Have they? They must have seen this, surely. IHC-ul trebuie să scoată pe DJB. Trebuie să scoată. Nu știu ce fac, dar trebuie să-i scoată. Did he just take shots? Not entirely sure. He went down. He's down. Trebuie să scoată pe DJB. Ca să ne bucure nouă ochii și sufletele. Și Doamne ajută mai încolo. Ce să mai zic? Navi au murit, Asi cam așa cu așa. Inginerii se stau bine pe zona, i-am văzut că sunt talente. In the next couple of teams, so they don't really get too many more points off the back of them. But yeah, this could have been a really good game. Nici măcar nu răspunde, savule. De ce îți dai seama că nu-l cumpără? Deja a răspuns. El stă pe cea și răspunde la alții. Dacă ne întrebi dacă și-a luat Farming Simulator 25, nu răspunde. Nu și-l cumpără, savule. Laser să vezi. O să și-l cumpere. To be honest, I don't think that they had that big of a chance into this circle anyway. So taking your competition out, it's a bold move. There might have been a world where they were able to get in towards one of these positions on the eastern side of the lobby. Și unde stă, dar nu știu cum să ajungi. We'll never know. This game will have to be replayed. SIA actually spotting players from Vengeance, picking up some points there on the south side. Păi și dacă se bagă pe Nvidia după 2 luni. Away and maybe looking for more to the high ground. That's IQ landing another knock. This guy is on the warpath today, and I mean you can tell why with the points tables as close as they are. Unlikely to see this flex back out from Vengeance. I think that might be Lily just going down, and IQ continues to surge out and put pressure onto Vengeance with 2 of their players remaining. He gets the flush going. IQ. Ce v-am zis, chat? Ce v-am zis, Cetulinio? Bă! Count them out until they're done. Actually finding 2 extra eliminations as well. Here's IHC coming against Tongji About. Currently down to 2 players. Nice nade over the top, keeping them at bay, keeping them cornered inside of the shack. And IHC on 4 elims on the game. TJB looked to stop the first approach. Demo does go down. I thought it might have been to a team nade, but it was a step out spray down. Shack against 2. One of them on a sliver of HP as well. But finally, just down to 1. It's just Flower to contend with. They got cut out earlier, and IHC are fumbling this approach. Flower low, but they're out of there completely. The third party angle. No, wait, Godless is still there. Okay, now he's down. But so's Flower. What just happened?
Oh, dear me. I mean, to be honest with Godless, Oh. you gotta admit, in that moment, the fact that he's able to jump up just as a vehicle explodes facă and gets IHC the puncte, DBS shot să nu facă through TGB-ul the puncte. window is somewhat remarkable. So at least they're able to finish off Tongji about in that moment. Nice nade comes through from Flower as well through the window. Didn't even prime it, just allowed that one to Plăgeau ăia de la through and Face, then bă, fere, explodes bă. at the worst timing. Plăgeau ăia de la Face de la for the depărtare, boys mă. over on IHC, who go out with 6 eliminations. Blank, the point scoring capability of the top 4 is severely diminished now. ASI8 finally going down, they get 5 eliminations. It's a decent result given what situation they were in, getting those 5 elims, as Jason was saying back on the desk. That's Kaplan, not Statham. It could be enough to see you safe, but towards those top 3, it's probably going to need a little bit more juice. Nigma Galaxy on that south side with 2, if they can survive, Hai, jos băiatul meu. secure that second place. Zedwolf Te dă finally jos having a singur, lockdown bă. there. But IWNRX, 4 players alive, looking fairly solid in their spot. Falcons, 4 players Te dă jos alive, singur, atenție, fairly bă. solid in their spot. FaZe, 4 players alive on this northeast side. We know they're liking a frag out Băi, today. bine că am intrat în zonă Can cumva. these Suntem în pushes 2 towards oameni. E these ok, top packs e ok, come e on ok, through e on ok. this În game 2 as oameni well? suntem ok, chat. I mean, Nu FaZe poți să are te just plângi, ai intrat încă în flying placement, through. adică pentru moment avem 4 puncte pe meciul ăsta. E bine că se adună puncte. E bine că nu avem meciul de alea cu 0 puncte să murim pe primii. Asta e foarte bine. Ne menținem cumva. Asia au murit, Navi au murit și ei, TGB au murit și ei. Putem să recuperăm câteva, dar hai să vedem. Ne mai apropiem un pic de TGB, totuși mai sunt încă 2 Miramare, se poate întâmpla orice pe Miramarul ăla. IWNRX, though, is the team that I am focusing over towards. They have had a good game so far. 8 teams remaining, 22 players. This is where they need to make their breakout. This is where they need to clear that gap between them and Na'Vi and ASI8 and potentially even Nigma Galaxy on the 2 players they have. Nigma Galaxy, they have Team Queso to their south side. Unde știi, mă, tată, că e acolo ai coduri. IWNRX are making that approach for Team Queso. A little bit rough here. Getso Roy, I mean, trying to rotate into the late game here again, but they don't have too much to work with. Only the 1 player, and already Zedwolf knows where you are. A nade, not going to target Car directly, but spots him as he peeks his head up over the parapet. And Zedwolf takes it clean off. That's Getso Roy down. Yeah, good stuff. Very, very good stuff there. We'll keep IWNRX nice and safe over towards that side of the map. FaZe, though, cred că odată n-au dat pe Nigma Galaxy, corect? Both teams, I honestly don't think anyone would have expected both these teams to be so closely in contest on the leaderboards, but FaZe is here to play now. Team Queso, though, nice shots over towards Nigma Galaxy, especially for Team Queso now on the chase above Vengeance, who are on 100 points. Team Queso currently on 99. Remember, of course, Nu vreau să fiu rău, da. start to rack up for Team Queso, which means that they're likely already over that mark, but they want to be more than that. They want to be further ahead. Rămânem la aceeași diferență de TGB. Plus whatever placements they got. Maybe try to catch up towards Incilio if they go down soon, because they're on the back of the queue on the east side and they have just fallen. So Team Queso, again, with an opportunity up into that 11th place now. Vengeance slipped down. Bă, terminați-vă FaZe-ule cu de-astea. FaZe, terminați-vă cu de-astea. Să nu vă văd eu pe acolo. Bă, să săriți pe locul 5 pe de-alea. Fourth match of the day. Terminați-vă cu de-astea. Maybe regained here for them. Just so needed. Ori Falcons, ori FaZe, ori Redox. Toate trei sunt problematice. FaZe attempting to get these nades over into the shack, but the smoke cover allowing them to keep the eyes off the ledges and make those angles to line up for FaZe a bit harder. Yes, you can try and throw a bunch of nades in over that way and hope one fits in, but a lot of times in these end circles, it's a good thing to throw those smokes because teams do not want to waste nades at this point in the game. Falcons getting will feel so incredibly bad because this is the game that they have been waiting for so long now. And East already falling right off the bat, John. Ooh, it's not a good feeling for him. Pentru pe care este, uite că un Black Shark magnetic. În prima ediție, ăla alb sau negru. Colorul Black Shark magnetic de la Black Shark, se pare. It is so devastating either side, on the tables, either side, on the ridgeline, and Falcons need to hold off this push. FaZe try and go on in, but it's being cut down here. East has been flushed away, but they still have 3, and only Ventura's now sits on their flank. This is a big pickup on the position for the Falcons. FaZe may have just been able to lose out here.
FaZe down to one player in quite fast fashion. So for FaZe, who are looking to put about back-to-back that Hot Jukes was talking about earlier, feels like it might be off the cards. Good shots from Ventoras, though, finds another from Falcons, but Top is quick to readdress that scenario. But not likely anyone else from his team is going to stay up. So now down to Top remaining. Din nou din spate, nu prea e Caterinca. On through inside this valley. Team Queso, N-am idee, Alex, cum e Poco X3-ul ăla pentru PUBG Pro, pentru că nu prea... But does find some great shots over towards nu prea am pus mâna pe vreun Poco de ăla. Chiar nu știu cum e. Da, aș veni cu mare drag, dar chiar nu știu cum e vreun Poco de ăla. Team Queso looking for the last player of Fury. Asta e și ideea, Bogdan, o să menține top 3-ul. Îi bag analizia și că menține top 3-ul 100%. It's just a last ditch attempt. Can they get the res? It looks like they should be able to. IWNRX, 4 players alive. A third place guaranteed for Falcons. I think they got 7 eliminations on this game. A big game for IWNRX as well. They've been waiting for this all throughout. FaZe, the team that fell by the Wade side. Nu cred că are cine să-i bată pe IVNRX, din punctul meu de vedere. Adică nu știu. In the fighting on the south side, and it is not been a successful story for this match. And it is again a front page scramble for 3 spots. There's 7 contenders. Și așa își asigură și top 11, adevărat, da, își asigură și top 11 din Queso. Sau din Queso. Că sunt brazilieni. As time and time again, we get those sprint outs in the front line. That should be Falcon. Whoa! How did that not catch him? Okay, Falcon. I mean, Top just survives that one. Just built different. Nade protection. Yeah, wild. Just built different then. Either way, still in a pretty dire scenario, all things considered, with IWNRX pushing up to the ridgeline. Team Queso wanting to secure themselves further and further up these tables, trying to do the Americas proud. Is IWNRX moving on over, trying to stop that story. Auzi, Poco X3-ul e bun. Turkey are behind them. Dar super cură la el, auzi. Their players, they've got 14 smokes to play with. That is a lot of utility on side for IWNRX. Yeah, they're ready to take this game home, and they really do want to. Falcons, like you said, 7 elims on the match. Top doing a good job here. They should know of this location from Top, considering they got the nades. Definitely do. 2 nades in the pocket. Ooh, they are lining up towards his left-hand side. That's unfortunate on the timing at which he readdresses the approach on the buggy and maybe just trying to bait something out. Ce încurcă Falcon să ia, bă. Melodious almost goes down, but this might be the trigger pulled now for IWNRX as they hear that breakout. The damage has been done. Ce încurcă, bă, ăia, bă. They don't push the issue. I mean, Team Queso are on the back foot here, right? The circle closest to the center, and IWNRX know they have these angles under control. They have a lot of smokes to play with. They're redistributing all of their ammunition. They're playing this one on the smart game, not the aggressive style. 400 de like-uri avem acolo, 406 de like-uri, merge către 500, let's go, baby! 4 more, they could add up to 13. E, da, e build different un pic, Zolfu. Would, I believe, see them e făcut din alt material, Zolfu, mă. Blank, this e bun fraierul. a crucial moment, not only for IWNRX, but for Team Queso as well. Cam toți ne dorim to Q să mor. Deși e mai probabil IVNRX-ul, poziționați mai bine din punctul meu de vedere. To a full 4 elim from IWNRX, that would shake things up the most. Indeed. Well, Team Queso, how do they want to play this now? Because we are in stage 9 now. IWNRX playing off the back of this ridge side. They would like the players from Team Queso to rotate into them. They have good control a little bit further over into the middle side of this lobby. But it is a Merci, Robert Cristian! Țin, măi, frate! That's their big off angle. And IWNRX look like they're deja două nocuri, bă. Melodious goes down, and nade to follow it up from Kane. No damage to be seen in response. 2 players at the back line, and they're already eating damage from the shrapnel. Frozen launching that Molotov forward. Zedwolf as well, cooking one up, making these rotate so hard. Papi Patro and Cole go trying to make the spray down, and a bold push out on the buggy. The 2 of them almost go down as just Cole go down left standing. The last player in the mix. Nici măcar finish-urile n-au dat, bă. But it's the buggy to connect first. Nici măcar finish-urile n-au reușit să le dea, bă. Măcar să facă kill-uri acolo pe finish.
in the closing moments for IWNRX. Da, ultima răspuns direct. Down to the wire again. Dimineața, bro. Am vorbit cu el înainte de live, dar vreau să vorbim cu el și după live. După meciuri. Chicken dinner, the first one of the tournament. This is the changing point. 2 more matches to go, but they picked up that chicken dinner, and maybe now's the time. Bravo, bă, inginerii, ce să zic. Au jucat bine, frate, au avut și zone. Bravo și încă ăsta, acolo, au încercat. Au încercat. Au încercat, mă. Era, mă, băi, era chiar el, era chiar el. Era chiar el, bro, el ne știa. Ceea și de tombolă, ceea și de tot, gen. Ne urmărește el, omul. Omul care e în vârstă, dar ne urmărește. Mă rog, în vârstă. Avea 30 ceva de ani, cred. O mai matur, zic, mai... Dude, look at Team Kessel. Not happy, dude. Not happy at all, and rightfully so, man. This was an absolute banger away to end Erangel, right? I mean, we got 2 Miramars coming up. Bă, de Team Kessel ăștia, bă. Și asigurau și locul 11, stau și ei pe spate, pac, frumos. E bun call goat ăla cu bandana pe frunte. Mă simt în vârstă și eu acum. Bă, am zis față de mulți că sunt și copii care se uită, știi? Și zic așa, comparație cu... And they knew that to really get some information while not taking too big a risk in this game, playing that ridge south of Longwood was the big play to make. But unfortunately, when you're dealing with... Bă, n-am avut ce faul ăla care a refuzat, frate. L-am întrebat, băi, e sigur, dă la următorul? Da, dă la următorul. Bine! Băi, băiatule, 1500 de damage! 1.5k damage in one game. Băi, băiatule! Chiar n-am avut ce să fac, l-am întrebat, bă, sigur vrei așa? Da! Bun, atunci nu mai dai în spate, frate. Sigur. Stai să văd. Dar CPM. Yeah, 9 eliminations, dude. Z-Wolf on fire. Ce tare e, bă! This is literally a movie. I mean, if it starts back at the beginning of the match. Luckily, the spectators caught it for us, the observers. Ce tare e aia, bă, mașina! Mișto rău de tot! And he stayed on top of that tower, and I believe he got 4 eliminations from that tower. Then eventually he did have to come down from this one. And then he picks up another 5 eliminations Dar on top of that. underline CPM, nu? Sau cum erai? To the grand finals here, a phenomenal performance. The guy who's the MVP CPM after day 1 and 2, if I'm not mistaken. Yeah, you could do it User, stai să-ți dau și... Okay, you're just going through Longwood, you're rotating, you're playing your typical PMGC lobby, and you Ce tare, bă! And you're looking at the tree like, where the hell, where am I getting shot from? And you're getting smitten down by one of the gods. Ce tare mașina făcută, bravo, bă, dar CPM. Mișto rău! You have no idea. Au urcat, bă, 3 ăștia, mă! The trees in Longwood really give you so much cover while you're up there. It's not just like tree chunks. You have the actual... Ce vorbești că am 44? Mamă, 44 de aia, Bogdane! Wow, ești de bun! Because no one in their right mind would go check in the Mamă, Bogdane! Te respect, fratelo! Wow! 44 de aia mâncați și wow! Just jumping all the way to the top to that tower. Skywalking. Exactly. And then nu se fi dus pe 2 nucre, mă! Mersi, Robert! Și pentru 5 căscute te pup, fratelo! 158 de puncte! Bă, 3 sub noi! Decapotabilă mașina! Așa am cumpărat-o, că așa a vrut Cristina! Hei, Cristina! Am cumpărat mașina! Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina! I don't know, man, how you kind of pull that playoff, especially in PMGC. But hey, it might have pushed IWNRX up into our top 3. Obviously, Team K is going to be a little bit upset considering eu am 15 ani și m-am jucat PUBG de 6 ani până la 13 ani. Gentlemen, I8 Navi over in military. Navi like fainting that they were going to go through the eastern bridge to go rotate in towards one of these zones. Instead, they go through the western bridge, or the western side, I should say. And they clash against I8. Except Navi are the first ones to go out, and I8 still get some points. This is rough times for those teams. We're just trying to hold on to top 3. Yeah, so trying to hold on to top 3 for those 2 squads, and it didn't quite go the way they wanted. Mi-a scurcircuitat creierul, ești prost. Dar cred! Nu prea de la calcul, nu prea de la împărțirile mele din cap, da? Cred că te cred, da. We'll go to the east and then came back to the west. Pizza încă n-a venit, măi, frate. To the eastern bridge, committing to that, just like 4MV would do back in CSA. Încă nu a venit, este pe drum. It's not a bad idea. I think actually in this game that would give them an easy access to Longwood. So maybe Navi. Nu știu niciodată, îmi place să mă uit la tine, te pup, Ali, nu mă bucur, chiar mă bucur.
Că sunt, știu că sunt și câțiva oameni care nu joacă PUBG sau asta, dar se uită pe live-uri. Așa erau foarte mulți și în pandemie. Încerc și eu așa, să mai fac și eu un spectacol așa, să mai fac așa ca o emisiune, băi. Am 15 ani și pe joc de 20. Adevărat, să mor. Și eu am 19 ani și pe joc de 17 ani jocul ăsta. Adică aș din 2016 până în 2022. În 2016 n-a apărut nici PUBG-ul pe calculator, mâncava-și gura. At that point, you can get in your own head. You can be like, na, s-a făcut recordul. Mid 5 de damage, bă. Na. And it punished them, and that's a problem. And especially it being the last Air Gale, you're going into Miramar now, a whole new map with only 2 left to go, and the last game's going to be crazy. It's going to be that much more difficult for Navi for sure. Oh, for sure, it's going to be so complicated at the end. By the way, again, GGZ Wolf. While we surprised his MVP, no, it's pretty much what you expect with these kind of stats. Crazy numbers. But I do want to highlight one team here that has been really silent, and their spot in the survival stage might not be. MVP-ul meciului, practic, MVP-ul pe care l-am avut în meciul trecut, gen. Bad day, to put it simply. They've had a really bad day, and currently they've been slipping. We'll see on the leaderboard. Pe 4 doar chat e singurul lor win, mă. În sfârșit, primul win pe IVNRX. They're tied. No, yeah, exactly, tied, but because they have only one chicken dinner. Ne menține diferența totuși de 5 puncte de către Asis și de 5 puncte de către IVNRX. Navi, locul 5 acum, cu doar 150 puncte și diferență de noi de 13 puncte și Falcon 145, locul 6 la undeva la 18 puncte de diferență de Nigma Galaxy. În 2 meciuri se pot întâmpla destul de multe. Și TJB 173 de puncte, mă. Cu 5 win-uri, atenție! 5 win-uri! TJB's good. Yeah, but IWNRX, Jukes, they need to do it again. Ăla care a făcut 7 ani de box într-o vară. If you want to make sure you can at least win that tiebreaker, we need a second win on the Miramar, so it needs to go down at some point. Dude, you got all of Pakistan right now biting their nails. This is so close, dude. I mean, it's coming down to the last match here. I mean, even Nigma Galaxy aren't even feeling too happy with this one. Anything can happen here. Looking at the second page, though, oh my goodness, on that cusp now. Furia are still in the mix. They need Bă, legit, sincer. After watching IHC go out early, bang. Bă, Giroia nu i-am mai văzut de 2 zile să joace ceva. I'm so surprised by GetSoRoy. They went 8th position and they just kept slipping the entire day. They're 5 Nu știu care văd eu echipele să nu urce, dar IHC-ul că pleacă acasă, băieții mei. Pleacă acasă, cred că IHC-ul, bă. Vă zic. Nu cred că se poate întâmpla, doar dacă face un win acum. Și stai bun meci bunicel ultimul, dar e Miramar, băieții mei. Hai, de punctul meu de vedere, cu ce sânge și cu ce poftă se joacă aici. Nu prea. Especially when you got vengeance with the 100. No. I mean, sunt câini rău ăștia, bă. It's the games that you feel like you could have won, right, Max? Like Team Kessel, I think it was so close that they're biting their nails because they know how crazy the last 2 matches of a group stage are. So the fact that they've seen plenty of times where teams don't make it because of one, game. Hai să trebuie să facă bagajele. E greu. Uncomfortable for sure. And it's not just 4 extra points, Jason. Vedem mâini de la ei acum. Bă, dar v-am zis cu win. Mai, dar le trebuie 2 meciuri foarte bune pe Miramar ăsta. Și Miramar e greu. Miramarul nu te iartă, fratelo. Rigiu nu te iartă de pe Miramar. You're gonna have so much uncertainty going in those matches. I mean, hot drops, Jukes, we know they're always a part of the conversation. Are we gonna see it happen towards those top teams to make it to the grand final? We're gonna see the bottom teams just make it to survival stage. They might be a target team here for some of the bottom squads that need to make a final dash into top 11. Well, let's talk about it, right? Let's theory craft a little bit, Max, right? Because I mean, we're the last 2 matches of the day. Hot drops become a necessity, and the last match, again, I can't repeat enough of just how crazy it's going to be. You need those points right here, right now. So, in your opinion, looking at the leaderboards, which teams do you think need a hot drop who? And then I'll go after. I mean, I'm not really going to focus too much on the grand final teams right now because I think that might happen in the last game, not this early. You don't want to give your game plan away, but really at the bottom squads, I think you're looking at
Virtus Pro have to do something here because Virtus Pro are currently, what is that? They're going to be 17 points away, right? I think from their spot. So they're around that point. I'm not good at math. But they are technically in reach, right? But they need to also beat the Care să cele mai bune echipe pe... but they are Oho, pe Miramar, VNRX-ul, coaie! Și damage, și assist-uri, și eliminari. Cam greus, măi, frate, măi. Your entire day for these last two matches way harder. So Virtus Pro, for me, even IHG to some extent, that is their final Greuceanos, opportunity băi! to make it to the Greuceanos final ăștia. and get some big point games on the board. I agree with you 100%. I mean, Virtus Pro and Poate două perechi de căști? Fuck yeah! Mersi, Cornel! Urmează foarte mult timp și astăzi zonezi de mult, nu aveam bani, că eram mic, respect. Și pui dacă se poate, te pui, Cornele, că nici nu mă joc că stau niște pui, bine? I mean, FaZe needs a hot drop I8, Tianba's done for. Ia dacă uiți, mai adu și o aminte, fratele, că îți dau cu drag. Mulțumesc, bă, tot că mă urmărește foarte mult timp, bro. Și nu aveai bani atunci și avea, acum ai bani. Te pup, mă, mulțumesc, bă. Asta mă bucură faptul că ai crescut și că ai reușit să faci banii tăi. A bit early. I would say for the top 3 teams, you might want to start hot dropping towards the last game. I think now you don't want to give your game plan away. Dacă se enervează Redox, acum bagă 3 beri. Bagă 3 beri și să vezi cum trage. Ești nebun, trage agheu. Nice. Nice. Pereche mică de căști este pentru a auzi jocul, iar pereche mare de căști este pentru a insonoriza, pentru a nu auzi zgomotele din jur, să zic așa. We're going back to the desert, of course, to heat things up. 23 out of 24, almost that full one fraction as we head on in with a plane path from Partona up towards ruins on the northwest side, cutting out areas like Torre Hamada and Tierra Bronca on the northeast. Oh, ultimele două meciuri, boys. Haide, băi, Nigma Galaxy. Au jucat bine Nigma Galaxy până acum. Au jucat chiar bine, au tras mult, chiar nu știu, mi se pare că au fost punctele muncite. Puncte muncite, băieți. We will be finishing on the next match there. And like the boys were saying on the desk, it is a tiebreaker right now due to those chicken dinners in the top side of the tables with IWNRX definitely catching up, but ISIA with that valiant performance they made in that last game to put up 5 eliminations despite being harried by Na'Vi on that south side, still in contest for that top 3. Hai în zona acum, dă, bă. Emoții tari pentru că Nigma Galaxy nu au cele mai bune rezultate pe Miramar. Nu prea, măi, frate. Able to split apart there for two of our top. Ai avut în urmă? Nu l-am. Am dat la 2x ăsta să le pună la around that IWNRX position. Teams at the top locked horns once again. Galaxy as well. L-am dat forță, mă. Sper că nu, sper că n-am live în spate cumva. Na'Vi happy with this circle. It keeps La Cobreria in. You know what? Also, this I think is the first Na'Vi orientated. Bun. Hai, Nigma Galaxy, haide, băieți mei. How they really haven't had much luck on the circles at all in terms of Miramar so far. So again, this is bună, Zonica, bună. to put your money where your mouth is. They get the circle. This should be a position where they can play from. So I'm excited to see what they can get done here in this match in particular. For Na'Vi currently in 5th place, but only 8 points behind right now. FaZe starting to lag behind a little bit. Again, I don't think anyone had many thoughts that FaZe would be challenging. Da, i-a răspuns și Toro codului chat, a vorbit de dimineață cu el, a vorbit fix înainte de a da drumul la live. Dar am zis că vorbim cu el și vorbim cu el și după ce se termină meciurile. Vorbim cu el chat. Vorbim cu el pe live ca să se audă tot pe live. And gets so right 105 round the bubble. Yeah, IWNRX just on the cusp of getting on through into that top 3, losing out that tiebreaker. Can they find another chicken dinner? Well, we're going to find out a little bit. Cât au terminat Team Speed săptămâna trecută? With the 7WG, I'm actually joined by IWNRX coach Bluffs. Gen puncte? You guys were finally able to get that win. I know in the past we were talking about how the win wasn't that important. Now with everything at stake. Nu ajunge nimeni grupa asta. As I said, if we keep getting more points, high points, it's not necessary. The win is not necessary. We get the high points in the first 2 days, but last 2 days it was so bad. We couldn't get that high points and win was necessary for us. And finally we get the win.
we are so happy because it was too nervous. We were too nervous, and finally we got that relief. So finally we get the win, and finally we get close to top 3 again. Salut, mă, salut, băi, ți-a luat farm inspirator, mățule! So with that performance is definitely going to push you guys a little bit higher. You mentioning that you guys are happier. I saw the players are definitely a lot more confident. Thank you so much for your time. Back to you guys. Nu știu la ce vin se referea băiatul. Excellent sentiment there, using that win as a bit of a mental reset as well for IWNRX and coming in on their strongest map. This map is where IWNRX beating out everybody on the numbers blank. This is a big opportunity. Nigma sau Navi? Well, they need to take Bă, that momentum and nu prea push it place Navi, forward, nu sunt fan Navi. And I think it's fair enough. It's been a long time coming now for the guys on IWNRX. Cred că o să fie, Happy to see it come Că through și for Razor them. tot așa vrea să-și-l ia. I would just like to see IWNRX make their way back into a top 3 because they. Haideți, DJB-ul, hai, mai rotiți și voi în zone, băieții mei, hai! Are mec, nu cred că merge. Ba da, mă, merge. Depinde ce mec ai. Dar merge. Hopefully that can be the change that they need. Also starting over in El Azahar, always a nice spot to be in for IWNRX so they can move forward over towards that northwest side of the map. And I think they've had a fair few turns where they've had this worrying performance where do we crunch? Nu e neapărat așa, Bogdane, nu e neapărat așa, nu e. Nu neapărat. And it has been awkward. I think actually IWNRX is probably grateful for a little bit of freedom on rotate. Six finding. Da, și eu zic, mă refeream fără GeForce și eu, tot fără GeForce mă refeream. Ce se blochează, bă, tata, așa? From the rest of his roster as well. Currently the rest of them still up in Bucuresti, so does on rotate. Six finding one of the players there coming through from Vengeance early on. This is a long flex out from Six from the rest of his roster as well. Da, ultima zi pentru grupa asta, ultima zi. Ultimele 2 meciuri, băieți. Ăsta și Coro. Încă unul. Why he didn't fully step out, look for that commit. You saw him looking down. E extra boots. Counterposing hillside. I think actually Nigma Galaxy have made their way up there, so he's very worried that if he goes down, he's basically done for. So nice and cautious for Na'Vi until they regroup and put 2 players up there. If that's what they decide to do, you do need to be making those cautious plays. Ralph, though, get a little bit bold with these peaks down towards Vengeance. He's a lot more happy to take that risk. Yeah, they know they need these points to stay up on top right now. Still taking some shots over towards, I believe that is Na'Vi on the other side of things. But yeah, it's certainly an interesting one at the moment. I think when you look at this map in particular, what I'm looking towards is definitely those high grounds that currently you do have Na'Vi holding, as well as Nigma Galaxy down towards that southwest side. Can't really afford to move the buggy either. To get in it would be probably a knockout, and because there's no one else up there with you, you don't want to risk the knock. Decapotabilă mașina. Mersi, Florentin! Așa am cumpărat-o, ca așa a vrut Cristina. Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina. Enough to seal themselves that chance at Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Bang in the middle of the tables, unlikely to slip down too far enough to fall out of it. Decapotabilă mașina. Mersi, Florentin, încă un scooter! Așa a vrut Cristina. Hei, Cristina, am cumpărat mașina. Hai să dăm o tură ca să-ți crească adrenalina. Forget so Roy, but they have had some really disastrous games today, just not finding that late game position that they have done previously. However, against FaZe, they may be able to not only allow themselves a little bit of safety, but also ruin FaZe's chances of getting back in that conversation again for our final map. Which you do not want to see. To be honest with you. I think on the final map, getting pipped to the post there always feels really rough. And I think this is the group where 100% anything can happen in that final match of the day coming through. If you're Tongji about Nigma Galaxy, ASA8, or even IWNRX, at this point in time, you want a massive chicken dinner. You want to see yourself safe towards that top side where things don't change. Mersi, Cornele, mulțumesc pentru cadouri. Mersi, Mihai Laurențiu, special. Andrei Dumitriu, vă pup, băieți, vă pup. Grab back into that one. Virtus Pro nici n-am echipă bună, bă. N-au ce. Mă mir că s-au calificat cu noroc aici. Massive objects crashing into each other, opposite directions. Just immediately cancels out all that momentum. Very good braking technique. Not so good for the whiplash though. Difficult. Cu maxim noroc, ești nebun. Work with the spine. Triple S, you can't park there, mate. You got to move that buggy. Yeah, get out of the way.
get it out of the way. No reason to keep that around because it needs to get maneuvered into a spot where it's not going to get taken out. And especially on a map like this, you need those vehicles. With all the high ground that's in play here, you need to be able to maneuver yourself into a better position inside the lobby. Eu mă pup! Big north shift. Mamă, ce zonă! Uai, ai, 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 ai! Să vedeți bătaia dracu ce o să fie în zona asta. Uai, ai, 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 ai. Jur că pe conturile lor personale, nu știu, Gabriele, sunt conturi făcute special pentru turneu, am văzut. N-au ei conturile lor, practic sunt telefoanele cu conturile băgate. Ca oarecum să nu, cred că e pentru securitate și pentru siguranță, să nu bage ei coduri, să nu nimic, știi? Sunt telefoanele, nu pleacă cu ele acasă, gen de aici. For Na'Vi, it's a case of... It's a hard decision to make. It's like, where do you want to play around here? For them, they do have that central position on that high ground. I think they're going to try and regroup a little bit, allow teams to flow in around them. That currently being picked up by Nigma Galaxy at the moment, but they are split off between one another, and it has to be an instantaneous rotate. Redox was the closest nearby, so he's going to hold down the fort for the time being, but it is IWNRX currently splitting the path between the two of them. Nu știu, mă, răseule, cred că pentru asta vor, mă gândesc. Over towards Nigma Galaxy, and that breaks them into the top 3. Că nu sunt de nivelul ăsta, mă, Marco, nu sunt de nivelul ăsta, bro. Sunt jucători mulți români buni, dar nu sunt de nivelul ăsta niciodată. Aici e alt nivel. Păi, și acum au intrat, mă, în zonă. Cârnații ăștia. Full starts in the previous couple of games, and they're looking for a little bit bigger of a position to secure that top spot. Cum intră, mă, cârnații ăștia în zonă? Cârnații ăștia de pleșcoi. But it's still possible, right? With two big games from IWNRX and ASIA, Nigma Galaxy gathering a couple of points. Băiatul pe care l-am ales ieri, al treilea, a răspuns astăzi la telefon, am vorbit cu el și o să vorbim cu el la telefon ca să se confirme și să vadă toată lumea pe live și tot că el este, da. Yeah, again, 173 points, although it seems far vorbim la telefon astăzi și clarificăm totul. I-am spus că sunt după ora 5 și clarificăm tot, ok? Albeit being like a 17 limmer, so it was a chunky match. Tongjibao certainly not safe by any stretch of the word. Sunăm câștigătorul după meciuri. But Nigma Galaxy losing one player, that's the tough thing here for them. They need to vedem, clarificăm dacă îl vrea, dacă tot ce trebuie. The best way they can keep themselves up here, because yep, you do have ASIA, Na'Vi, all banging on the doors right now. And Nigma Galaxy currently cowering on the couch, closing all the blinds. Bună ziua, salut, Raul, salut! Bună, Andrada, mulțumesc frumos de tadafiri. Să-mi pupă piept așa, că mi-ai dat cu număr par 34 de tadafiri, să-mi pupă piept. That's me, by the way, on November 5th. Yeah? Yeah. Bă, Nigma Galaxy, nu știu ce vreau să faceți meciul ăsta, dar nu știu, cumva aș vrea să faceți atâtea puncte încât să vă apropiați cumva de TJB ca să ne luptăm fix în ultimul meci pentru locul 1. Și pe de altă parte, nu vreau să facă nici alții prea multe puncte ca să aveți una foarte bună! Echipă minifică și șmecheră ce sunteți! Mersi, Ada, mersi. Mi-a dat 35 ca să nu mai îi pun un coșciuc cu mine. Că vreau oarecum să vă luptați pentru locul 1, că meritați locul 1, că v-ați fost gladiatori șmecheri toate astea 4 zilele. Pe de altă parte nu vreau să facă nici asist și VNRX au de multe puncte, că VNRX sunt foarte bun pe Miramar. Să fiți și top 3 acolo cumva, să păcăliți repede finala, să nu mai stați în survival, legendalea, că ne apucă plânsul, ne apucă bâțul. Asta vreau cumva, să nu piardă top 3. Nu vreau neapărat. Hai că nu vreau mă locul 1, vreau top 3, indiferent cum o fi top 3. I genuinely think they had a chance, and I think they came in today with some vreau top 3 cumva. And the right kind of rotates that they were trying to replicate from their day 3. They just haven't quite found that success yet, and the fact that they didn't find it in match 2 or 3 means their life just becomes hellish now towards the end game. Atenție că Na'Vi livrează. With Na'Vi finding the first limb over towards them, likely going to find another here if they can get the shots off.
Not quite able to fully connect there. Maybe a res is possible, but it's only one player now left standing for Furia across the way. Silence trying to get Arthur's in back. 19 puncte, băi, pentru IHC, bă. The bullets just keep on raining De down. fapt, 20 puncte Did acum. manage to successfully regroup here, and if Furia fall, it's all on what the teams around that bubble can do this game as well. If they also go down, it will be a battle in the last game for those 11th, 10th, maybe, well, probably not 9th place spot, but still. Misilio. Mersi frumos pentru primul tocadou, bro. Mulțumesc ca 301 acolo cu fantomele. Yeah, because we are limiting it now, and you're right. Because before it was adevărat să mor dacă au jucat vreodată în vreun meci astăzi Nigma Galaxy în 4 oameni. N-am văzut. Asta n-am văzut-o. Și nu uitați, băieți, în caz de Nigma Galaxy face win meciul ăsta sau meciul viitor, 10 membri pe chat, bă! 10 membri pe chat, bă! Mersi, Andrei, pentru pălărie. Pălărie de mătase. But right now they haven't played to a survival stage standard, honestly. There has been a lot of games where it's 4 to 5 eliminations. They haven't really fielded. La IHC aveam aceleași așteptări pe care le aveam la Twist săptămâna trecută, efectiv. That's the worrying thing for me about Alter Ego, and I think you do need a wow factor. Avem exact aceleași așteptări ca la Twist. And that is displayed perfectly by FaZe just today. Yeah, they had that massive breakout game to put them safe at least. Trust the process, băieți. Stage, if not going a little bit further. Trust the process. O să bată foarte multe echipe în zona asta aici. În care e și TJB-ul, e și Asi, e și Navi. Unde e IVNRX-ul? Nu i-am văzut eu. Aici, cu IHC-ul. Ok. Maybe a little bit too tall an order should it come down to it. For Nigma Galaxy, it did start off. Trust the process, boys. They made the right choice, which is to send Redox forward. It's so disparate in terms of their positioning that by the time they made that rotate in, they were getting caught off on a lot of sides. Te pupa în minuță! Pălărie de mătase! Pălărie de mătase! Southeast side though. Falcons and de ce nu avem o echipă ca pe vremuri? Că nu se mai formează echipe full de români. In the wings too. This could be a dreadful fight for our fourth and de acolo nu bări pe Nigma Galaxy. Mela looks to hold the cross, doesn't quite get the full knock, but a little bit of damage tickles through. Unfortunately, there's that opener that Alter Ego were looking for, and Mela has to TJB se bate cu Asi. Mamă. Salut, Emilian. Mamă. Vedem acolo jos, bă. Nu știu cât de mare se vede, dar Falcons are starting to move up from the south side as well onto this engagement, and Alter Ego with 3 on the outside here may be in trouble for it. It's going to linearize their approach and make it all the tougher to move through those breach points with Falcons on the overside. Falcons be able to look over towards this one, could give them a lot of points. Icy's already on the way up. You can see them off in the distance there. Action making his way through. Alter Ego, they need this fight, but with Hanzu already down, Tanch needs to find something big, but they are falling like flies as the shots nail them from the side coming through from the Falcons. Tanch ce se întâmplă, Doamne? Salut, Chițule, te pupă! Ce se întâmplă, Doamne? On the off angle, Onzens cannot quite get to Mela just yet, making sure that that smoke cover is there, and maybe Alter Ego can get back into this one now. They are in their own little room here, and the reses can. Ce vreme urâtă și jegoasă afară! To his feet, and Alter Ego could stabilize. Falcons waging on into this fight as well, maybe on that western edge. We praised Onzon earlier, but did he have to really nade Mela to make sure he gets the most eliminations in this game? That might have just killed their chances here because they had the upper hand, but it allowed them to time to get back into the fight. And now Alter Ego making this real difficult, and Falcons likely going to be cutting FaZe out later on. Poate că în prima zi, în a doua zi, era străgaș rădătot și vă băteați frumos, dar meciul ăsta, din păcate, nu prea, măi, frate. Salut, Șarpe! From Onzens, honestly. Quite literally. The nade. Just a really poor throw for them. TJB, they've lost 2 of their players. They're trying to move past Na'Vi again. They're trying to make their break towards the top. Falcons as well behind Na'Vi. This is a big test for them. All of these teams chasing for top spots. TJB looking to defend their first place. Going down here for TJB would give them a little shiver down the spine. IHC-ul acolo ar trebui să bată, bă, cu IVNRX. Un pic așa. Survival stage, but for now,
Un pic. Feel a little bit cold. Longs and 676 trying to move over the ridgeline. Find Falcons rotating, but they hop out. They're ready for the hold and ready for the fight. TJB having to drop Longs back into the blue zone, but they push forwards. 2 players on into the 1v2, but there's the crash in with the buggy to save the day against TJB. Trying to take down the top team, and it will be successful. Falcons go in for the fight and take the victory, but Na'Vi sweep out. Phase up behind them as well, and Lemon looks to find the final shutdown action, the last to go for the Falcons. I mean, I respect this from Na'Vi massively. I mean, they've made a big breakout inside the lobby. This is all the way from that central side, and they hear the fighting. But I think Bun, dar fac Falcons și Na'Vi puncte, bă. Understands better than anyone else that they need eliminations. They cannot have these two games be quiet here. They were desperate for the circles earlier on in the tournament. Să fac viața ca în filme, măi. Să-mi fac pașaport, să plec departe de tot. Au să mă duc în țări străine, să-mi fac viața ca în filme. Tempo, meteule, salut, salut, salut. Cu banii vreau să ajung, să-mi iau o cubaneză, dar ea bună rău. Să facă toată noaptea normale. Hai, Falcons, hai! Hai, acasă și voi un pic. Players look over towards action. He's the final player now from Falcons, able to put up 4 eliminations. You can see. Un pic acasă și voi, băi, Falcons, hai! 5th, 6th, 7th. They understand they're not safe yet. They're still putting up those numbers, which is great to see. FaZe still with Ventoris left remaining. Great shot from Na'Vi though. Should take down Colgo. But I think he just about gets him to cover there. Vă dați seama că aproape intrăm în zona 6 și avem 14 echipe în viață. Is potentially an opening, but the question is worried about that open range in front of eu îl văd șarpe, mă, pe ăla. Nu îl văd dragon, îl văd șarpe. Emoji-ul ăla. Eu așa îi zic, șarpe, așa l-am botezat de la început, nu mai schimbăm acum. N-are mare haz să mai schimb. Dai tu acolo de la GFX-urile alea, Andreiule. Dar se audă mai puțin arma și mai mult pașii. Mai puțin arma și mai mult pașii? Nu cred. Nu, Andreule, nu poți. So Roy, underneath and on the bubble, 11th place, 1 elimination found for them so far in this game. But cu o să vedeți cum se da contul, chat. O să vedeți după meciul cu i s-a dat contul. Not wanting to make any mistakes against the end of. Dar să mă duc în țări străine. Tiamba on that north side. They know that they're slipping down the tables a little bit. They're still fairly safe. Mai așteptăm, trebuie să mai așteptăm un pic. Just get a few points here on this game from that central position on the northern edge. They could see themselves happily into that survival stage. But 42 players and 14 teams at stage 6 is somewhat surprising. I think that is a symptom of the circle being. Miramarul Elen s-au jucat deja 21 de minute, băieți. Au murit doar 3 echipe. Big hilltop. Which is allowing a lot of teams to stay outside of each other's sight lines. Pașaport, mersi frumos pentru șef Cunte, fratelo! Mersi, șarpe! Towards the middle, so could survive for a little while longer here for the Falcons. Un pic cam puțin, măi, frate! Dar aia e... Bă, când vine pizza! E zonă pe Nigma, da, dar e greu! E și greu de ținut în 3 oameni, zonica aia. Să vedem acum de ce sunt în stare, băieții. Vedem dacă IHC-ul o să țină pe IVNRX în afara zonei. Da, mai ăsta și un 2 meci. Uite, vedem acolo jos în stânga. Meciul 23 din 24. Mai următorul tot așa Miramar și sunt toate 24 de meciuri. I-a plecat nepalezul cu pizza, mânca v-aș gura voastră. Fai, ai. Eu sunt mort de foame, sunt căpiat. Nu-i lasă, mă, IVNRX! Nu-i lasă pe IVNRX în zonă. Doar să rotească cumva, să ducă pe stradă, pe drum, nu știu. Voi jos în stânga nu vedeți, așa e, corect, nu vedeți. Pe TikTok, dar nu se vede, așa e.
He's just scouted all the way up towards Vengeance underneath IHC. That may give them time to get the rest of into the fight. He's just 1v4. He has the rank coming in fairly soon. Atenție că își iau fight cu IHC-ul. Still bouncing off. IWNRX need to be landing these. That's two more wasted nades that could have found an opener, but Ziol is into the fight as well. Șarpe! Oare ce fi în mintea ta? Him and him alone that they're dealing with. Oare ce vede la mine? They don't know how to do it. IWNRX now finally getting all the players in. One is cut out the back. Just hilarious, really, that Zedwolf was able to get over towards this building. Nu câștigă nimeni. Nu e niciun câștigător din fight-ul ăsta. E prea early fight-ul, e prea devreme fight-ul. Sunt două echipe care chiar au nevoie de puncte. Unul pentru top 11, unul pentru top 3 și nu văd maxim IHC-ul să fie mai câștigătoare de aici. Cea cu mai multă experiență din punctul meu de vedere. Tărătate, Doamne ajută și vouă! Yeah, that really confused him in that moment, but he is waiting, biding his time. They should have seen him now right up onto the counter, but has to fie bine. Să fie bine. Sau să fie bine. Still trying to make something happen. They are technically ahead of ASIA. Să fie bine. Sau cum e? Că n-au făcut nici puncte, n-au făcut nici kill-uri. Mă omor cu zile! Pentru că la IVNRX care ai emoții. Bă, ăștia-s bun rău pe Miramar. Bravo, băi! Atenție la navi! Atenție la neatenție că ăștia au puncte mult. Atenție mare! Atenție mare! Cu navi! Bă, îți dai seama, nu face puncte IVNRX, face navi, nu face navi, face asi. N-ai cum să le ții pe toate. Dar măcar să fie... Măcar să fie... Yeah, not a bad position to be in, but again, 11 teams at stage 6. This is you can tell just how much all of these squads wanted to stay here. Bună zona, bună zona. Avem bă și noi noroc de o zonă. Oricum pe Miramar nu excelăm. De ce să așa cu așa? Să ne căcăm pe noi, cum s-ar zice vorba românească. Că pe Miramar nu avem rezultate prea bune noi ca Nigma Galaxy, știi? Dar mă rog, ei ca Nigma Galaxy, că nu suntem noi, că nu jucăm noi pentru ei. Adică ca Nigma Galaxy nu prea au rezultate senzaționale. Și e bine să avem și noi zona, ce să mai trebuie să avem și noi zona. 20 la rând, am avut în 12 meciuri. Avem și noi un meci. Still want more out of this lobby, trying to keep cutting away at it. 7 eliminations found. They're up to the ridge line and controlling from the east side. A nice stretch out for them. They're not getting over aggressive, but maybe if they spot a weakness in Team Queso, let's try and close it down. However, they know that this is a team that's just going to have to leave these buildings. Leave 6 there. He can cut them out on that approach to the wall as they try and make their way further north. They are aware of 6's position, however. Atenție la IHC. They have to go for some bold here if they Dar want ne poate ajuta Team Queso, bă, ne poate ajuta, bă. Dar când e să fug mâine? Mâine la 6. On that western edge, and they've lost one, but still trying to hold on against Incilio, against IHC. Tianba, in the meantime, Virtus Pro, they've been on the northern side of this road for a long, long time together, and now finally they will bring their feud to conclusion. Question is which way is it going to go? Nades in from all three. E șansa lui IHC să intre în clasament, nu zic nu, dar pe de altă parte nu vreau să le scoată pe noi din clasament. With the spray down, they're hopping on through. A step out and a break wide comes through from Tianba to get a little bit of an answer back. 2v2, healing not coming through for either team just yet, but Bond wants to make sure he's healthy for this fight. Across the road, you've got ASI8 and Getso Roy both looking out this way, which makes it so hard for Virtus Pro to find an opening. The healing wasn't there, and nu numai acolo la Kirfi să văd ce se întâmplă dacă văd ceva IHC, dacă văd ceva Nigma. Looks for the flush onto Shan, will find it nearly the full wipe on towards Tianba as well as Malloy and Icy up into the fight. The Molotov to slow them down on the corner, gets the flush, steps up onto the bed and will not get burnt away just yet. Malloy with the cook, they know he's close, but the blue zone's closer. A bouncer on the nade and Q's just away from that angle. Pushed back off there. Will play behind the Mamă, Rauf, Nox și el. E cam în cale că mă IHC-ul, mă. Drops a smoke, thin cover in this situation. În cale că IHC-ul acolo, chat. The QZ, he needs to have an unbelievable pop-off toți patru pe Snowix acolo. And Virtus Pro desperate for more points on this game.
potentially opening up. A last final chance here, moment for them, but QZ is wrecking them right now. Moves forward, knows Icy's low. It's just one bit of damage required. IHC-ul să fost și campion mondial, mă. Și pentru ei să fie pe ultimul loc e dezastru, mondial. I don't think they're going to be able to get too much further, but in the meantime, Blank look in third place. Na'Vi 3 puncte, mai frate, meciul ăsta. All 4 of their players doar 3 puncte and meciul they ăsta. are looking to make a bid not just for third place, but for the top spots themselves. This is what we're talking about. They've not had the circles just yet, but this one was certainly one they could play off the back of. Incredible Putis that they've played. Single-handedly between 6 and Lemon, they've taken out the entirety of Team Queso on that south side, whilst handling Getso Roy at the same time. ASI8, their competitors still inside this lobby on that north side with 2. Na'Vi wants to shut them down in 4th place, giving them the least amount of placement points coming into this one, but Flip is wary. SA8 may be able to jump up as well, but only time will tell. Falcons there as well in the middle. Action speeds are fighting for such a long time. Remember the engagement with Na'Vi and ASA8 spotted. 1-for-1 trade though as IQ out towards the blue zone. Leaves Na'Vi now. Na'Vi sau IHC, chat. Reduce one sightline for the res and that might give IHC an opening. Na'Vi sau IHC. And ASA8 are out. Their main competitors on the tables and Na'Vi. Ăștia o să fie 4v4. 12 elims found as I think one of those got pinched away by IHC. Ăștia o să fie. Can IHC take the time to navigate this ridge side now? But the spray downs there. He's the all for 6. Give them exactly what they're looking for. It's too aggressive coming through from Zol. I mean, you have to be certain that that fight went terribly for Na'Vi. But you know they have the high ground. You know they were taking shots downwards. You just took shots and saw elimination away. The fact that he goes for an aggressive push like that, you gotta be expecting that Na'Vi's already posted up and ready to go. Action is going to go for a little bit more healing, but that nade will do the job. And IHC, again, with another high placing for them, though, which is important for their chance in these... Mamă, cum se bate IHC-ul, băi, și că se bate în... Și că se bate la rumuri, cu premii. Na'Vi make their bid in towards the top 3. TJB sweating right now, as it's only Godless to stand between Na'Vi and a big chicken dinner. May be able to get all the points they need. 2 more yet to be racked up here as Godless moves on into the smoke. 15 eliminations. Let's put a 16th up there. And EMEA looks to make their statement here in Group Red. What a close down. Elation for Na'Vi. They've just been able to breathe a sigh of relief for the first time in a while. Massive game, 26 pointer, I believe, on that one with the chicken dinner on side. And again, I'm so happy to see it because they really did put their money where their mouth was in terms of we get a nice circle over towards that northwest side, we're getting a chicken dinner, and that sits them comfortably towards the top side of the lobby. Oh man, Na'Vi. We keep thinking no one's gonna be able to put up big numbers the rest of the day. Like we saw IW. Na'Vi are able to chime in, showing we can do it too. That should, I mean, I don't want to call it. Parcă sunt blestemat. Asta cântă Redox în căști acum. Asta cântă lui Redox în căști. Să plâng noapte de noapte. Like literally, it's done so. I mean, a game like that, I mean, oh my goodness, these guys gotta be so excited. You saw it, the slam on the desk, because they were just like, that's it, we did it. Right here, right now. Place all the way to the top 3. Let's go, Na'Vi. Whichever team gets it for Group Green is like, wait, why is my desk broken? What happened? It too hard after that win. What a game. E top 3, mă, nu, n-am emoții. Și chiar dacă, mă, hai, top 4, top 5, nu contează, mă, Survivor Stage se califică, mă. TJB, you had FaZe. They're able to weather the storm over there, get a bunch of eliminations, and which is very important in this late game. They had a bunch of utility grenades, Molotovs, smokes, and then make the cross over to Team Queso as they are fighting Vengeance, and then start just obliterating teams from that high ground spot in the dips. And look at the player stats: 989 damage, 829, 654 from every single player. That is a great ratio for every player on Na'Vi. That's mental. I'm sorry, Axer. I don't think you're getting a spot back on the starting lineup here for Na'Vi. You gotta let them be the way they are. 1800, 2500, 3000 ceva damage total, mă. Wow. Or him back in CSA, and when you called it right then, we're gonna see him picked up by Ce cam câte puncte au făcut? Asta că ne uităm pe clasament acum în general.
Și vedem exact în primul meci câte puncte aveau Nigma. Lemon shows up with 6 eliminations, second to last game here. I mean, they were down and out. I mean, you couldn't write a better story for these guys. So they've got to be so pumped. One game left. At this point, it's just about holding on, right? It's just about holding on and defending. Ce rău s-a murit, bă! Am avut și zona bună, bă! Uite, vezi, nu contează doar zona. Nu contează doar zona să o ai. Nu doar asta trebuie. If you get into engagement, one of the teams that could take you out, you just got to take them out. And if you do that, that's it. You're in the grand finals. So, man, I mean, for the teams that are going to have to catch up, they have to pull off a miracle here in the last round. I think, Jason, going back to Lemon real quick, they were looking at CSA in spring and they saw him in the hot drop fight like, that guy's pretty good. And just slamming their credit card on the table like, oh, we want him! How much do we have to pay? We want Lemon on the squad. And to be honest, this is one of the most... Ultimul meci nu doar 4 echipe, cred că mai multe dintre 4 echipe o să fie bătaie pentru top 3. Cred că vreo 5-6 echipe chiar pentru top 3 o să fie bătaie. Navi acum a trecut pe 1, e pe 2 TJB. Eastern edge of the circle, and you can even see the dips they were playing, Jukes, were so strong because they other teams taking shots, but they were just taking shots pretty much the entire game. And the only reason why they could shoot as long as they did is because they were losing the crates of everyone they obliterated on the pathway to that chicken dinner. So the amount of bullet shots by that team must be an insane number. What the hell? My Aussie Virtus Pro up against Tianba. Oh no. It hurts to see. We don't need to talk too much about it, but obviously that was a fight that probably Virtus Pro should have won and should have won earlier, as you were saying, Max. They need to push it quickly or else they're gonna get third party. But one team I do want to mention about holding on, Hot Jukes, IHC, they're kind of holding on here. I don't know if you heard me earlier, right? I said knock. 18 puncte și pentru IHC, un meci foarte bun pentru IHC, băieți. Uite ce contează, vedeți? And now IHC decides to do something in the final hour? This is going to be tough. I mean, yeah. Da, pe bune, și ăștia s-au trezit în ultima oră. Legit s-au trezit în ultima oră. It's going to go into the last match. It really, really is. I can't wait to see the overalls because I want to see just how far they jumped. They were in, obviously, last space. Get-to-Roy was at that cutoff with 105 points. This will definitely put them in that. The reason why I counted them out is because, you know, you hear about everybody's mental game at the bottom. Just seeing their play every single game before this is so safe, right? Playing like that, I was like, there's no way they're going to get enough points to do it. Then all of a sudden, they take out IWNRX, who just won the game. That's crazy. You look at it right now, I8's got himself 5 eliminations. IWNRX not even on the first half. Numai win-uri de-astea s-au întâmplat și IVNRX și Navi și toți ăștia și-au făcut numai win-uri de-astea multe puncte. Always in first place, it seems. But really, it's going to be changed. I think we're going to have Navi pushing up there. Falcons were able to survive into the top 3 thanks to action, which I think they could have gone further, but losing players early is kind of been a recurring issue for Falcons this tournament, it seems like in the league stage, so kind of a mai trebuie vreo 10 puncte, cam pe acolo. A little bit sad about Furia have not been able to maintain that momentum, man, and here this 0-pointer, that is really hurting them and maybe putting an end to their hopes of making it to survival stage. Yeah, I think we're almost have to call it as over for them, unfortunately. Lemon, bun ăsta, bă. Max, are you sure Bun bronzul. Bun Lemon. Still going to be holding on to number 1. E bun și bronzul. They should be. I was just said that because they had such a big. Redox nu cred că a mai intrat în topuri la MVP. Nu cred că l-am mai văzut, sincer. Ia să de băi scoată clasamentul pe locul 3, suntem în continuare, băieți. Peste Asi, IVNRX, iar Navi cu acest win trece pe locul 1 peste TJB. Well, that's a first, Jason. I cursed the team before going to the leaderboards graphic. That's my power was undefined. 3 puncte de Asi, 7 puncte de IVNRX și 12 puncte de Falcons. Cam aici e bătaia pentru top 3. Între top 1, între locul 1 și locul 6. Mamă. Avem cel mai slab, suntem cel mai slab la kill-uri. Aba nu, uite și Falcons stau slăbuți. Nu, sunt 6 echipe care se bat pe un top 3. Sunt 6 echipe care se luptă pe un top 3 și IHC-ul la 3 puncte! Nici măcar la 10, cum spuneam eu. La doar 3 puncte IHC-ul de locul 11. 3 points away, bro. Hot Jukes. It is very possible for IHC to come off the bottom of the leaderboard. Ce înseamnă, bă? A, da, se califică IHC-ul, ba da! They're doing the PMGC. Se califică, Barosani. I'm gonna ask you, Jason. Se califică, Barosani, vă zic eu. Le e foame și lor. Așa au făcut și anul trecut.
you think they make it? It depends if it gets a Da, ei măcar s-au trezit cu 3 puncte, nu ca noi cu 17 sau și 16 câte aveam nevoie atunci. But if you really think so, do you think 5's gonna Când a început Black Friday pe TEDEREU, vinerea viitoare începe. Pe 15 noiembrie începe Black Friday la noi. It just depends on how it gets the right plays. Și ține, o să țină vineri, sâmbătă și duminică. Dacă nu mă înșel. DESPRE have been, I mean, like Max said before, right? They've slipped from like what, like 5th or 8th place down to potentially not even qualifying. Like DESPRE has had absolutely no results. Tu prost în cazane, boss, supărați rău. They've done absolutely nothing today, to be completely brutally honest. IC nu mai are niciun chef. E cazan cu ciorba, IC murătură stricată, IC. And yet, nothing's been happening. And you know, Jason, we've heard so many people say, oh, IC, they play well in PMGC, they just don't care about the other tournaments. No, they forgot to say they play well in PMGC in match 23 of the league stage. Very specifically. But I'm telling you, how do you feel when you had such a big game that is literally keeping your dream alive to continue your PMGC adventure for 2024? Do you go for Hail Mary play we mentioned a few times, Hot Jukes? Do you play it passive to maybe get those 5-6 points you're mentioning? I don't know, but you have so many thoughts going through their minds right now. I'm telling you, they are lost right now as to what they're going to do, but they need to make a decision and fully commit to it. Yeah, I mean, well, they're going to need minimum 5, period, right? So I think you have to play it safe if you are IHC, you know? But a fost nimic fără bische, da? Și mie mi se părea că bische e ce trebuie acolo. Păcat de bische, bă. It's one of those și mie mi se părea că bische joacă foarte bine. Was looking at the top of the leaderboards. I mean, just watching Navi de go pizza mea, băi, frate, bă. All the way to first. That's going to make things so much more intense for that top 3 moving on. And I hate to say it, but IWNRX with only 1 point in that last game. Man, dude, they got to do something special here if they want to go to the finals. And you know what? The thing is, we talked about it already, but the fact they only got 1 chicken dinner, if it goes to a tiebreaker like it was before this game, they could lose a spot to grand finals because they only got 1 chicken dinner. Which is crazy thing to say. That literally could be the case. We're getting your storylines. Who's going to qualify to top 11 for the survival stage? Who's going to make a final dash into the top 3? Literally, we could have 2 different teams in the top 3 after this game. That is how close it actually is right now, Jason. So, try to predict this. Ai, bă, ce emoție am pentru Redox, bă! Not only could we have new teams in the top 3, we could have like 3 new teams. Pizza ca vremea de afară. O bună gheață o mănânc. Ultimul match, boys, din grupa roșie. Suntem locul 3 acolo, locul 3 și trebuie să-l menținem pentru a ne califica direct în marea finală. Dacă suntem pe locurile 4 și mai jos până la 11, mergem în Survivor Stage care se va juca săptămâna viitoare. A true slobber knocker in the truest sense of the word. Haideți, mă, băieți, mă, puneți un pic mâna pe lopeți, băieții mei. On into the melting pot. Let's get underway. Haideți, mă, un pic, mă. Several teams vying. Doar 3 puncte meciul trecut cu așa zonă. Hai, Redoxinio. Bag o cizacă de aia, o cizacă de aia de vodcă de aia, o brazică din Moldova. Final of Group Red. Na'Vi just picks themselves up a massive game that sits them in first place, but IHC pulling the old classic. Is it the last match la 4, pizza băieți, e 4-25, cred că nu mai ajungi. Off the back of, or will this be the game where their dreams die? They have got one more opportunity and they're out of the plane already, kicking things off. Let's see what they can do. On the south side, Alter Ego versus Pro. TJB dropping over towards Chumacera. That will be where they remain. Seeing where everybody else. Cum să sărim noi așa pe această traiectorie? E să linge pe de nepalez. Ajunge doar cutia. Mă încurajați mult rău de tot, chiar mă încurajați. M-ați încurajat mult. They've had their ups and downs, but they'll go for it yet again. Everybody around that top end making a tough approach to the tables, but the circle for our final time on Miramar here for Group Red is out to the west. It's over towards that northwest side. It's not quite as hard up towards that side of the map than it was last time. Da. Fac greva foamei. Worrying about this, but to be honest with you, in first place, I think they'll be okay. It should be a confirmation over towards the grand finals, though I'm scared to say anything quite like that at this point in time with the way things have been shaken up. The top side. Bro, dacă m-am dus după tine și am mâncat, marș!
I see 12th place. Cum adică, Lazare? Chasing Getso Roy. As Maxman has said, this team, it's sad to say, but they really have not done all that much. Cum adică, Lazare? Ai și mâncat. Lackluster, and that is exactly what you don't want coming into your final day. This is where you want to save your strats for. This is when you save all of that final bit of energy to make that last sprint to go through. Teams will start to fall by the wayside as we unfold this game. It is all to play for. Team Queso looking to defend a survival stage spot. And Encilio not out of the woods just yet. I mean, it would be pretty dramatic for them or Tianba to drop out of this one, but still possible. However, unlikely it is. Of course, this group has been so hotly contested. All of it, Group Red has been won for the history book. Breaking records with the most chicken dinners found in a group stage for TJB. But they're still not in that top spot because Na'Vi took it back from them in the final moments. On back of a fantastic game as well. They start in La Cobreria up towards that northern side, see if they get any more points done and try and beat out the scoreline coming through from Team Spirit in Group Yellow. But honestly, I'd just be happy to see two PMSL EMEA teams taking first place over in Group Yellow and Group Red. But we know Tongjiabao is a fearsome team. They can strike anytime, anywhere. So if you're Na'Vi, you're certainly wanting to keep yourself in. And I think we haven't really talked too much about third place, though, because Nigma Galaxy 166, ASI8 163, and IWRX just slightly lower down with 159. Right now, Nigma Galaxy, this is their last chance to make a decent run for this one, as they have been just scraping by, I would say. And for a team that was so dominant over towards the first couple of days, it would be a shame to see them knocked out here in the final match. I would say, though, I feel like Na'Vi's momentum is strong here. TJB's absolutely not. They've had some real shaky games over the last few showings. They had their massive chicken dinner where they got shift after shift after shift today, but after that it just kind of has been a little bit disappearing from them, and because of that I'm not taking it for granted that they're in at this stage. Nigma Galaxy, ASA, IWNRX, all of these teams could surpass their scoreline here, and if two of them do so, they're out of the top three. This is a pretty crazy dynamic to happen in the lobby. I'm a little bit more confident in Na'Vi's ability to stay towards the top, given that they're coming off a strong chicken dinner, a massive adrenaline high, but they need to keep that under control because it can go both ways, right? You can get that performance boost from that elated feeling that you have for finding a massive 26-pointer, but then you need to make sure that you keep that under control. You don't get jittery. You need to stay cool whilst channeling that energy forwards. Making the most of their opportunity when it comes to them. FaZe, they've fallen a little bit by the wayside. They have had that wow factor game that you talked about previously, Blank, but they haven't really been able to make convincing arguments as to why that is a consistent feeling. It is just these one-offs, it seems, from FaZe, but they should be able to see themselves safe into the survival stage. Furia, in the meantime, on the northeast side, they, again, same story for them. It has not been convincing from them this tournament. They had a little bit of a glow up, but it has been pushed aside by the teams beneath them. IHC, most notably, up into that 12th place now. Vengeance losing their first player on Yamak, player that has put up quite a performance for Vengeance as well. Maintaining their presence inside the lobby, so losing Yamak early to Vengeance in 13th place. It's not quite a death sentence just yet, but it does not feel good. Vai, mamă, se mănâncă și azi, mă? Mamă, ce urâtă e vremea afară. Am o idee și mâncate și urâtă. I think probably the team that is the calmest right now is potentially FaZe in their scenario, right? It's very unlikely that they can jump much further up. Similar story for Tianba. So I'm interested to see what they do with this match, because everybody else needs to defend or attack on these tables. And with Vengeance losing that player early, the 101. 10 lei s-au lăsat, 10 lei. 10 lei, că era român. Virtus Pro
For them, Ce ne pare it sau just ce ne feels pare să dau sluggish. tot 10 The lei. performance feels sluggish. They Da, până feel pizza, out nu of e sorts caldă. right now. Caldă, nu știu, in că am plecat 16th târziu de place. la... But even so, de la, ăsta, de la 16th pizzerie. place has a chance. It's so close. Cred că s-au jucat un meci de PUBG. Even 16th Și, place has a chance to get into survival stage, but I just don't think the energy's there for DESPRE right now. I think that's the difficulty. Bună. Everything they've tried to do has gone wrong. E caldă, e caldă, e Over the caldă. last 5 matches, they've been able to put up points here and there, but again, when it comes down to those final moments where it really is a do or die situation, they've died. No doing. No doing. And it has been their undoing so far. So hopefully they can tie up this tournament with a little bit of a stronger performance, even if it's not enough to get towards those top 11, right? You have to feel like it's maybe, if nothing else, a good morale booster to be moving forwards into the next season. Poftă bună și vouă, băi, dacă băgați la glandă. To be able to show Dacă băgați la glandă, no, poftă bună. you do have talent. It's just that this lobby was really bloody hard, and it absolutely has been. And that is indicated by the fact that literally any of those bottom 8 teams could be changed around, and it would be a reasonable result to see at the end of this match. Ooh. The circle shifts down to Picardo Blank. Southeast shift on this one as well is really uncomfortable for a lot of our teams. As you can see here, so many of them are on that northwest side right now. It's not an easy spot to be playing in. Mănâncă spume pe mine. Mănânc cu tragi pe mine. Western Edge is a team that everyone is holding their breaths about. Arăjana. Can they make it through as they've got Tongjiabao ahead of them? Further down towards that southeast side, there's Incilio. How do they progress through inside this lobby? TJB have Godless on a lock-in. Apoi ți-o și mine băieți acolo pe munte pe alea. Frumos, juca, nu știu ce, talent. Îi ține alt talent pe aia. Stă zona, mă, fix la margine, mă. Și măcar nu sunt intrați în zonă. Trebuie să mai meargă. And Flower goes down first. That Triple S can't quite handle it. The rest of the team are coming on in as well. And quick succession, but Godless does go down to a spray from Longs. IHC committing to this, their last chance to make the tables, and against the table toppers themselves who got dethroned in the last match. Can they take them all the way down here? Going down early for TJB would be disaster, but another of IHC fall. A massive fight for the impact on the overall standings here. Blank and TJB need to hold on, but he goes down to Rogue. IHC extracting value, point after point from TJB's side, and it is disaster as they lose one. As both teams going down to 3. Demo needs the res. He's across the road, and Rogue is in with the nade. Looks for the cook over towards 676, and he finds it. Big. TJB now again on the ropes as the crash comes back in from Ziol. Rogue and Ziol looking to take on the 2 from TJB themselves. It is so down to the wire. And in the first fight, everything could be decided. IHC making their breakout versus the second place team. Team Queso. The team with the most chicken dinners. Team Queso on the side as well, taking shots. Oh my days, Rogue is down. One player left alive. It is IHC in a 1v1. Rogue gets flushed out, and IHC's dreams might just be shattered in these moments. They go for the res, but so does the enemy team. A long-range nade, though, heads across, doesn't quite do the damage, and TJB is still alive here, but IHC right on the brink. Gets Roy down a player. Every point matters though, Blank. Both teams come away losing 2, but gaining 2 points. That is huge. TJB are back in first for now, and Na'Vi need to make a bid back for it. If TJB fall here, if they get cut out now, it is a big opportunity for multiple teams to get past them here. And that could be a massive upset given the lead that they had coming into today, the strength that they showed at the start of the day as well. It would be a big change. But on that southwest side, they're going to be left alone for a moment longer. Tongjiabao feeling like a king on an island towards the second half of this group. Now finally the boats are arriving. This island is now occupied and honestly looking to dethrone Tongjiabao and exile them from the top 3. They are not that far ahead, and it's likely that ISIA as well as IWNRX could ladder up over the top of them. But it will take some ginormous games, and it's down to ASIA and IWNRX to make that happen here.
And Tongji Bao's just got to live. They're still on that southwest side, out of the way, out of the action. Team Queso has oversight. Nigma Galaxy's wrapping round on that western edge as well. The power grid, the center of the universe for right now for these teams. It's all that matters. The high ground in the middle of the circle. FaZe and GetSoRoy both trying to take control of it. As Furia looks to move up the mountain towards it. Virtus.pro try and stop them in their tracks. Two teams towards the bottom of the tables. And both of them, as we said before, with a potential opportunity to move on in, but there are shots coming through. It's the Falcons to chime in. And the third party peek over towards Virtus.pro takes Tixi out of the mix. This is Virtus.pro's last chance. Like I said, the energy wasn't quite there, and they have to lift themselves up somehow, some way. Someone's got to prop this team. And shots from the backside, it's East. Oh, finding the off angle. That's two down, and Virtus.pro might be our first team to be leaving a tournament here in Group Red. But a Fury are going to beat them to the punch. Well, you're going down, we can go down faster. Let's see who can do it first. As the Falcons may be the main beneficiaries of this strategy coming on through. Look at where they are on the table. Falcons on 154. They are 12 points behind the bubble. Picking up 4, 5, 6 points off this engagement would be huge for the Falcons and their chances. Trebuia să-i bată, da. Mamă, ce merge jocul e, Cica. Spot onto Icy. Both knocks not quite gone through yet. There has been a regroup and a reassess on the res attempt. Smokes go down to try and allow this one to get up. They get all 4 players back up on their feet, so a good recovery from Virtus.pro. They know how much it means to them. Furia in a difficult position, careening on the outside edge. Shots go through some more, and Top is just lighting up these vehicles, both down to around about half health. Nu sunt în zonă, bă. Poate trece iar pe acolo pe la... pe la IHC. Oh, Ziol! Vezi asta ce vreau să zic eu, mă! Domnul Flower, cel mai bun jucător aproape din turneul ăsta. Wow! Încă nu a confirmat, dar... zona largă. Nu știu dacă mai poate să-și ia viață, sincer. Cu Force, nu cred că poate să-și ia Force acolo. Navi? In the meantime, Navi are in a fight with Furia. Lemon, he's on his own. He's taken 2 down, but that might be a little bit too much for him to chew, even if he is Lemon himself. Navi towards the top of the tables. DJB losing players to Redox coming on in. You deny the point to IHC if you get the revive, I imagine. Here comes the crash. The rest of Navi are here to play. 2 pivotal fights on this fight will unfold now. A Furia from the bottom of the tables could have a massive impact. There's only one player left standing against Navi. Six and Punch are trying to break out wide. They've already lost Lemon, and they don't want to lose anymore. Dă revive-uri, Arture! Dă un revive, mă, dă un revive, trebuie să ție. Dă un revive, poate ai o șansă, bă, să-i bați pe fraierii ăștia. Dă un revive, bă! Nu, Narva, ce faci? On this engagement between the two of them, but they need to be quick as the Reds start to pile on in. Oh no, IHC down! IHC are out, blank! That's it, they haven't been able to make it. That denied point doesn't put them in the tiebreaker with GetSoRoy, denies them any other opportunity, and TJB with the res deny the access for the reigning champions. It's anybody's game now, the throne is empty. I see how it's such a big deal. A lot of re-aggressives here coming through from Na'Vi onto Furia. Furia currently in 15th place, had a chance. Nice nade, doesn't quite do the damage. Silence on that top side. Se poate lupta pentru top 11. About getting rezzed up. Another nade goes through. Not quite anything found. And so much smoke cover in play right now for Furia. And Na'Vi is struggling to find these knocks. This could be good from Flip. Koyovski trapped in a corner now, and the nade was there. The first nade on the stairs pushes him back off. He knows there's an aggression from the window. Pushes him back. The Molotov keeps him penned in, and it is perfect utility usage from Na'Vi to seal the deal without going for the peak. A nice assault onto the ground floor, though. There's still 3 players to go. They're letting this one drag on, and Furia still clinging to it. Na'Vi wanting to push TJB aside, or have managed to make their way on through for the time being, but still 3 up and 3 down. On the southwest side of San Martin, it is still all to play for. 6 nade in, spray down through the window, but Silence stays alive. Massive damage. This might be time to toss a quick nade up the stairs here. Great shot from the sidelines, though. There's the nade in towards the top. Still doesn't find too much of it, but it is now a 2v3. Flip is holding his own on the outside, but nice shots from the S12K will blast back Flip.
pushes him back to that roadside now, but Arthurse goes down next, and it's still pair fires maneuver here for Na'Vi, making sure that they can pick up these points, chasing down TJB, and they get the wipe against Furia, the second team to be confirmed out of Group Red and out of PMGC. TJB now in second place once more. Furia bites down the lemon at the start of that fight, but leaves a bitter taste in their mouth as they will exit from Group Red. Na'Vi just about holding onto their first place currently. Like you say, with Tongjiabao down into second. Nigma Galaxy not out yet with 3 players, and it looks like Tongjiabao has been found on the outskirts. Virtus.pro in a fight against Tianba. Tianba in the middle of the tables, looking safer than Virtus.pro are, but right now Virtus.pro seem to be a little bit in the lead on this fight. The backup from Tianba is slow. It's sluggish. Shan now finally in with those nades under the crag. It's so dangerous for Virtus.pro to leave. That next nade could seal the deal, but a big one up on high. Launched straight back into his face there. And Virtus.pro trying to stay on in with it. The nade dropped at his feet, and there's the light up from the off angle. 2 players down for Virtus.pro, and it's only Icy and Koa cowering under Pride Rock. The shelter from the top rope, and it's the Falcons above them, perched on high, who could change everything. One Mongolian team goes down and another steps up here for Falcons. They start to cross open ground versus Tianba. 2 eliminations found, but a long journey ahead of them to try and get up into a top 3 scenario. The nades going long here, not quite finding Virtus.pro. In the meantime, it's Vengeance up against Nigma Galaxy. Doing damage going both ways at the moment on that northwest side. Bravo, man! Time for Nigma Galaxy as well. Falcons are making their big strike towards the top, but Nigma Galaxy looking to try and hold on to those spots. They are in 3rd place right now, Blank. Going down here would be disastrous. IWNRX and ASI8 are clashing on the south. There is so much popping off here that means so much to so many. And IQ, first blood drawn towards him in that engagement. Falcons finally take down Virtus.pro, a 4th team to go down. It's only Alter Ego who can change our survival stage now, but it's the top of the tables that draws the focus now. IQ falling short, IWNRX. This is such an important fight for them to ladder up into 4th place and challenge for a top 3. Second nade goes in, will take down Falak, and that is the drums of war in the ears of IWNRX. What a shot from Noki, threads the needle. Oricum se distrug amândouă echipele aici. Niciuna nu este câștigătoare de aici, din fight-ul ăsta. E fight-ul prea devreme. E fight-ul nenecesar. It's traded off, but ASI8 falls short just at the final hurdle. They are scratched. Rămâne și 4 oameni, oare IWNRX? Beneath their feet will be the lifeblood of IWNRX as they try and make their push towards it. But Galaxy are still holding on. TJB are in the distance. I say cut out, unfortunately, will not make that top 3 of push for themselves. Alter Ego, 3 players alive. Last chance saloon for them. Getso Roy holding on weakly to that 11th place position. Down towards the south, they control a lot of the compound there, and that might just be the position that keeps them safe going forward. Insane shots coming through from IWNRX over towards Incilio. There is a little bit of a clap back, and it's over towards Swain there, but 6 eliminations found already. 165 points, lagging slightly behind from Nigma Galaxy. Alter Ego versus Getso Roy on the south side, the only fight that can matter in terms of the survival stages. Alter Ego on the back foot with 3, Getso Roy with 4 in the buildings. They have the stronghold. They have the strength to hold out the south side, but Getso Roy have not been performing today. Scoteți-l, bă, pe TJB ăsta, vă rog eu mult. Cumva, cineva. Will they be able to do it? Nigma Galaxy on the west, they've got Longs to deal with, and again, he is the team that's in their way. If they can get over TJB, they've basically sealed their ticket in the top 3 as well. Ce zonă bună sus acolo, bă. Somehow surviving into this match. Alter Ego takes themselves a knock de stat acolo, ce bun ar fi. And Getso Roy lays down the riot shields at the rioters protesting at their position inside of this leaderboard in 14th place. Only 2 eliminations. They need 8 more points. Not to mention the placement points or any eliminations that Getso Roy might find in this game, and it's looking less likely by the minute. Nigma Galaxy out on this western edge. It's Tongjiabao in front of them. Just Longs remaining. If Nigma Galaxy can secure this one, it will be Na'Vi holding onto that first place position for now.
Avem 9 puncte de TGB în momentul ăsta. IWNRX, so could the Falcons. It is still all to play for. 6th place to 1st is a strikeable distance to make. And that, in the final match of our 24-game set, is crazy. The scorelines here are so close. And Team Queso look to move in ahead of Getso Roy. Team Queso in 10th place. If Getso Roy and Alter Ego jump up ahead of them, they could fall down as well. But they got that Orm in the hands as well. A high nade goes on in towards Longs. I don't think they know where he is. Because that's definitely not where he's sat right now. Nigma Galaxy. With their chance. No, Snowix on the outside. Could be caught on the broadside by Longs in the bush. Mamă, de intră Nigma Galaxy. Long's in the fight of a lifetime right now, hidden inside the bushes. I'm having flashbacks to Luxy. Bravo, bă, Lois, bă! It's gonna be Nigma Galaxy taking down TJB. They draw their match to a close. Their tournament finishes here. Am murit fix pe 9, fix fără puncte de placement. Alter Ego clashing with IWNRX, who are mai trebuie 8 puncte, bă, cumva. And it's a good opener for IWNRX, but there is casualties down by the vehicle. Boy still looks for the spray, as so does Alva on the off angle, but they're being handled time and time again. IWNRX looking to take Alter Ego out of the tournament here, as the res is going to come through. Swain and Zed down on the outside, and Frozen's the next to fall. IWNRX still hold on, and Kane is the last to go. Gets so Roy fall into line, and East take IWNRX out of this one. 9 eliminations, and IWNRX are down to 2. Nu se Last poate, chance bă! there for the survival stage with Alter Ego now De soartă au out. cârnații, bă, Boy still had an incredibil. unbelievable chance there to potentially push Alter Ego further into that match. A 1v1 it came down to. And luckily, IWNRX a doua oară când se bate fight cu gen echipă și rămân cu 3 knock. Nothing really left to play for both them and Getso Roy. They'll be in their own fist fight here. As Team Queso does fall, but will make their way into the survival stages. It took a while. They did not have the confidence today, but they limped in towards that position of survival stages, and that's really what it's all about. This point in time, is gritting your teeth and getting what needs to be done out of the way here. Now all eyes on Nigma Galaxy and IWNRX, potentially even Falcons, who hold a massive amount of space on this Eastern edge. This is all up for grabs here. Every single team with something to play for. Getso Roy, they've already done the job they need to. They're the only team right now that won't really be able to do too much with this game. But they have a chance to take it home here. IWNRX with 9 eliminations. Blank, they only have 2 of their players alive. And with the Falcons the phalanx together on the south side, they need to break that shield wall. Navi claim a northern spot on this circle, but with the Falcons, honestly, they can just control the majority of the central of this circle here. Nigma Galaxy on the outside need to push on through versus FaZe, who have had themselves a nice day today, but with Mela going down first, bit of a star player for the squad, and getting rid of him will definitely bring the prospects of FaZe going forward. Only 2 eliminations for them. FaZe really crunched in on this one with Getso Roy stopping their route out, but Mormon tags a nade onto Redox just before he repositions. That slows Nigma Galaxy down. That allows Getso Roy to actually move on. Use this as a go signal. Victorious goes down though to Stoics on a step-up spray down. Redox, is he getting rest in the meantime? No, they have to just hold the ridge, and Nigma Galaxy could fall down here, give IWNRX the mark to shoot for, but with 6 teams remaining, the placements add up, and they're quite a way ahead already. The question is, what can Nigma Galaxy do to stop this one? Because FaZe will bear down upon them. Mormon, with the fury of the DBS and the backup from Unsense, take Nigma Galaxy out. And IWNRX have the door flung open, and so do the Falcons. I think with the top 5 as well, IWNRX might just be able to get in off the back of this one. For Tongjiabao, I think Falcons need roughly 17 more points. So a chicken dinner and 14 elims on the game. It's going to be rough for the Falcons here, but they can certainly excel over 3rd place quite easily. I'm so curious to see what happens going forward, but I think for the Falcons, they have a real good shot at that top 3 right in those final moments, John. Oh, it's all down to the wire. The numbers gotta get crunched fairly soon, but right now we need to crunch these teams out of this lobby because there are only 5 remaining for our final match here in Group Red. And the
Falcons seem to be in the driving seat. What a way to take this one back. Îl vede, bă. You said Bravo, earlier, băi! one Mongolian teams, the defending champions go down and back in. Bravo, Another băi! rises. Mă declar fan Falcons, chat! Roy looking to make their way on out, but they Mă have declar fan Falcons! on their route away. Mă declar asiatic convins, am ochii mici de mâine! Out for blood. Mă declar chinezoic, asiatic, tailandez la ce sunt ăia! Mă declar! La puță e mai greu, dar văd eu cum fac! Văd eu, mă declar chinezoi convins, asiatic! They're in awkward terrain right now and they have to come out. Mă declar fan adevărat! Puncher as well as Six, this dynamic duo. We talk a lot about Flip as well as Lemon, but Six and Puncher together in nu faceți alea, Falcons, aveți grijă, nu fiți de aia. Maestros on the team, they've certainly done a lot for them. Nu faceți de aia, nu aveți de alea în voi de fraieri. They want to secure a big win here and be happy in their performance. With IWNRX going down, I don't know if they've done enough to jump up over Nigma Galaxy. With Trebuia să comand mâncare asiatică, mâncava-și. Falcons can spread their wings and get towards the top because top just goes down there to Porsche. Gets a Roy on their breakout from Power Grid, looking for more as well to move past the rest of the Falcons. Their backline now is the only thing stopping them, but FaZe look to chime into this fight. Look to try and seal themselves in the middle of the tables. They are in the survivals, but how high in that bracket can they go? Na'Vi looking their way, and now it's just Mormon remaining. They get a little bit too big for their boots, and they get humbled, Blank. Yeah, it's been a wild ride today in day 4, and it has taken them quite far, but finally, I think it will start to push them off. Mă, câte puncte au ăștia? Mă, câte puncte au ăștia? La bază. Out of the way here. 156 la bază. All eyes on Nigma Galaxy and IWNRX, potentially even Falcons, who hold a massive amount of the conversation. Mormon steps up once again, finds another off the back lines of Getso Roy. Na'Vi, Falcons, as well as FaZe, 2v2v2. What a way to end this one out. Will the Falcons be able to do enough to push their way back into the top 3? I think with this game, we may have a second EMEA top table Blank. That first place for Team Spirit over in Group Yellow, and Na'Vi defending the title over here in Group Red. Nimeni nu mai are utilități, atenție mare. Torch to Group Green and see what they can do. Pancer, dacă nu-l bați pe ăla de acolo, dacă nu-l bați pe IC, fac spume la gură. I think it might just be too distant for them now. Dacă nu-l și pe IC stric acolo la tine, fac spume la gură. And the duo have done enough. It's 2 players on either of these 3 squads. Doar la win squad? Falcons though, a lot rests on this game for them. They know they're close, but to really confirm it, to feel good in those final moments, they want that chicken dinner. East and Icy still up and alive. Six the first to fall in this 3-way engagement between Falcons and FaZe. Quick step up, but you can see the pressure is certainly mounting now for the Falcons. Feeling constrained, constricted in this game. Puncher so low and Na'Vi out. FaZe 2v2 against the Falcons. Looking to move up from the low ground here. Ventores up on the knoll. Will take the shots down towards them. Suppression, but Mormon breaks forwards first. If they can isolate this fight quickly, they can handle him and move on to the next. But the spray downs are difficult to make work. Mormon behind the tree, the roll, the wrap around with the buggy, and the jump out wide. FaZe to take the chicken dinner, but have the Falcons been able to find enough, reaching the chest? But what will the final table say? The top 3 are in flux here as FaZe Clan take down the Falcons. It is so down to the wire here. Mâine și fac live-uri de acolo mâine, din Thailanda. La căldură, ce trebuie cu stai la 5 grade cu ploaie aici afară? Ce trebuie cu stai ca fraierul la 5 grade cu ploaie afară? Vă du-te cu Thailanda să fac 45 de grade acolo, să fac... Să găsesc mai femei de alea cu cuc. Ești nebun să bag mâna la tiroți? Să ții direct coaie. Bă. That's right, it is. It's just unbelievably down to the wire. Mâine gata, mă! Hai, mâine în Thailanda, asiatic, chinezoi de la convins, mănânc numai orez. Cu bețe de-alea. Gata, mă! Ce mănânc eu pizza la România la minus 5 grade aici, la ploaia de-asta urâtă, jegoasă? Ia să văd. Dați-mi voi un pic să văd și eu. Ce, dați-mi eu de asta din Thailanda. Ce? Unde se duc oamenii în Thailanda? La soare. O stațiune de asta din Thailanda, ceva.
but I just couldn't hold on long enough to win out their hopes of making it through into the Cum se next numește? game. Even just survival go out the window. Bangkok. So the rotation makes sense for IHC early on, right? It makes so much sense to go Bangkok. for it, but unfortunately the timing's a little bit 29 de grade. Bă, ce sunt eu prost, mă, să stau la 5 grade aici? And that causes them to then have a crash. There's only one player there, and În Bali, în Bali, ia Bali. To get that play back up to win the fight versus 24 de grade. As we saw Hodgix, Ce dracu stau eu ca prost, zice, mă fac ele 2. Gata. And after that try to survive, but Ăsta, tailandez leave ăsta. that one player to go out and survive as 3 would have been the better option for IHC. Oh man, dude, it's the worst case scenario for IHC. Not only was it that rotation, De ce că suntem pe 4? just their luck. Adică mă right? suntem pe Couldn't 4. have been worse, right? If you're gonna go and play aggressive in the final game and just kind of try to take out a squad early, you gotta go against TJB, right? Out of all the teams. Dar unde mai e Bali? Nu e în Thailanda, Bali. No idea who they were going against. And Indonezia. I mean, Ok. brutal situation. I Am înțeles. can't believe this team didn't make it. And I just think that they tried to turn that aggression switch on way too late. I said it. I said you don't want to wait until the last match because we saw Circle 5, Circle 6, half the lobby was gone already. Ce rău paie de IHC, bă. Falcons, they Bă, redă-ți pe 3! game right here towards the end, but those eliminations were getting just taken away from them time after time again. I don't know what's going to happen on the leaderboards, but man. Bă, comentariul Redox pe live! Yeah, IHC Care-i finala? just do it. Well, there's one thing you can say to just wrap up the conversation on IHC before like it's the end for Deci, them. bă, băiatul mondial, mâine la 6 seara, băieți. Officially out of the race for the grand Mâine la final 6 seara ne uităm la for the România. trophy. That means that 100% we will be having a new champion here for PMGC 2024, which for me that is also very exciting to see who's going to be lifting this trophy for this new edition of PMGC. It could be one of the teams from this group, as we've seen well, I'm not gonna say every team, but majority of the teams really showing that they are definitely viable of being the ones to secure that trophy when we get to that stage. But honestly, looking towards the top again, like IWNRX, have they done enough to get into this one? I would imagine not, though, with a crazy back-to-back fight. They fought up against I8. They kept getting shot. Mă duc mâine până în Chișinău să fac cetățenie moldovenească. I really don't know. I just want to get to leaderboards, honestly. Can we just skip past this stuff? Get straight to leaderboards? Can we just see it? Skip the replay. We want to go. Cât fac distanță Chișinău, București, Chișinău? Right? We got to give FaZe some flowers here to clutch up a nice chicken dinner towards the end. I mean, the flossing, I think it worked to some extent. 6 ore jumate. Still, it wasn't close enough to bag plinul. get să them pleci. into top Să three. pleci. Not enough movement. They definitely played better towards the end of this tournament. So, you know what? A possible potential for the survival stage. I'm saying FaZe have played way better towards the second half of this group red. So we'll have to see 22 points on the board. But yeah, 14 points, Falcons. They needed 12, I believe, before this game even started. Hot Jukes, they got 14. But as we know, Nigma Galaxy, they made it far into the game. They got a few eliminations here and there, which yeah, the 14 is just not going to cut it, I think. Yep, I don't think so either. Yeah, and it's so unfortunate. You saw it on their faces, right? I mean, I think that said everything right there. You just see the hands, the palms deep into their cheeks. That's gotta hurt, dude. I really hope that they could bounce back in the survival stage. I mean, I'm gonna say it already, but we don't know. Of course, until we see those leaderboards. But man, this is, if they don't do it, it's gonna be the second time we see them not make it automatically to the finals, and it's so unfortunate because avea 154 sau 156. that we're going to see Falcons in the top 3 before this group even started. Păi avem 172! La revedere! I think that this was one of the teams that we were all looking at to make it hopefully through the top 3, but hey, Cârnatul ăsta din FaZe care făcea ăla cu pe sub hanorac. About Mela a lot when looking at FaZe. Seems like the other squad members have been kind of performing better around him, around Mela a lot more, so really happy with their performance. But looking at the leaderboards before we moved away from that on the rankings, even I8 went out pretty damn early this game. They were in contention for top 3, so it did not happen for them. Un singur punct de IBNRX! The overall ranking, IWNRX by 1 point? Yes! Actually 2 points, right? Because tiebreaker. Păi oricum, chiar dacă eram la egalitate cu IVNRX, aveam noi 2 win-uri. Și de ăsta se departajează prima oară. De win-uri, după de placement, aveam și mai mare placement decât ei, așa că la revedere! Congratulations already to Navi, TJB and Nigma Galaxy. We will be seeing them over in London for the PMGC 2024 Grand Bravo, bă! The way they've been playing Hot Jukes, I hope they can maintain Bravo, that for bă, the ce grand finals, emoții, bă, because these guys literally have a shot at the trophy this time around. But IWNRX, Falcons,
IA really good. Ne-am tot ținut după TJB, bă, toată ziua ne-am ținut după ei. These guys, sure, they might not Au avut noroc, qualify fraierii. through this group into the grand Mai te finals. muți, ba da, mă mut! We're going into survival stage. They're going to be Mă duc de mă duc în Bali, în alea, în Bangkok, în alea pe acolo. They can go the entire way. Yeah, Team KSO are going to make it all the Team way KSO și ei there calificați, as boys. well to the survival Giro ăștia nu meritau. stage. N-au jucat nimic, frate, n-am văzut nimic. N-au văzut nimic, n-am văzut nimic să din partea Giroi. I think Jur. that if Furia would have won that game, it would have been enough. Yeah. They had a good start. Doi români în finală PMGC, baby! Doi români! În finală PMGC! Dar nu vrei Stevu pe bune, bă! Da, mai echilibrată grupa asta, sincer, da! Au jucat toate, bă, parcă... Au jucat toate, bă! We said it, Jukes, that they had some potential, maybe some lesser results in the second half, but it was enough to make it to the survival stage, and I hope they can take some learnings from Group Red. Da, așa e, spuneam că Navi nu prinde top 11, dar aparent... Incredibil cum au jucat. Respect. And look at the MVP, of course, it's gotta be T-Wolf, right, Jason? Exo și Redox în finală, yes! Carrying his team in that final Erangel that we did see. I mean, he's been MVP when it's come to EMEA so MVP-ul many zilei, times. Zolf. Very deserving when it comes to this group as well. Just crazy. Meritat. And yet his team didn't make Meritat, it in the top three. băieți. I think that's a real testament to how well he's played over the course of these 4 days. For me, it's undeniable that you would say in the past the best players in Turkey, maybe you would say, would be the side of Hamsici, Kalsi, even Silas back in the day. It's undeniable now, Jason. Meritat, the best player in Turkey is Z-Wolf. This guy is a menace locally, he's a menace globally, and he is the guy that literally could be taking home the MVP title for 2024 PMGC. That is how good of a performance this guy had. Oh, not to mention, you can see our assist as well. Kane going to be his teammate, going to be the ultimate duo with the Z-Wolf here, with the PUBG Mobile X Venom. The last care a fost, mă, dar cred că o să dea MVP-ul săptămânii, nu? Even picked up the game, well, now you know. You get experience unique. Exo este invitat că este țara gazdă. Exo împreună cu echipa lui sunt din UK, iar finala se ține în UK. Și este țara gazdă, este echipă invitată. Guild. Even those airdrops and get yourself an MG3 and of course launch yourself with slingshot like moves. You should gear up and harness Venom's power in PUBG Mobile. De finala 6-8 decembrie, băieți. Mâine e să fân Cupa Mondială pe țări, pe naționalități. România acolo în cele mai bune 16 naționalități la PUBG Mobile. Destul de important e să fă din punctul meu de vedere. Destul de important e să fă din punctul meu de vedere. I'm going. I've got my C reserves already. Oh boy. And there you I'll go. tell you one thing. MVP You know what? of the week. Z-Wolf MVP. MVP-ul săptămânii, mă? This survival stage is gonna suck for these teams, dude, because it's gonna be absolutely stacked. Mie mi se părea sincer, cel puțin astăzi, IVNRX-ul merita mai mult decât TGB-ul să se califice. Look at the teams we had already from Group Yellow. You had Xavier, Vampire, you had Bigatron Knight, you had Loops, you have Major Pride who just popped off, Mir and Sejong with the insane center play, and now you got these teams. You got IWNRX, you got Falcons, you got FaZe, you got... I mean... Bro. Bro. Who's making it? I don't know, but it's going to be tough. That's the real group of death, is the survival stage. TEDEREU, Overlaid, Arabau, Green to come in as well, which will be happening Lawrence și Cristian. Thursday, I was going to say, basically next week, with a plethora of insane teams as well to kind of match up. Da, și Survivor Stage o să fie... Who have been a massive surprise this year. Survivor Stage o să fie crazy rău cu IVNRX, cu Tiamba, cu FaZe, cu Falcons. Are very curious about, I would say, considering how strong South Korea has been so far in PMGC. Yeah, especially excited to see Osal, Favian, especially playing those two guys that have been just top tier star players of the South Korean region, and I think they're going to take, you know, a page out of the book of DRX and Miramar. Da, chiar de X Vampire pe partea alaltă, cu Bigetron, cu Loops. Mamă, da, chiar am și uitat pe aia de pe partea cealaltă. De pe grupa galbenă. Survival-ul e peste 2 săptămâni. Săptămâna viitoare e grupa verde, la care nu ne uităm. Săptămâna cealaltă e Survival Stage cu Last Chance-ul, 4 zile. Și apoi săptămâna cealaltă. As far as top 3 goes, I mean, it's got to be IWNRX, without a doubt. I mean, these guys, I mean, Z-Wolf tried to put this team on his back. It was a clutch day for them too. They got that chicken dinner that they've been needing so desperately. They were playing so consistent, and I think it just came down to that. They weren't able to put another chicken dinner on the board, and I think that's what made them come up short. But man, like,
This team is so impressive. I'm so proud. Nu mai lanțul la cadouri, nu mai poți să mai pun de la alertă pe lanț avantul discret. So disappointed and upset. But you know what? The survival stage is coming around, and honestly, these guys gotta get to work because E cadou pe altceva. Again, right? That survival stage is going to be absolutely brutal. What about you, Max? Se care Navi? Nu știu ce e naționalitatea aia, sincer. Mă știu că nu știu ce stai la Navi. Spuneți voi ce stai la Navi, că nu știu. Așa e să fă mâine la 6. Mâine la 6 seara. Chiar nu știu. Tunisia? Au, Tunisia, aparent. Wow. Tunisia. Portughezi. Dacă comanda vine când ajunge luni sau marți, Kevin. E posibil să mai întârzi acum, curierii sunt foarte ocupați cu Black Friday și toate nebunile. Dă seama câte colete au curierii să sparți de comenzi și de colete. Germania! Oh, Germania! Oh, bă, wow, incredibil, bă. Incredibil, boys. With Nigma Galaxy as they get themselves into the finals. Mâine e să fu, da? Uite-l pe Raul, cash. Ladies and gentlemen, we have our 3 teams that are going to be going to the London's Grand Finals from Group Red. It's going to be none other than Navi, TJB, and Nigma Galaxy. And I have Raul right here with me. What does it feel like to finally go back to the Grand Finals? It feels unbelievable, man. I thought at the end, like when we died, we were out of top 3. But thanks to God, we were in top 3 still. And I'm really happy. It was the hardest 4 days of my career, probably. This group was a really tough challenge for us. I didn't expect it to be this hard, but it was really hard playing the game. E bun pe Costa, mă. Thank God, e bun pe Costa, rău de tot. Deci să fu luni, marți, miercuri. Inshallah. And for Peko, if you can actually go in the mic real quick. Peko, this is going to be your first PMGC Grand Finals. How are you feeling? E bun rău pe Costa, bă. Nu știu. I'm feeling great. I mean, 3 months before, me and Raouf had to make a new team and everything, and look at us now. We're just standing, going to London, and yeah, just like nothing. I can't really describe my feelings right now. It's just insane. I'm happy to se poate exprima că e incredibil că s-au calificat, că de-alea. Proving your haters wrong, and that's something that I've finally been wanting you guys to be able to say. Now, going into London, right? Let's move away from that emotion that you currently have. What are your expectations going into London? I know you mentioned you want to be able to win it. How would you achieve that? My expectations for London, I feel like we will compete for the championship for sure. I've been waiting 2 years for this, man. Like since 2 years, been trying to qualify and go back and have another shot since we got top 3 last time. And yeah, I'm gonna do my best, whatever it takes to win this next global championship. And I have to ask this, Raouf. What do you think is going to be your toughest challenge in regards to teams when you get to the Grand Finals? I know that there's currently only 4, but just give us an idea of what the toughest teams will be. The top teams, I don't know. Whoever makes it to London is going to be a tough challenge because it's so hard, man. Like to qualify from these group stage from 48 teams and make it in the top 16 itself. So, yeah, I expect every team to be like a really good challenge for us and to compete with. Shukran, Habibi. Hopefully you guys get to the top because it's going to be amazing. With that said, though, as I mentioned, the top 3 teams from Group Red merge banda pe engleză, n-am ce zice. Back to you guys. Man, zici că e de la din America să mor. Zici că e așa, man. Nice, bravo. Chat! Acum! Momentul adevărului! Momentul pentru care s-a așteptat de mult timp! Ce se întâmplă cu contul ăsta de PUBG Mobile? Oare a ajuns contul ăsta de PUBG la omul care trebuie? Ce face cu contul ăsta de PUBG Mobile? Mânca și gura voastră. Răspunsul este așa, boys. Stai așa un pic să scoatem și astea. Un moment. Așa, să scoatem textele, să nu se mai vadă textele și imaginile alea. Imaginea. Așa, mă. Știți voi că ieri... Stai să deschidem și documentul ăla cu extragerea, mai bine. Așa, știți voi că ieri am extras primul om care a zis așa: Bă, nu vreau contul, că eu mă joc Call of Duty Mobile. Nu prea îmi doresc contul. Dă-i și tu la altcineva.
Bun, și a zis, bun, dacă nu-ți dorești contul, așa cu așa, nu e nicio problemă, extrage pe următorul. Practic, noi când am extras ieri, stai să mă uit și pe live, că nu mai știu exact. Stai să mă uit pe live, să vedem exact care e numărul. Așa cu așa. Vreau să mă uit pe live, TEDEREU, tombolă, ia să vedem. Găsește? Găsit. Așa. Bun. Și eu ieri am extras numărul ăsta, 1481. Știți, băieți, că l-am extras ieri pe live, 1481 ăsta. Care, practic, era un om din documentul ăla. Unde e documentul? Aici. Era 1481. Stai să mergem până la 1481. Biletul 1481 unde e? Bam. Aici, la P. A avut omul o comandă de... cu două bilete și noi am zis, bă, era din Dolce, exact, omul ăla din Dolce, pe Cica. Și i-am zis, bă, numărul ăla de telefon nu-l mai avea, adică nu puteam să-l sun, nu puteam să-i scriu pe WhatsApp, nu puteam nimic. L-am găsit pe Facebook, i-am scris pe Facebook, dar nu mi-a răspuns. L-am găsit pe TikTok, i-am dat și comentariu pe TikTok, i-am dat și mesaj pe TikTok, dar nu mi-a răspuns atunci, în momentul ăla. Iar apoi i-am dat și mail. Deci erau 4 variante pe care am putut să-l contactăm pe omul ăsta. Ideea e că n-a răspuns era atunci în orele alea și n-a răspuns nici până m-am culcat ieri. Și am zis, bă, cred că e posibil, eu când am programat live-ul pe YouTube aseară, am zis, bă, e posibil ca omul să nu se uite în mesaje, dar a avut 24 ore timp la dispoziție să răspund. Adică, practic, până acum, până la ora 5-6, practic, se făceau 24 de ore. De dimineață m-am trezit alea, m-am pregătit de live și fix înainte cu 10 minute de live, mă sună și pot să-și arăt asta unde e telefonul meu. Stați așa, băieți. Dar nu știu unde pot să văd. Uite așa. Stai că vă arăt. Stai să dăm pe full screen. Pe full screen. Așa. Live-ul rămâne salvat și pe YouTube. Dacă vrei să vă uitați mai târziu pe YouTube, nu e nicio problemă. Ăsta i-am scris omului. Da? I-am scris salutare. Am încercat ieri să-l sunăm, uite, la 7:12. Mamă, cât suipat pe telefon. Și pe urmă, nu știu dacă pot să văd eu, mi-a scris el, uite, la 12:54, fix înainte de live, mâncava și asta cu 5 minute înainte de live, m-a sunat, da? M-a sunat și am vorbit cu el la telefon 4:42. În astea 4:42, el mi-a spus că mă știe, că știa de tombolă și toate nebunile astea, gen știa toată povestea. Știa toată povestea de tombolă și tot. Ideea e că eu i-am zis, bă, nu vorbim la telefon acum toate. Sunt aici. Salut pe Cica, salut. Și am zis, bă, nu vorbim la telefon acum toate nebunile, vorbim când sunt live, ca să audă toată lumea pe live totul, ca să fie totul, cum să zic eu, să fie totul transparent, să nu ne ascundem cu nimic, practic, știi? Omul a zis că ne urmărește, dar hai să-l sunăm să vedem ce zice, boys, ok? Așa. După cum se vede, pe el îl sunăm, da? Ca să nu credeți voi că vorbim noi cu altcineva. Uite, dăm aici. Da? Hai. Să vedem ce zice. Salut, Tede. Salut, mă auzi? Da, eu te aud. Foarte bine. Deci, hai că am zis că te sun eu după 5 și că ți-am zis că te sun după 5, ca să fim pe live aici, să toată lumea să audă că, uite, vorbesc cu tine, că tu ești fix omul care ai comandat. Nu mai știu, ce ți-ai comandat de pe TEDEREU? Telecomandă pentru telefon. Ok, controller din ăla pentru telefon, nu? Sau? Da, butoanele. Aha. Tot pentru telefon. Două mânuși și un cooler. Ok. Deci ți-ai comandat mai multe, practic. Mă, știu, Cătălin, că te-au contactat mai mulți băieți, că te-au mai găsit alți băieți care, știu că mi-ai zis tu când am vorbit la telefon că, cum îi spune, să închisul live-ul, că se aude dublu, practic. Și știu că mi-ai zis tu că te-au găsit niște băieți care ți-au spus, bă, vezi că te caută TEDEREU să-ți dea contul, nu? Sau ceva de genul ăsta, nu mai știu care a fost povestea. Da. Deci, tu practic vrei contul, nu? Adică e câștig... Merge numărul mare, eu vorbesc cu el pe Facebook. Eu nu
știu cum să facem, cum să zic eu, că nu Cum se face transferul? Cum se face transferul de cont sau ce anume? Da. Păi eu am conectările alea acolo cu Facebook, cu Twitter, cu toate nebuniile și o să le scot eu, adică o să mai doresc câteva zile până scot eu una dintre conectări, ca să poți să-ți bagi tu Facebook-ul tău sau un Twitter sau ceva. Oricum te ajutăm noi, nu e nicio problemă. Da. Te ajutăm noi. Nu prea-ți venea să crezi când am vorbit de dimineață, nu? De cont. Nici nu venea să cred că pentru faptul că e să fiu al doilea sau al treilea, nu mai țin minte că am adormit. Al treilea erai la... Care să ajungă să câștige contul tău. Băi, chiar mă bucur. Și știu că tu știai de cont, de tombolă și de toate astea, știai de tombolă cu contul, nu? Știam că venise prima dată mesaj cu numărul cu 1481. Da, exact. Pe ăla mi se pare că fix ăsta a fost câștigător, 1481. Da. Și nu, eu am zis, păi din atâția aici mă nimeresc eu tocmai din dolci. N-are nimic. Câștig PUBG-ul lui TEDEREU. N-are nimic. Ai fost norocos, ce să... Au fost doi care în față n-au vrut, a fost al treilea cu noroc. A fost norocul tău. Băi, bun, ca să fie finalizat tot și toată nebunia, ce faci cu contul? Nici eu nu știu deocamdată o să-l păstrez, nu știu, nu o să cred, o să-l păstrez pe al tău și o să-l închid pe al meu. Am înțeles, că știi că după ce o să ai contul meu, practic toată lumea o să-ți dea mesaje, să ți-l cumpere, să alea, dar ce-ți recomand eu e să... Doar dacă te-ai vedea cu omul față în față, maxim să faci asta, pentru că pe internet... Da, asta vreau să te întreb pe tine, dacă aș vrea ca așa pe internet, mi-e frică să-l dau. Da, că pe internet cam toată lumea încearcă să îți cumpere cont, dar sunt multiple metode prin care poate să ți-l ciordească, știi? Să zic așa. Da, în timp ce ascultam live-ul tău, eu jucam PUBG. Ok. Și jucam cu niște băieți care i-am eu aici așa ca prieteni. Și au levelurile mari și skin-urile și mai multe nebuni. Eu joc de un an de zile, că n-am știut că e așa de răime, așa pe el. Da, înțeleg. Și eu cu timpul mi-a intrat și acum de dimineața joc, seara joc, poate când am timp, poate joc și toată ziua. Deci ești fan înrăit PUBG. Da. Numai că nu... Până mi-ai dat drumul și eu, nu joc eu ca cum... Dar nu trebuie, că până la urmă nu trebuie să știi să joci extraordinar sau trebuie să-ți placă ție acolo, să te distrezi, să te simți tu bine când te joci. Nu trebuie să fii cel mai bun. Tocmai că e altceva, că te joci cu prietenii, îți faci noi prieteni. Așa e. Bun, Cătălin, contul va merge la tine, felicitări pentru cont, dar în continuare zic, ai grijă la oamenii care te vor contacta, pentru că ți-au văzut numele și probabil te vor contacta și după ID, oricum, că știu ID-ul și te vor căuta și de-astea. Da. Oricum, deja au început. Păi deja au început, evident că au început deja să te caute să tot. E contul tău, mai departe... Faci tu ce crezi tu cu el, dar zic că pe internet sunt multiple metode prin care să te fure la cont și e un cont care chiar e foarte, foarte valoros. Tocmai aia e. Și dacă ți-aș da o întrebare. Ia spune. Cât ar ajunge contul tău? Mă, nu știu, eu cred că am băgat undeva la vreo 20.000 de euro în el, însă acum... Da, însă acum nu știu, poate că mai valorează câteva mii sau nu știu, habar nu am. Nu știu exact, nu prea mai sunt în temă. Nu cred că o să-l dau, că dacă s-au băgat atâția, nu s-au băgat așa de mult și poate e ceva mai ridicat, e ceva mai wow.
față de ce joc eu. Sunt foarte multe skin-uri vechi acolo, nu? Sunt multe rare. Ai cu ce să joci. Tocmai aia zic. Tocmai. Cum e decizia ta ce vrei să faci cu el mai departe? Ăsta a fost, e norocul tău. Ce pot să zic? Deocamdată o să rămâie al meu. Oricum îl caut după ID acolo să văd dacă e al tău și tot. Ai și name card acolo, poți să schimbi numele, toate, îți faci toate nebunile. Clanul o să-l punem pe alt nume, că e clanul comunității, practic. Și... Da. Că am văzut acolo că ți-au scris că ce faci cu clanul. Da, exact. Uite mă că se uită, știe, urmărește. Da, așa e. O să-l mut eu pe un alt cont. Pe un alt cont pe care l-am eu. Mulți care te mai urmăresc, care joc eu cu ei și cred că au jucat cu tine în clanuri și ei tot în clanuri mari, cu skin-uri, cu... Nu știu cum să zic eu, cu MVP-ul mai mare. Da, cu cadă din ăla mai mare, da. Da, care fac ei live-uri. O zis că nu o să fie contul lui al mare. O să-ți dau un cont care... Da, au crezut că dau țeabă cu el, că fac manevră cu el. Da, au zis că nu cred ei că o să dai tu contul al bun pentru la o tombolă așa oricare. Păi nimeni n-a crezut, adică au fost puțini care... Au fost puțini care au crezut, dar până la urmă uite că se întâmplă. Și tu ai câștigat cont. Da. Și ei au zis că nu cred, o să fie un fake. Da, păi așa credeau mulți. Și eu le-am spus, măi, tocmai de asta am și ieșit, că eu joc, unul priveam live-ul și unul joc. Și în timpul ăla ei ziceau tot timpul, le-am spus, bă băieți, eu o să ies că mă sună TD și aia, că ei nu le venea să creadă că eu o să câștig contul, că n-are cum. Și după aia au zis un băiat care a urmărit și el mai înainte, că urmărea live-ul tău cu meciurile și cu ăștia, pe TikTok. Și au zis că da, este, dar nu se știe băiatul în principal, numele și ăștia. Aha. Bun, nu te mai țin, Cătăline, vorbim noi după, îți dau eu conectările și tot când încerc să-mi scot una și și îți explic eu cum să le bagi. Știi? Da. Îți explic eu cum să bagi o conectare de aia pe care să o știi tu, să poți să te conectezi pe cont, cum ar fi. Bun. Mersi mult, Cătălin. Baftă cu contul acolo. O seară frumoasă. Pa. Gata, boys. Ca să fie totul... Ăsta este Pericică Cătălin, omul care a câștigat contul. Om simplu, om care cu siguranță se va bucura de cont. E treaba lui ce face după. Nu pot eu să am nicio putere, niciun efect asupra lui ce va face cu contul. Dacă vrea să-l vândă, dacă vrea să-l păstreze, face exact ceea ce dorește el cu el. Chiar nu pot să zic, bă, îl dă, nu-l dă, sau de-astea, știi? Adică e strict treaba lui și, evident, noi, după ce dăm contul ăsta, o să ne jucăm pe un alt cont, nu ne lăsăm de joc, nu ne lăsăm de PUBG, nu-mi închid live-urile, nu nebunii de-astea, doar am vrut să facem o tombolă cu contul ăsta, am simțit eu așa că e o oportunitate bună să dăm contul ăsta și o tombolă în care, uite, cumpărai ceva de 100 de lei și câștigi un cont care e super fărălos. Probabil că multă lume n-a crezut, evident că n-a crezut și de-astea, dar uite că se întâmplă și că contul ăsta îl dăm deja, adică e dat. Da, așa, să ne mutăm pe partea cealaltă, așa, și acum cealaltă întrebarea este în felul următor, boys. Cum scot conectarea? Care e conectarea pe care pot să o scot cel mai repede? Bă, e treaba lui ce face, e treaba lui a câștigat, e treaba lui ce face cu contul. Știi ce zic? Adică n-ai cum să-i spui omului, bă, nu-l vinde sau asta. I-am spus doar să nu-l vândă pe internet, pentru că sunt multiple. Sunt multiple metode prin care poate să-i fure. Trebuie să le facem în afara live-ului, mă? Adică barabașile vrei să furi contul, nu?
Cred că cu numărul ar fi cel mai rapid. Dar vedem noi, în caz de mai durează câteva zile, mai jucăm câteva zile până când se scoate o conectare și după îi dăm contul Cătălin, se bucure de el, se joace. N-are sens acum să spuneți că, vai, domne, nu știu ce, nu are treabă cu jocul, că nu știu ce. Bă, omul e simplu, frate. Sunt mulți oameni care mă urmăresc pe live-ul ăsta și nu știu să joace extraordinar. Și nici nu trebuie să știi să joci extraordinar. Cu tichetă îl transfer mai repede. Omul era simplu, se joacă cu prietenul lui când are timp, omul e matur, are 2 copii, adică nu trebuie să fii cel mai pro jucător. Așa se face. A avut el șansa lui, am dat, am făcut extragere, ați văzut și voi, random.org, e meritul lui. Cum să zic eu, așa a fost, ăsta a fost norocul lui. Dacă primii 2 au zis că nu, că nu-l vrem, că alea, ok. Eu l-am dat de câte ori. A avut omul tichet simplu. Bă, a avut omul o comandă de 100 de lei și probabil poate mai avut alta, nu știu, o să mai caut eu să văd dacă a mai avut altă comandă în afară de asta, că a zis că și-a luat mai mult deja, că și-a luat și culori și de-alea. Cred că și-o fi luat mai multe, probabil, și a avut mai multe bilete, dar nu acolo. Și-o fi dat o comandă de 100 de lei și pe o altă comandă mai târziu. Și biletele, dacă erau 1481, 1482 la comanda asta de 100 de lei, următoarea probabil putea să fie și 2500 a lui, nu știu, sau ceva. Că, practic, biletele erau în rândul de cum ai comandat, știi? Salut, Deiule, salut! Dar deci că un nou cont secundar, bă, nu cred că am conectările acum, Marcule, dar când o să am contul, oricum, pe ăla o să mă joc pentru început. Am deja unul secundar, dar cu skin-ul de alea super vechi, ne juca pe el de sezonul 4-5. E vechi. E vechi contul, nu s-a mai băgat nimic pe el, nu avem glaciare, nu avem nimic de alea aici, nebun. Nu sunt multe nebunii. Mi-a venit și pe comanda cu un cooler pe 3 și bă, nu știu de V8 forță. Păi, bombă, mă, pe 3 ora și V8-urile sunt amândouă topuleanu, ești nebun? Nu, și poate să-l vândă, poate să facă ce vrea el, mă, cu el. Mâine, chat, din ce am înțeles, avem sezon nou, avem event nou. Avem event nou și pe lângă avem event nou, avem și ISF, Cupa Mondială ISF pe naționalități. România joacă acolo de la ora 6. De la ora 6 ne uităm la ISF, iar după continuăm live-ul cu nou event, mâncava-și gura voastră. Și mâine, dacă rezolv cu o conectare în seara asta, îi dau și contul seara asta și mâine ne jucăm pe contul secundar. Dacă nu, ne mai jucăm și mâine pe... Ne mai jucăm și mâine pe ăsta, pe contul ăsta și până iese vreo conectare. Știi ce zic? Boys, nu mai stau pe live. Vă pup dulce, aveți grijă de corpurile voastre și ne vedem mâine seară de la ora 6 seara. Pui număr la cont, am deja număr, am deja mail, am deja Twitter, Facebook, toate nebunile, le-am pe toate. Știi ce zic? Vă pup dulce, boys, aveți grijă de voi, vă mulțumesc frumos pentru prezență, 350.000 de tapuri, avem acolo 547 de like-uri. Vă pup dulce, boys, mâine să vedem exact ce face România acolo în Cupa Mondială cu un roster nou, Overlaid, Arabau, Lawrence și Cristian versus cele mai bune 15 naționalități. Cred că o să fie derby mare, Roy, tu ești de bun. Vă pupa, boys! O seară sex, vă doresc în continuare!